entrance. But Twist has no ability to... Oh, excuse me. Knife out. Knife out. You crazy. You crazy, Madden. You're lucky to be alive, but Twist is trapped. Rain wins one battle, not the second, and that's Snappy to get his fourth. That's an important round, right? They burned 2 timeouts. They've lost quite a few rounds on the row. But to get it back like that, yeah, you have to respect it. 6-2. And Snappy really having a round. Yeah, I mean, good. Oh, that's a great transition. We didn't get to see that live, but good follow-up on a Kerrigan after the boost in towards door. 4-round lead. Ents trying to cut into it. Double up setup. Snappy's got one. Sunpias with the other. Classic Molotov, almost mandatory to throw that one at this point in time. Oh, and the aggression down the connector. Quick trade, though, as Kerrigan will make up for it. Yeah, but Sunpias got forced away by the Molotov. He wanted to be in support of Nerds, but the Flames actually keep him at bay. 1-for-1 trade for FaZe isn't bad in that situation. Twist has gone down, but Kerrigan's able to recover. One up in bathrooms. Snappy has the other up over at Sandbags. D-How on that long position. He's going to win the fight against Rain. That's huge. Sunpias just looking away. I don't even know why. Did he think someone had already got ball past? Surely just unscope at the very least. Saw Kerrigan cross, and I mean, I guess it's a 50-50 in that situation of whether he's going to be pressing up around you or what. But man, that one hurts because that actually forces a rotation from the B bomb site. Madden slides over towards A, which means Rops can just eram pe mult, cer scuze, am mai este un altă, da. Abia am ajuns acasă, de-aia nu vorbesc. Abia am ajuns acasă, am dat drumul live, am postat și eu anunțuri acum. Nici nu apreciați că am început mai devreme, ești nebun. Când vreodată mai începe un live așa mai devreme. Is surely dead right here. He actually wins the fight against Robs. I don't even know how. That seems like an unbelievable risk. Madden continuing to take it out Kerrigan. This is a little bit sloppy from FaZe. There's no reason this needs to be a 1 versus 2 here. But you said it earlier, Brokey. Ce-am ratat? Ce s-a întâmplat astăzi? Care au fost rezultatele? Dați un pic să vedem runda asta, măcar o pierde Brokey. Bă, am fost plecat, băi, de Dimi, m-am trezit la, mă rog, m-am trezit la 10, am condus ca nebunul până acum 3 ore am stat în trafic. Deci de la 10 până acum 3 ore doar am stat în trafic și restul de o oră și așa l-am folosit. Un camel puternic pentru Nip. Păi e bine dacă bat Nip, că avem la pick mission. Bravo, bă, Nip, bă! Mamă, 11-4, 11-4. Bravo, bă, Nip, bă, excelent. Excelent, Nip. Let's go, Nip. Dar văd că au început meciurile mai devreme, asta înseamnă că și Gamerlegion cum au să încep mai devreme. Bine, nu că m-aș plânge, sincer, că eu sper să înceapă mai devreme, că astăzi, deși e major, joacă și echipa aia mare, Real Madrid. Ce să mai zicem? Au cangurii 2-1, păi da, au bătut pe Mongols, dar sunt morți oricum Greyhound de aia. O să fie easy. O să fie easy pentru echipele noastre. Zic că este pick MMO dacă bate lichid astăzi. N-am fost la salat, nu, am fost la probe la costum. Am fost la iTalk că în weekend duminică e o nuntă și a trebuit să dau să probez un costum și după am fost la un control la dermatolog. O zi în care mai mult am mers cu mașina decât am stat. Greyhound cu Mongols a fost direct match de freeze? N-am văzut, mă. Case team când la major? Ce, echipa lui Casemiro? E și ale, mă, echipa lui Casemiro, ce e? Mare greșeală să pui Nip 3-0, n-am pus Nip 3-0, nu. I-am că trec mai departe. I-am pus pe Pain la 3-0, dar apare pe Pain trebuie să pun că trec mai departe, că uite, au făcut 2-1 Pain. Ăsta e picul meu. 3-0 Pain, 0-3 Fluxo, FaZe G2, Nip, Montens, MOUZ, Team Liquid avansează. Eu zic că sunt ok până acum, adică aici e meci de 2-0, cine bate aici se califică. Deci una dintre ENS sau FaZe trec mai departe. Dacă G2 bate pe Apex și ce ar trebui, trec 2 mai departe. Dacă Fluxo face 0-3, după asta, poziția de asta ar trebui să avem 3 picuri, ceea ce e tank. Ceea ce e tank rău de tot. Ar fi lux după lume. Nearly takes the head off of Rain. But Nerds needs to make sure he stays wide. He needs to almost challenge and swing and die, because now it's an awkward spray for D-Hub, but Sunpias in support and the USP add on top, obliterate the long position, and it's Twist now to try and pick up the pieces. Rops finds one on Sunpias, D-Hub has an easy cleanup, and all of a sudden a 2-on-2.
What a wild round so far. The ball making its way in, being running at the moment on Twist. Robs is up close, holding the back. He's got the AK, and he's going to take down Snappy. Important kill. Madden, he won the last round in a powerful display, but this one might be even more tricky. He's got a little time here. We can walk into it. Sees the timing and taking down Twist Robs. He should know where he is. He was just on this side. Yeah, he's going to edge it out. He definitely knows now behind the truck. And Madden just lightning focus at the moment. He wants to take the swing. He's trying to jiggle out the shot, and he can't do it. Robs will take him down. A little bit of revenge for the last one. Încercat să facă un white pick aici, dar n-a mers. Dar n-a mers. They'll pick it up on the phase side. Really nicely done from Robs as well. He never even considered Ce zici, mă, de acolo? Te-ai subt la Major? Ce expresie asta, băiatul meu? Pain joacă cu Kangurii, de 100% se califică dacă nu-i bat Kangurii. Pare rău, bă, că i-am scos pe Pain aia, da, e. Dar să, bă, ce s-a întâmplat? Monte ce au făcut azi? Te pup cu acolo, ce zici? Monte ce au făcut azi? Au pierdut Monte cu forze, nu... Mamă, de-au cu 6 forze. Vedeți, m-am luat eu după voi cu Monte, bă, să moară Jana. Lasă, că oricum e să piche, mă. M-am luat eu după voi cu Monte ăștia, de morți, ești nebun. You want more out of him. This is a really good map to have the AWP and a lot of wide open spaces to put that to use. Oh, the timing for. Bă, vreți să ne uităm la G2? Ziceți că dacă vreți să ne uităm la G2, dacă vreți. Up close is Twist. Flashes around the corner and Diha just emptying the entire magazine of that FAMAS into the thin air. Bă, adevărat, aveți dreptate, mă. Ești, aveți dreptate. Aici e bine oricine câștigă, ești nebun. Aveți dreptate, să mor. Păi și de ce nu ziceți, mă, băieții mei? Aveți dreptate să mor, că aici e bine oricine câștigă la face cu G2. Aici trebuie să bată G2, ești nebun, și aparent e derby, a? E derby sau ce se întâmplă aici? 8-7 Apex. Da, aveți dreptate, mă, chat, ne uităm la G2. Aveți dreptate, oricum în pauza, adică genul se termine meciul ăsta și probabil cât e pauza la meciul ăsta puteți să uită la meciul următor și tot așa, dar aveți dreptate că e mai important aici. You are right, aveți dreptate, da, că acolo gen cine câștigă, pana mea. Aici e important să bată G2. Ai început mai devreme? Da, am început mai devreme pentru că am ajuns mai devreme acasă și începuse deja meciul și am să dăm drumul, adică am început ambele meciuri. Bine, mie îmi convine că încep mai repede meciurile, sper să fie 2-0 amândouă și următoarele, ca să pot să mă uit și la Real diseară cu City. Că dacă durează, bine, de fapt, oricum mai devreme, adică la maxim 7 cred că încep, că nu o să țină best of 3-urile astea mai mult de 4 ore, deci la maxim 7 eu zic că încep meciurile și dacă încep la 7 eu zic că se termină până la 10. Maxim pierd un pic din prima repriză la Real cu City. Dar vreau să mă uit și la Real cu City. Ce ești, mă, colacule? Ai să vin skin-urile alea? Te pup, Dani, mea, ce faci? Ce vezi la Real? Cum adică ce văd la Real? Un mare meci. Te pup, vă pup, băieți, vă pup. Bine ați venit, vă mulțumesc frumos pentru like-uri, pentru că sunteți aici. Avem meci Mihai astăzi. Hai să punem că a rămas la giveaway-ul. GAMERLEGION versus MOUZ după acest BO3. Match decisiv pentru IME. The Samurai battles onwards against the Apex Predator, and right now it's split down the middle 8-7. Păi început să darea când 2 zile, după mai scos mai scade 100, după ce m-am înțeles că am înțeles. Băiat calma, ține-le, mă, că nu o să pierzi la skin-uri, ține-le, că sunt în creștere skin-urile. Man, they've got some tricks up their sleeve, don't they? And I hope that applies to this second half as well. 3 plus Haaland, sper să dea cu stângul dreptul cum a dat. Bă, dar ce fac G2 ăștia? De ce sunt atât fericiți că îi conduc Apex ăștia? Bă, jucați-vă ca lumea, nu mai suferiți, ești de bun că e pick-em-ul meu în joc. Mă rog, al tuturor, dar... Știu că joacă Sprout asta, dar nu se uităm la ei. Am acces, mi se pare, la cupa la care joacă, dar nu ne uităm la ea. E Major-ul. În ce joacă? În SL Challenger, am acces la SL Challenger, dar nu ne uităm la... O să joace Mihai în același timp. Nu se pune problema să ne uităm la Sprout. O să ne uităm mai departe după Major la scurt, că o să mai joace în cupa asta, zic eu. E grupa asta? Nu, e lower bracket. Pana mea. Dacă pierd azi e sal. Nu e meci ușor azi, dar eu zic că ar trebui să-i bată pe ăștia. Hai că bine că au 5 la 4 ăștia. Post-plant. Let's go, G2! Cine-i care aici? Iar chiar Monesi, 13 bărbați, 12 JKS, Nico 10, 9 Hunter, Hoxie 5 cu 10, logic.
dealt with. First man falls. They try to reinforce the E groasă, line mâncați. towards main, but that leaves m0NESY in a very uncomfortable angle out on an island. His teammates have dealt with Connector, and that gives G2 a lot more freedom in this 3v2 to pick and choose their battles. They're not getting sandwiched anymore, and so they will Let's focus go all their G2. attention back towards main. Let's go They lock in G2. the pistol, and it's HOOXY to make it happen. Te pup, pui. Yeah, and Hunter's been really Vezi solid. care vreo șansă, Mihai, Wins those astăzi? post-farm fights Frate, as well, se right? poate, He's ești been a very bun. difficult Ce role pot să fac down pentru in un dark cake? on the B bomb site, playing those Am smoke auzit fade tot ce timings. am calculat, dau time But TV. not to just lose B, and he would not really be able to get more Prea than prost. one in his round. La cât vă strângeți, mă? Able to shut down his pistol, TV de seară. level the playing field. Că s-ar putea să ajung și eu, că pare că se joacă mai repede meciurile, adică toate meciurile au început mai repede. No foresight. Vrei un 2-1 pe ei au jucat cu Mongol, să mă, ce vrei. I-au bătut pe forțe și Flash for B. au pierdut la 0 cu Apex și au jucat cu Mongol. Eu nu înțeleg cum reușesc Greyhound ăștia din Asia să evite toate echipele bune, mi se pare absolut ireal. Oricum nu se califică Greyhound, la 2-1 o să pice cu echipă bună 100%. They've had no problem doing, with the exception of that third round. Hei, de... Aha, să mă... Bă, Andule... Înțeleg ce vrei să zici, la luptă pe Kixan. Now that should be it. That's pretty much the end of the line here. Nico comes in, and so he's going to be like... Tibi e singurul om care spamează singur pe emoji. Aba, nu spamează și băieții înainte, scuze. Faci dai și mâine, da. Mamă, e derby, la 10 îmi rupe gura dentistul, după mă duc la sală și după... După vin să facem live, o să fie derby. Mâine sunt doar best of 3-uri, cred. Yeah, I mean, you don't need it, right? You don't need it by any means. Still, quote-unquote bonus. 2 Galils, Mac 10. Play with your speed. Îi dărâmă pe Real City. Limit test a little. E greu, mă, e greu, sincer. Salutare, Matei, salutare. Criminal Tiberiu, hai să ne exagerăm un pic. We have a double main for Apex in A. Alexander n-are încă 4 ani, mai are nevoie de 5 luni. În septembrie, cum se pare că face? Septembrie, atunci când s-a băgat membru, parcă. Mai, iunie, iulie, august, septembrie, da, 5 luni. În septembrie face 4 ani. Ce faci, Nico? Excelent. 2 la 2. Haide mă, luați și voi runda asta. Hai mă, G2, mă, că sunt Apex, mă, să mor eu, sunt Apex, i-au bătut și Proud. Unde e Discordul, că nu vă-l descrie? Este în descriere. 5-0 bate City. Orice rezultat la care nu e la diferență de 2 goluri e bine primit, chiar și o înfrângere la un gol. E rușinoasă, dar e sănătoasă, ești nebun. Deci să-i cocușeze vreun 2-3-4-0. Oi, lo. That's the way the A1S, that's the way the M4 goes. Yeah, we've seen a lot of orgs this tournament. Ești bine la 3 ani și o lună? Da. Îmi primești pe mine în clan, te aștept. Te aștept. Mâine, bă, mâine cred că o să ne jucăm și în clan, sincer. Cred că o să avem timp să ne jucăm și în clan. Ai văzut că și-a anunțat Shox de tragere expected from Shox. N-am văzut. Bă, n-am văzut azi, m-am trezit, am fost plecat toată ziua, m-am întors acasă. Am dat drumul direct drumul la live. Eu sunt pe live de ieri, practic, că aseară doar m-am pus în pat, m-am trezit, am condus și m-am întors înapoi. Bine, m-ar ajuta foarte mult dacă dați și voi niște like-uri, să nu mai țip la voi un pic așa, dacă vreți și voi să dați niște like-uri, adevărat, dacă tot intrați aici zi de zi, seară de seară, noapte de noapte, major de major, lăsați și voi un like așa de la voi. Cu tine m-am culcat, cu tine m-am trezit. Aia zic, bă, stai mă, că am un cafea aici, ia să o beau și eu. Astăzi am luat cea mai mare țeapă din viața mea. Eram între programări și m-am zis cu Alexandra, hai să mâncăm repede ceva la Mac, că n-aveam timp să mergem să mâncăm în altă parte și zic ceva așa, să vină repede, să zi bine. Și n-am găsit nicio parcare pe la Victorie și am parcat într-o parcare, se numește parcare rapidă. Vă zic pentru toți cei care sunteți în București să nu parcați niciodată acolo. Ați pomenit odată, deci nu m-am uitat cât costă, am zis bă cât poate să fie, 10 lei ora, 15 lei ora. Zic că ei, n-aveam unde efectiv să parchez. N-aveam unde să parchez, auziți, parcare rapidă, 15 lei, 10 minute, am înnebunit când am văzut că am stat. Nu. Sau 10 lei 15 minute. Nu, 10 lei 15 minute. Am plătit 30 de lei. Am plătit 30 de lei, ești de bun pe jumătate de oră. Sau cât am stat, mai mult de jumătate de oră, cred. 15 lei 15 minute, 10 lei 15 minute. Bă, nu știu, ceva rău de tot oricum.
Da, probabil 15. Bă, mâncați-vă gura voastră. Cum e posibil, mă, așa ceva? Uite ce le atrage el ăsta. Mamă, ce țeacă când am văzut, dar nu m-am uitat că pana mea eram în grabă, am zis, mănânc cât poate să fie parcarea în gândul meu, că știu că maxim e 15 lei pe oră, știi, gen, zic că ai o oră, na, ce să faci, măcar găsești loc de parcare și nu ți-o zgârie cineva, nu ți-o ridică, nu ți-o alea în gândul meu, știi? Zic că asta este, na, suntem într-o țară civilizată europeană, plătim parcare, chiar dacă repară mașina după fiecare drum în București, că sare tabla de pe ea. Mă rog, trecem peste acest aspect. Ce șanse, e bun. Hai, bine, mă duceam la McDrive și mâncam în mașină, să știi, e bun. De banii am mâncam, să mor. Și am mare țeapă. Bine, nu mai parchez niciodată acolo, îți dai seama. Următoarea dată când mă duc, parchez în fața la parcare să blochez accesul. Te pup, mersi de un gifted. Și dacă dați like, primiți gifted, să știți. Haide, muniți, haide, copile. Hai, copile. Bravo, copile. Aia zic, hai mă, că au început bine G2 pe teorie, e bine până acum, zic că bine. Când se lansează Pokémon-urile, la 10 stage, vine. Bă, lasă-mă, mă, că încă sunt cumpărat, ești nebun. Doamne, 30 de lei pe 30 de minute. Doamne, ferește, mă. Doamne, câte lucruri puteam să fac cu banii aia. One or two moments in there where it looked like Apex could have got something going. There was that push all the way through long out of Jacob that netted them the opener. Ca să scățați acțiunea de 5 euro pe un alt termen de 3 zile. Ba da, mă, bă, am thumbnail-ul de ieri, mă, dar am uitat să-l pun, chiar n-am avut timp. Am thumbnail-ul de ieri, oricum nu plătesc per thumbnail, plătesc pe lună pe băiatul ăla, deci că fac thumbnail-ul sau că nu, eu oricum nu plătesc. Mi-a făcut el thumbnail, azi nu i-am mai cerut, că m-am trezit și am urcat direct pe mașină, ia să le-mi frumos thumbnail-ul de ieri, că nici m-am uitat. Dacă e frumos să schimb acum aia. Ai, mamă, e GAMERLEGION versus Complexity, dar hai să zic să-mi schimbe și mie echipele. Salut! Păi și Locul versus MOUZ. Uite ce sensibil ați avut, bă, mă, Răjeana, am mai pus să las un thumbnail 3 zile că vă luați de mine, gata, mă-l pun pe ăsta, na. Da, e ăla de ieri, na. Uite. E bine? Dacă modifică băiatul ăsta, îl pun pe ăsta de azi. Ăla e Gangner, au toate skin-urile, mă, la Major toți închiriază skin-uri de la trader. Ne-am parcat eu parcare de asta rapidă pe Buzei, să nu parcați niciodată acolo. Te pup, Mihai Scânteie, mersi frumos de follow. Te pup, toate bune, să spun foarte bine. Foarte bine. M-am trezit de Dimi, totul bine, ești nebun. Azi e o zi mai scurtă, avem doar 2 best of 3-uri și unul oricum nu l-am prins de la început. Suntem live doar de 17 minute. Cât e în partea la ta? La Face cu ENS nu interesează sincer că... Bine, de fapt, eu sper să bată ENS, că Face după bat mai... Adică am mai mare încredere că bat Face orice altă echipă decât ENS. Eu sper să-i bată ENS pe Face. Ca să stăm liniștiți, că dacă bate ENS, 100% se califică și Face. Dacă bat și G2 și pierd și Flux sau 4 picuri, legere. E japcă totală parcarea de pe Buzești. N-am știut, mă, e prima oară când am parcat azi. 96 pentru Face? Da, da, Face Tero pe harta lor, da. Ce mașină ai? Un Audi 2013, pe carte e fabricat în 2012. Da, mă, Monesi, mă, știe el one-man-urile. Vezi că am plinit 10 anișori mașina mea, ești de bun, lăma ei. În 2 ani, în 4 ani fabuletinul. Am un Audi A40 și an, dar a fost 10.000 break. Cred că tot zi astea mea, mă, că alea break sunt un pic mai ieftine, știi? Dacă i-am dat 12.000 pe aia și zici că a ta e 10.000, care mea oricum cred că e vreo 11.000 acum. Deci aia e, cred că pe acolo, să știi. Cred că tot 2013, 2014 acolo. Mai în 4 ani? Nu, mi-au un Logan 9 anul ăsta. Mai rău să cumpăr acum pasul, bro, pierzi șansa de a face Diamond Coin, adică ai pierdut-o deja, o să faci maxim gold și pierzi un token teoretic pe care ai putea să-l iei dacă nimerești alea. Cum consideri tu, na? Mamă, ce le faci, Nauk?
The highlight reel is rolling. Here it is. Oh, out with another. That could have been a fourth, but it just falls shy of finding. Oh, no cover. Logan, glumesc sau nu? Watching. Hooksy comes in a little later, but he can't win the round anymore. E bunul Loganul pentru începători. Foarte bun. Și ca mașină de familie, e o mașină bună. Oh, that's a massive mistake for Hooksy. He goes back to watch flank, but he can watch flank from the site and still cover JKS. All he needs to do essentially is die. Mersi frumos de follow, Missy, Bogdan, mă, vă pup, băieți. Nesquik. Bă, token-urile puteți să le luați oricând, puteți să le luați inclusiv și acum, că cred că s-au jucat cam toate hărțile la majorul ăsta. S-a jucat acum și Overpass, uite, la Face Coins. Deci, pana mea, puteți să luați de unde vreți, adică n-are treabă. Chiar e bun Logan, mă. Ești un pic în urmă? O fi rămas stream-ul ăsta în urmă, ea. N-a câștigat nimeni nimic, ieri astăzi e meci decisiv, e best of 3 de eliminare cu MOUZ. Bă, pana mea, sincer, i-ați făcut ieri noob, i-ați făcut alea, dar dacă stai să te gândești că și Liquid și cu MOUZ sunt la 0-2, parcă nu mai sunt așa de slabi GAMERLEGION, nu? Aia este sistemul. Gata, nu mai suntem în urmă acum. Mirage ca novice merge să iei, da. To be careful because they know what the big problem is on Apex right now. Bro, Logan e o mașină bună de familie, e bun. Vezi că Duster mi se pare tank sau Morjana. Da, tare, Duster luat anul trecut. E tank. Se duce cu el la pește alea, e betonici de bun la cap. Garanție 5 ani de zile stă pe spate. Nu-i trebuie lui lux, figuri, fițe, de-astea, opțiuni. Are toate opțiunile minime să nu facă pale alea. E perfectă mașina aceea. Dar nu vreau să intru în discuția asta despre mașini sau ceva, că voi considerați oricând că e mai bună o mașină la mâna a doua decât o mașină nouă pentru o persoană care nu vrea să plătească întreținere la mașină. Și atunci voi să știți că mai vezi la un BMW sau altceva. Da, trebuie să realizați că pentru unii mașina nu e un motiv pentru a se lăuda. Cealaltă acolo 2 din 3 unde? Unde mă 2 din 3? Nu văd nimic pe ecran. La ce? La Challenger Stage 2-0 acolo îți arată recordul pe care l-are echipa. Vezi că e groasă aici, nebun, că rămân fără bani ăștia. Putea să le arundați niște. Hai, copile, hai. Dacă era simplu, l-a arundat aici. I really, you've got to give Nork credit for the display that he's showing right now, for the performance he is giving us, 22 and 12. He is the top performing player in the server. And it's taken, kind of being pushed. Iar e ca rămâneți un pic așa, da. Bă, e greu oricum, mă rog, e bine că au plantat aici, da. E greu meciul ăsta. Bine, e și picul lui Apex, Sanubis, da. Mă, nu, mă. I don't even want to say that was a mistake for G2. I'm sure they had an idea behind it, but I thought they were going to use the mid split to actually go temple and fake out that A hit. Sure, they had players trapped in A main, and I guess Apex did get way more kills than G2 were ready to concede in that position. Let's go G2! Let's go G2! Boys, dacă vă rog eu frumos facem și noi o minune să facem 1000 de like-uri în 22 de minute, ar însemna să mai dea 300 de persoane like din cele 1300 de oameni, dintre cele 1300 de persoane care se uită acum. Dacă vreți voi așa, adică nu vă oblig, dar m-ar ajuta și pe mine că am intrat și mai târziu pe live și pe alea și pe alea. Vă pop, te pop, Rare, și mi-ai venit. Hai bă, G2, bă, nu faceți manevră la pick-em ăsta. Cum să vă bată Apex, că nebunesc. Câte predicții corecte trebuie pentru Diamond? Trebuie să nimerești 5 din 9 la Challenge Stage și la Legend Stage. Și după care trebuie să nimerești 2 sferturi de finală, o semifinală și cine câștigă major. E greu să faci Diamond. Adică e greu că trebuie să nimerești echipa care câștigă plus încă un sfert, practic. Ăștia care nu dați like oricum sunteți de aia puturoși care stați pe canapea, băgați-mi voi acum ceva, poftă mare să aveți să vă fie de bine. Și nu e bine deloc. Nu e bine deloc. I mean, it's got to be Nork sided by now. It has to be. Yeah, surely. I mean, Modesty. Ooh, that's 6 ago. Okay. Standard molly. Nork goes for more.
Na mă, m-ați făcut pitros, na. Ia vedeți. Ia vedeți că avem thumbnail nou, ești nebun, nu mai suferiți. N-am aprozare pentru tine, am pus thumbnail-ul ăsta. Nu chiar, uite, de exemplu, eu sunt la muncă. Bă, să aveți spor dacă mă urmăriți de la muncă. Înseamnă că aveți un job lejer dacă puteți să vă uitați la stream-ul ăsta de la muncă. Vă pup. Spor să aveți la treabă. Să treacă. Știi cum e 3, 4, 7. O pauză de țigară, te mai duci să-ți iei niște apă. A trecut ziua de muncă. Nu e bine deloc ce se întâmplă aici. Te-ai schimbat mult, acum ai cafeaua livrată la ușă, moving up in the world? Da, îți dai seama aici, bun. Că am fost și-a cumpărat-o aici, de bun, măcar de era livrată la ușă. Și eu la muncă și-a până dimineața la 8, păi da, mă, ce tură e? Ce tură ai de aici, muncești de la 4 la 8? Că nu cred că e... Ce muncești tu? Muncești 16 ore pe zi? Tu la muncă și aștept de la 14:00 stream-ul ăsta? Îmi pare rău, băi, dar am fost plecat, că aș fi făcut de la primele meciuri. Bine, nu știu dacă făceam de la prima serie de meciuri, dar mergea și un nip cu OG. Dar n-am apucat să ne uităm. Nu e bine deloc ce se întâmplă aici. Hai mă, G2, mă! Hai, băieți! Nicolino asta, zic, Nicoco, cum avea el. S-a pierdut rândul ăsta. Ești Dumnezeu jocului, Nico! Bravo, bă, copile, bă! Adică nu e chiar copil. A fost și grăsuț o perioadă, dar... Mamă, ce rundă ce rundă le ia, bă, Nico ăsta, bă, să moară Jana, Doamne ajută! Vezi că dacă nu la Nico runda asta a plecat harta, mâncați-și. De la 12-12 zic cocoșeau Apex, ești așa? 13-14? Bravo, băi, Nico, băi. Uite, au dat băi 1000 de like-uri pentru play-ul ăsta. Și le-a tras Nico runda asta, mare ace, ești nebuneute. Bam. Trage și lui ăsta și după și dați-le seama că trebuie să vină din bază ăsta, auzi. And there's the Hooksy Howl back again. And now it's like your worst nightmares are coming true, man. Like, you know, we touched on how good Monacy's been. The fact that everyone else has looked lights out. It was Nico quiet on day one, but în mașina de așteptat 2 ore după mama, deci stăm împreună pe live. Aia zic. Vă pup. Sper că vă merge bine ziua, nu că... Hai, bună ca mea, sigur ești nebun. 24 de ore Jax un pompier? Păi da, mă, dar poate n-ai nicio intervenție. Poate n-ai nicio intervenție, zic și eu, nu știu. Poate e o zi liniștită astăzi și nu ia foc, nimic. Și nici vreo alarmă de asta să te... Ască, ne uităm împreună până la 10, după începerea cu City, o zi productivă. Ce are ziua ta? Am parcat într-o parcare rapidă, am dat 30 de lei pe 30 de minute. Mă simt jecmănit. Mă simt jecmănit. Ai ce mai de treabă cu o șarpe Jax Clan? Bă, pana mea, astăzi nu o să mă apuc să mă joc în clan, dar repet, aveți voi tombolă dacă vă jucați în clan. Deci dacă vă jucați într-un lobby din clan care e full stack runda asta, intrați într-o tombolă în care puteți câștiga 5 cuțite. Trebuie doar să jucați un singur meci. Eu o să mă uit la toată lumea la care s-a jucat un singur meci în clan. Măcar un meci, de fapt, nu neapărat un meci. Măcar un meci așa. Și o să intrați într-o tombolă cu 5 cuțite. Deci, pana, pe lângă premiile de $1000, pe lângă 100.000 de faceit points, adică aveți o grămadă de premii în clan acolo. Vă găsiți și prieteni care să vă jucați. Mi-au plătit 50 de lei la în Cluj și am plecat cu mașina murdară. Bă, bravo, bă, G2, bă. Excelent. Ce se rămână? E un G-Shock de la alb. Casio, G-Shock alb. Dacă vreți clanul aveți în descriere sau scrieți în exclamare clan. Meciul până când? Toată luna trebuie să jucați meciul, toată luna. Toată luna. Trebuie să jucați oricând. Pana mea, uite, astăzi de exemplu meciul este mai devreme, poate aveți timp să jucați un meci sau... Dacă la un moment dat vă plictisiți, puteți să dați un meci în clan. Cât mai e scorul la face chat? Cum stai cu pichemul? Dacă astăzi bat G2 și pierd fluxo cu lichid, ceea ce ar trebui să se întâmple, suntem bine rău de tot. Uite, vă dă Alexandru Voicu acolo pe chat. 14-6, mamă, îi cocoșează.
Up against Cocoșează 14, FaZe. you're putting everything on the line. A couple of Famises around the saved AWP and M4. That's all they're able to muster. And so, you know, we didn't really get E bine, e 2 picuri. E bine, bine. involved there. He was relegated to the save very early on. This has to be his Uite și tu, FaZe, care se califică la last chance, cumva trec 3-0. Incredibil. Da, mă, nu e nicio surpriză că fac FaZe sau G2-3-0. Ideea e că e riscant. La câte surprize sunt în general la Major, e riscant. Nu are sens să riști. Și îi pui că trec mai departe. Că dacă treceau 3-1... Doamne, n-ai cum să ai 7 picuri până acum, că nu s-au jucat, nu s-au decis 7 echipe care să fie eliminate sau să treacă mai departe. Oi! The collateral for Nork, and down in the 1v1, Justin Savage versus Kixan. He's grabbed the bomb, looking for the plant, looking at the heavens. Kixan doesn't move in. move Zis, JKS îl cheamă Justin Savage. Parcă, sau? Over to JKS. And a little bit of breathing room in the site. He picks and chooses his battles, and he finds Kixan rooting through the connector. Apex now know that the curtains have been called on this map. There shouldn't be a chance for them moving forward. G2 JK e cel mai bun cangur. Haide, măi, băieți, măi. Look to win Anubis. Dar de Mongol se ia sunt slab, mă, sunt slab de Mongol se ia. Chiar sunt slab. A fost super surprinzător că i-au bătut pe GAMERLEGION, dar asta este. N-ai ce să faci. Gândiți-vă cum s-a simțit anul trecut la Major când i-au bătut GAMERLEGION pe Vitality, cum cred că a nebunit toată lumea. Asta este, na. They are broke, Famises and aggro with nothing to lose. The gun not out in time. Nork dies after a dink. It will be traded. There's still more questions in this round. Stiko in the smoke. Ooh, spotted. And falling off gets caught as well. Ai, că e Nico, moară Nico pe toți acum. He's ready to end this map in style. 3 kills on a plate. Da, mă, Nico, mă, na, bravo, harta lor, hai că pe Inferno n-au nicio șansă Apex ăștia, că-s morți. Locked in their opponent's pick. Traded. Snappy's able to find the angle. Leaves Brokey on an island for the moment as Rops shifts over in a position in support. Mihai joacă cu mouse, voi, se scrie pe ecran. Trebuie să termine best of... Nu știu exact pe ce stream joacă, dar trebuie să termine best of 3-urile astea. Joace. Cred că termină și FaZe aici. Man, Brokey's gonna watch back this demo and think, my god, I could have been dead easily walking through the smoke and classic AUG coming out from Carrigan. One of the few players that still uses it. Why does the AUG have no crosshair? It really creeps me out. You don't need it. You don't. It really messes with my brain. Twist waiting for a timing on the boost. Bomb's going to get tapped and actually don't even go for it whatsoever. They're going to go back in the mid round just after the plant comes in. When does he want to peek? D-Hub playing a dangerous game. Boxed in. Beautiful headshot, but no idea it's coming. And now they know the position of Nerds. 3-on-1. They bait the low HP player. Nerds a little bit more. Le-a dar Nerds, nu cred. Nu cred! Kerrigan, but no dice. Nerds delivers and Ents get 2 in a row. Oh my god, he's locked in. There's no way out. You're absolutely right. They knew where he was. And they still just all run into it. That is an absolutely sick performance. That should get the team fired up. That's the kind of play that makes you think, okay, you know what? They might be really far ahead, but let's bring this one all the way back. Beautiful stuff. We called him out, Jason. You have to take some of the credit, I think. Yeah. Pe streamul B joacă GAMERLEGION? Păi s-ar putea ca... Deci dacă G2 îi bat 2-0 pe ăștia... Dacă G2 îi bat 2-0 pe ăștia, s-ar putea ca GAMERLEGION cu MOUZ să înceapă mult mai repede. Adică să înceapă la 5:30, cam așa. Deci s-ar putea să înceapă mai repede meciul. Vedem. Dacă G2 bat 2-0, începe mai repede GAMERLEGION. Rob's gonna get one kill return on Diha. Sometimes it's just a Mac 10. It's not necessarily the end of the world if he goes down here, but nu înțeleg cum poate juca așa aproape de monitor. Te obișnuiești, mă, plus că gândește că are mii de ore. Adică au mii de ore. Și eu mă jucam la un moment dat destul de aproape de monitor și mi-am dat seama că nu e foarte bine, că long term nu puteam să, adică mă mai durea capul sau ceva și mi-am creat o distanță de asta. Am un mod prin care tot timpul mă joc la aceeași distanță, mențin mâinile la maxim, cum ar veni, și stai să scot asta ca să mă văd mai mult. Deci întind mâinile la maxim
Și gen mâna asta, monitorul trebuie să-mi vină mereu în palmă aici, știi? Când am mâna întinsă trebuie să vină mereu monitorul în palmă. Și când întind mâinile drept așa, îmi dau seama mereu distanța la care trebuie să fiu. Că altfel n-am... altfel joci mereu la distanță diferită și se simte jocul diferit. Așa, știu că am luat monitorul așa în mână, l-am pus acolo, întind mâinile cum ar veni la maxim și gata. Nu mai e nicio pauză de o oră acum. Ieri a fost pauză de o oră pentru că a trebuit să se tragă alea la sort sau ceva. Și oricum n-a fost o oră, mi se pare, dar azi nu mai e nicio pauză. Că deja se știu toate meciurile. Acum se trag meciurile la final de zi, nu mai e pauză. Adică, pana mea, vă recomand și vouă dacă vreți să faceți asta. Mi se pare că vă protejați ochii. Pune calitatea? Este calitatea. Uite. E calitatea. Seara la meci ești pregătit de bully? Yes. Yes, să simt că e și a bully real, nu știu de ce simt asta. Vă pup, băieți, vă mulțumesc frumos pentru 1000 de like-uri, de treabă. Și dacă ți scurtează mâinile ce faci, de obicei nu te mai joci counter dacă ai mâinile scurtate, nu mai contează. Deci au ăștia două perechi de căști, alea verzi pe care le rupți, sunt căști tineri de gaming. Cred că sunt Razer alea, sincer, nu știu. Și alea mari sunt pentru microfon și te și antifonează. Bine, aici n-ai nevoie neapărat de antifonare, că e liniște în zona unde joacă ei. Dacă nu-ți fie pe scenă, o să fie nevoie de antifonare. Dacă bate GAMERLEGION se întâmplă, rămân în concurs. O să mă uit după meciul ăsta să văd ce traseu au, dacă îi bat pe MOUZ. Dar cred că poate să vadă băieții și să-mi zică. Ne uităm pe simulatorul ăla și vedem cu cine pică dacă e. Gen, dacă îi bat pe MOUZ, s-ar putea să pice cu lichid la 1-2. La 1-2 ar putea să pice cu lichid. Că Mongol sau 1-2 n-au cum să mai pice cu ei. Complexity cred că au și ei 1-2, n-au cum să mai pice cu ei. Monte. Vezi pe chat la membrii postate SL? Adică pe Discord? Nerds is waiting for some teammates to give a little bit of an inch here. And Kerrigan, it seems like is holding that smoke for a defensive one if there is a B execute. He's feeling that coming, so him and Twist are going to play double pit. Kerrigan would bounce the smoke off the wall, right? Mongol se joacă bine că sunt chinezi, ești nebun. Yeah, but the flashes you can throw from the T side are so efficient. Am Alex, mi-ai trimis clip pe Facebook. Tare, da. Tare, da. N-ai ce să faci, noi. Cel mai greu pick-em-ul ăsta. Bă, dacă jur de... Sunt foarte curios. O să mă uit după meci la pick-em-ul original pe care l-am făcut. Sunt foarte curios dacă nu modificam pick-em-ul. Dacă ieșea pick-em-ul, ești de bun. Bă, sper să-i bată pe Fluxo. Să-i bată, nu mă interesează dacă îi bat 2-0. Ar trebui să-i bată 2-0 Fluxo. I-au luat 7 runde în 8, 2 meciuri, dar nu se știe. And just the fact that there's not a whole lot of full execute, there's not a whole lot of utility spent. It's just the one flashbang, and then all of a sudden contact is there. Neither Twist or Kerrigan was ready for it. So 10th round for ENTS. Legend Stage începe sâmbătă. Sâmbătă ne uităm la toate meciurile. Duminică o să ne uităm de dimineață până pe la 6 așa, mă gândesc. După care o să mergem la o nuntă, deci nu o să putem să ne uităm toată ziua. După care continuăm. Luni, marți, miercuri era o zi de pauză și după care o să avem câte 2 best of 3 în fiecare zi. Câte 2 best of 3 în fiecare zi. O să avem joi 2 sferturi, vineri 2 sferturi, sâmbătă 2 semifinale și duminică finala. E și Comic-Con weekendul următor. O să fie 2 săptămâni pline rău de tot. Dar mereu e așa luna mai, nu știu, mereu se nimerește să fie și Major și Comic-Con și toate alea. Te pup, Iorus Gagea 23, te pup, hai Mihai, Doamne ajută să bată meciul următor. Dacă bate G2-2-0 începe mai repede Mihai, începe la maxim 5 jumate, zic eu, sau 6 cel, dar oricum cu o oră jumate mai devreme decât trebuia să înceapă. Doar să bată G2-2-0, dar zic că poate să bată pe Apex 2-0. Auzi și ei aud în căștile alea in-ear, da? Da, nu. Bă, nu e mare, nu se aude rău, să știți, adică nu te gândi că se aude, nu vă gândiți că se aude rău. Se aude un pic diferit, dar sunt obișnuiți, îți dai seama că la toate concursurile se joacă cu setup-ul ăsta așa. Plus că toate firmele astea de gaming periculoase, toate au făcut căști de astea in-ear de gaming acum, deci nu mai sunt, na. Înainte aveai, adică căștile alea normale, dar se audă basul mai bine sau în altele sau ceva, astea sunt făcute special să audă bine pași și toate astea.
they can remain a little bit more aggressive. Să avem mâncat de acasă la Comic Con, că știi cum e pizza aia? Ce ai, mă? Pizza gamer de la Jerry's, scos ardei, scoși ardei de pe pizza gamer și mâncată. Deci să moară jana de nu, la orice Comic Con la care am fost. Asta e, mă, nu mă, la BO3 e doar pizza, mă. La Comic Con, numai la Comic Con vezi că sunt rulotele alea marfă afară. La BO3 am băgat pizza de aia de înturbat. La Comic Con sunt aia de la... Adică sunt multe rulote afară. La Comic Con e bine cu mâncarea. Nu mai știu ce am băgat. Am băgat Burger Van, a fost bun. Am băgat Meatbuster, a fost bun. Am băgat pleșcăvița, era nefăcută. Mare țeacă, aia e. Jerry's Gamer era și la Teamspeak în 2015. Jerry's era și la 1.6, ești de bun pizza aia. Snappy's low on health, and Rops will close it out. A beautiful finish, and it's 15 on the side of FaZe. Yeah, that's a tough situation to work yourself out of if you're ants. Încă două, Darius, încă două. Așa e, asta am zis și eu, dar probabil a intrat mai târziu pe live. Încă două să mai trebuie în afară de asta. Dacă, deci de aici iese una 100%, mai iese și G2, zic eu. Dacă pierd fluxul, deja sunt 3 corecte și după mai trebuie să iasă ori nip, ori depinde ce mi-ai pus tu pe acolo. We've seen him miss a couple of shots, but overall, this has been a fiery game for him. Yeah, he's up to 27 Salut, Castana, tabu. Se poate câștiga coins? Te referi la coins sau la ce te referi? Dacă bate FaZe, GAMERLEGION pică cu Monte, dacă bate ENS, pică cu versus OG, asta dacă GAMERLEGION bate MOUZ. Pana mă, oricum o să aibă traseu greu, că dacă îi bătea pe Mongol să ia cum era cu Greyhound. Era parfumiș de bun, îi bătea pe Greyhound, erau la 2-1, știi cum stăteam pe spate. Asta este, se bată pe MOUZ, se trimită pe MOUZ acasă. Oricum și Liquid sunt la 0-2 și MOUZ sunt la 0-2, nu e o rușine sau ceva, că toată lumea joacă bine acum, toată lumea bate pe toată lumea. Cred că e runda lui FaZe aici, mă. Kerrigan's not seeing anyone, but I mean, he should know as well. That's not confirmation that no one is there. Brokey, the flick is so fast. You would think Sunpass has the upper hand in that particular battle, but didn't turn out that way. Watching Brokey work with this AWP, it's never going to be boring, is it? You know you're in for a wild ride with these. A făcut și Brokey ăsta un pic în short, s-a dus în A, a plecat rotație aici de bun, s-a terminat. G2 cu cine are best of 3 cu Apex, au bătut prima hartă, ne-am uitat la meciul ăla, ne uităm, că aici noi avem ambele echipe la pick-em și oricine bate nu e atât de important, că, na. Lol, ce întâmplă, doamne? But a 2 versus 3 in Rain and Brokey, what do you do here? It looked like Brokey wanted to come through that smoke and jump in back to the bomb site, but that final kill from Madden was just too quick, too convincing for Brokey to make that kind of a play, so they get the safety of the bomb plant. Smokes are up in plume, and the money on FaZe is a little questionable, so I don't know if they'll go for this. O să ajungă iar la prețurile alea foarte sus cutiile, dar mai greu, zic eu. Da, GAMERLEGION au doar best of 3 ori acum pentru că au 2 înfrângeri și toate meciurile sunt decisive pentru ei. O să aibă 2 de eliminare dacă bat și următorul o să fie tot așa, de eliminare sau de calificare. Momentan se bat să supraviețuiască în concurs, nu e de calificare, e de eliminare. GAMERLEGION când joacă scrie pe ecran. Bă, nu joacă, nu mai ziceți la 7:30 că nu se joace la 7:30, o să joace mult mai devreme, că au început toate meciurile mai devreme. Poate să joace, zic eu, la 5:30, cel târziu 6. Joacă mai devreme meciurile, au început meciurile mai devreme. Da, oricum, asta e ultima zi în care au fost best of 1-uri, de acum nu mai sunt best of 1-uri. Ești puțin în urmă? Pana mea, suntem pe 2 camere, rămâne în urmă stream, uite, am dat un pic mai repede. Ai 120 de breakout? Bă, eu zic să mai ții de breakout. Chroma, Wildfire, Phoenix, eu zic să le ții, alea ar trebui să mai crească. Adică el o să mai scadă de fiecare dată când se mai bagă o operațiune, o colecție, o alea, dar long term, pana mea o să mai crească. Mai ales alea breakout, având în vedere că sunt garantate Butterfly, o să fie valoroase alea. De la 2-0 eu zic că Apex fac choc de la 2-0-1. Eu zic că Apex fac choc de la 2-0, nu se califică. Și nici Greyhound nu se califică. Ents have control of playground, they have control of fountain, and they want to head out towards long. So round 27. Oh, I like this. A heavy play towards long. I hope they keep going. They've slowed it down now because they don't want to give it away if someone's close up. A little bit of a jump peek. And they're going to know on either side. Is it worth it? Yeah, the CT's... Bă, băieți, vă mulțumesc pentru 1100 de like-uri, sunteți de treabă rău tot. Swing that one, it's so scary.
even if you flash close, if someone is all the way at the bottom of long, they're not really going to get flashed. Mâine live, da, și mâine și joi. Vineri o să fie o zi de pauză. Pe care continuăm de sâmbătă la Legend Stage. Când intră Navi în acțiune, intră Fnatic în acțiune, intră Furia în acțiune. Vitality. Into the Bridge, unde joacă Volt. Jucător cu dublă naționalitate română și engleză, cred. Naționalitate engleză, da. Tare în 4 la frumos, Rops. Ai, ce rachete a tras Madden. Ia-i Madden, nu pine așa pe piept. Sunpayas, he's been missing for a lot of this. He's got 9 kills so far. The 10th here would be huge, and it is. Taking down Karrigan. Twist on his own. See what he could do. Walks right through, does pick up the Spanish sniper on the other side, and now it's Nerds there. Twist hoping to close it out. Pistols out, but he can't find the headshot. Nerds will keep. Uite aici, dacă avea 25 de gloanțe aici, i lua runda, Rops. I lua runda, Twist, pardon. Ivasc, Baltă, Cosmin, Cătălin, voi cu mersi de follow, vă pup. De ce crezi că GameRlegion nu mai joacă cum am jucat trecută și-au bătut Vitality și G2? Ana mea. Toată lumea joacă bine. Nici vei nu seamănă cu celălalt. Și în același timp sunt mult mai puternice echipele. Adică la majorul ăla mi se pare că echipele, adică G2 erau în reconstrucție, erau la început. Vitality nici nu erau în formă, adică Vitality și G2 de exemplu acum sunt mult mai puternice față de atunci, din punctul meu de vedere, mult mai puternice. Și GameRlegion joacă mai bine, dar în același timp s-au închegat mai multe echipele în punctul ăsta. Chiar 2 secunde că îmi sună telefonul. Pushes through the monster tunnel on the CT side. You could even do it with a smoke that lands in the barrels by the stairs, but just flashing a way through and actually attacking the T's that are waiting out there, I think is such a fun idea. I swear, your favorite ideas in Counter-Strike are all the crazy high-risk plays. Yeah. Yeah. Obviously. Of course they are. It just makes it more interesting, you know? That's really quick to take up the position, not worried about anything at all. Got to be a little bit careful here. Don't want to be giving up the AK. They don't have a lot to work with on the other side. But he's handling that fight so well. Yeah, and that's also, I mean, he probably could have had that fight clean if he stuck to it against Karrigan, but obviously the priority there is staying alive, keeping numbers, keeping the guns in your hands. What a win from Twists under pressure, down to 30 HP. Yeah, 4 versus 4 now. Shuffling away the AK-47s. Make sure that nobody picks them up. Really kind of scary to be doing this in the middle of the match, but you need to. You need to make sure that no one can get that AK. Here we go. It's all good. Karrigan and Twist are rotating over to the A bomb site. Meanwhile, Rain is pushing long. Hasn't turned the corner just yet, but they feel no pressure, so this is a little bit of a gamble just due to the low weaponry, the weaker weaponry. They're going to be at the wrong bomb site. Twist kind of peering down from heaven. How many headshots can you get with the Deagle? Oh, making the jump down. He's so exposed right now. There's one more for Russell. See what he could do. He is known as the Magician, and he nearly had that one too, it looked like. Going to be a little bit of a shot from Roki up on high, and it's a 2 versus 3, but a very hard round to win nonetheless. Maybe not, Roki! He just gets him out of there, and now it's Sunpayas, 1 versus 3. It had to be him on his own to try and keep them in the map. It's all Gata, ChatSorii. A sunat domnul doctor de la dentist. Bravo, băi, Face, băi! Am vorbeam la telefon. Sorry. Mă, ce derby a fost aici, să le-am început în partea cealaltă? Au început băieții, hai băieții! Hai de G2, harta lor aici, ar trebui să-i cocuceze cu bătaia, 11-4 pe Tero. Dați așa că s-a mutat programarea de joi. Oh, that works. Well, Nico's alive. Never even got to see how quick Jacob's capable of firing those things off. He's fired. And so this is the save now. G2, they might have lost that first man. They might have gone 4v5 to open the round, but they don't lose a single player past that point. So the pistol is in the pocket of G2. You know, we're talking about the map and how this is going to be an uphill battle for Apex, to say the very least. Da, păi ne-am uitat la Face din aur, doar am schimbat. Să nu fie 11-4, că e cel mai periculos scor. Let's go, G2!
Oh, wow, you really had to do him like that? Was that the 11-4 îi bage 2, mă, ascultați-mă la mine. Deja s-a schimbat, s-a pus la 18:30 în loc de 19:30. Bă, dacă se termină aici G2, eu zic că începe chiar mai devreme, ești nebun. Am mă G2, mă, faceți și voi un om fericit aici să-ți bată. Am, mă, băieți, mă. Poate și voi aici G2-2-0, că Apex ăștia sunt mogonorți. Morți. De Bob Rayhan, mersi frumos de 3 ronci. Română, Buxi 3 kill-uri. Bă, am omorât și 3 la pistole, nu mai faceți bullying gogoșarilor. Crezi că crește Fracture și Snake? Fracture o să crească cam într-un an de acum încolo, că o să se scoată maxim un an. Mă rog, dacă se bagă operațiunea, da, cam maxim un an mai stă. Dar... Snakebite o să mai țină un pic. Da drumul la brațe Huxi. Meanwhile, over on the other stream, in the 3-0 Tentate, vă mulțumesc. 4-3-0, FaZe have just taken map 1 against ENCE, FaZe's map pick. Redați de Huxi că facea 3 fraguri pe meci, deja le-a făcut pe astea, adevărat. Am un G2, mă, hai că e arta voastră. Bă, dacă îi bat aici, e tank rău de tot, ești bun. E bine rău de tot să nu se încurce cu Apex aici, că este pică mult talent. Este pică mult talent, ce aveți? Cred că îi bat oricum și FaZe 2-0, dacă i-au bătut pe ENCE pe harta lor, cred că îi bat, sau, nu, overpass era harta lui FaZe, nu? Urmează nuke, dar FaZe știu nuke oricum, adică nu m-ar mira să-i bată 2-0 și FaZe. Mai ales că încep pe CT. Cea Revolution abia s-a băgat, o să mai se mențină la prețul ăla, că încă pică drop. Poți uita după live la mesaj pe Insta, poți să-mi dai mesaj pe grupul de Discord, bro. Eu mai am uit la mesaje, dar ultimele mesaje de pe Instagram, ce obțin după live-ul de ieri, a fost... Mi-au dat 2 băieți mesaj și mi-au dat și mail că nu ne dai și nouă cât un skin de măcar 0,50 de cenți, $1, că râd colegii de la școală de mine. Și i-am zis, mișto colegi, dacă râd de tine că n-ai skin-uri, ești nebun. E clar. Ca să vă dați seama, ești nebun. Noi, să moară frații mei de nu... Puneam banii la comun și ne luam o pungă de semințe și o felie de pizza și mâncam toți. Beam steak de la pahar de la 50 de bani cu pâine la 1 leu. Îmi muiam pâinea în suc după școală și eram ce un prieten cu toții și ăștia râd unii de alții că n-au skin-uri, auzi. De Bob Albert, salut Jaxi când joacă Fluxo pe la 6:30, bro, așa. După ce se termină FaZe cu ENCE, la FaZe cu ENCE e 1-0, după ce termină meciul ăla acolo încep, poate să înceapă și mai devreme, pe la 6, așa, depinde cât ține meciul ăla, știi? Da, mă, băieți, mă, aia zic. M-am 5-6 oameni într-un chescuri la liceu, ce naiba, bă, era, nu știu, bă, parcă era maionez, bă, când eram mici, nu știu, acum parcă toată lumea e să se compare unul cu altul, uite ce am eu, uite ce n-are ăla, uite ce n-are ăla, uite ce n-are, în loc fiecare să-și vadă de treaba lui, să se uite la progresul lui. Asta nu mai vine la social media, să mor comparațiile astea care există. Ui, bravo, mă, Justin Savage. Adevărat, au și probleme. Noi nu aveam atâtea probleme, mă, nu asta zic, că noi nu aveam atâtea probleme. Că nu aveam. 3 sferturi din cei de pe live nu știu ce ia suc la tech. Dacă le zic că băiam suc la tech, cred că se refereau că, cred că se gândesc la armă, la tech nouă, ești nebun. Râdeai de băieții cu skin-urile și băiatul de mai s-a dat 25 de lei să pună întrebarea al care răspuns era moca pe internet. Da, mă, dar omul poate a dat 25 de ron să mă susțină pe mine. Uite, și-am mai dat 25 de ron acum. Am pus Fluxo 0-3 și FaZe 3-0. Bă, bravo, felicitări. Mai ales că FaZe la 1-0. Eu zic că o să-ți ia să... Dacă ți-s astea două Albert, 100% mai păcălește 3 de jos, deci piche-mă e ca și ești la tine. Mersi frumos de 50 de ron donați, să rămână. Da, pop, și te aștept cu continuare aici pe live. Că suntem live în fiecare zi, mai puțin vinerea asta, când e pauză între Challenge Stage și Legend Stage și iau și o pauză, că o să facem multe ore de live. Și după care o să mai fie pauză săptămâna viitoare miercuri, că se mută băieții din zona asta de unde stai aici în arena principală de Major. Că o să joace cu spectatori începând cu joia următoare. Dar în rest suntem aici în fiecare zi, puteți să aprindeți clopoțelul. Da, mă, Monesi. Gata, te-ai dus, Kixan.
meant to be the angle where you can, get a pixel of vision and then get off of it, but Monesi nails that shot. Even if Jacob was 100% accurate, he's still dead because he's going to get the dink, right? Ai zis, se simți că jucai fotbal cu Adidas și te se rupeau până ajungi la teren? Țineți un pic ideea. G2 right now making these rounds so convincing by just hitting B and winning it in 2 kills. And now they're going to go full hunting as well because they want to punish. You want to add insult to injury here, right? You've already won the round. You've already done that part of it. So why not make it expensive? Why not take everything away on your journey? Flashing in. Orc is trapped inside of the pit with a rifle covering. Sorry, inside of the site with a rifle covering from the pit. Smoke locks North out of helping his teammates here. Auzim cum o să aveți și voi așa ceva. Direct confiscați, ești nebun. Hai că mă pun un pic full screen acum, că s-a terminat runda. Când o să aveți și voi de ăștia, ne auzim, băieți. Ne auzim, asta înseamnă bogăție, bă, asta era bogăția de când eram mici. Bine, nu țineam foarte mult, că se rupeau, sămoanii ajungeai să joci fotbal, se rupeau până la teren. Dar asta este, nu poți să te speri neapărat pe ei. Tank. Mâncați. Nu-i atinge prea tare că-i rup. E mai rezistența Adidas. M-am jucat fotbal cu ăștia. Eu când merg, nu cred că ați observat asta la mine. Mie nu cred că m-a zis. Nu cred că mi-ați arătat mersul. Eu când merg, mie piciorul îmi pleacă așa cumva ciudat. Pentru că eu am avut o perioadă în care cum era piciorul, călcam doar pe lateralul piciorului. Că mi intrase un plastic prin talpă și mi-a intrat direct în picior. Că talpa aia nu ține nimic. Și mi-a intrat un plastic ăsta așa, direct în picior. Și vreo 2 săptămâni cât am fost bandajat de tata, că nu m-am dus la doctor. Mi-a dat cu rivanol, cu de-alea, vă dați seama cum se făcea acolo, te duceai la doctor. Doamne ferește. Și am mers așa cu piciorul și din cauza la ăștia calc un pic ciudat. Piciorul pică drept așa, dar nu e chiar cel mai corect stil de mers. Bă, da, mie mi se pare că erau proști ăștia, dar erau proști, cum îi zice... Erau proști, cum îi zice, după o perioadă, parcă primele ture de Adidas nu erau așa proaste, așa simt eu, nu știu. Gen, primele ture nu mi se păreau proaste, dar ultimele parcă se făceau să se strice într-o zi, ești nebun. Dar țin minte că am prins niște loturi de-astea de să moară jena, se duceau crampoanele și nu se rupeau. Ca mașinile, îți dai seama, la început nu se stricau, acum se strică toate repede. Te pup, Alvin, mai faci coaching? Bă, mai fac demo review la niște membri de ăștia mai periculoși. Dar coaching one-on-one nu m-am gândit să fac. Nu m-am gândit să fac. Aș putea, dar nu mi s-a părut că e cerere așa, adică îmi cere, cred că un om pan, ceva de genul. Românii sunt prea buni la counter, mă, nu ai nevoie de sfaturi. Ei știu deja de ce nu joacă bine și așa, dar nu-mi practic. Nu, cu 0, Nico, aia zic. Ești boss, merge treaba. Ai prins lotul ăla din Germania? Da, mă, nu știu, am prins o perioadă de... Am prins niște teniști de ăștia. Ăștia oricum sunt noi nouți, mi-a dat un abonat, m-am întâlnit cu el, cred că i-a zis că i-a culat de la cineva care a confiscat de undeva, nu știu de unde i-a prins, dar noi nouți, de bun, și ce credeți? Îmi și vin mărimea, adică sunt 44 și eu por 41 vin perfect. Că mărimile știți cum erau așa, le luai și le probai, nu exista să-ți comanzi să fie toate la fel sau așa. Oxy n-a mai făcut kill de la pistoale? Bă, vedeți, uitați-vă la Oxy tot meciul să vedeți că omul în mare parte are cele mai de căcat poziții, ești nebun. Omul ia informații, se bagă cu ei, să o dea cu ei, adică e primul mereu. Gen, efectiv unde au nevoie să afle ceva, îi dau un flash, se duc și îl trimit pe Oxy la moarte. N-a zis că e și mimul ăla cu, la un moment dat când vorbeau G2 ăștia și voiau să ducă într-un război adevărat și ceva pe el, trimite pe Oxy primul acolo și dacă mai trăiește, venim și noi, cam așa e. Auzi, Oxy primul. Vedeți? What's going on, JKS? Doesn't kill him. Somehow, some way, Glock's out. Deagle's out. He's trying everything. He's out of ammo, bro. He's fired all his bullets. Get out of there. Even Nico gets caught, finally dead. And okay, Apex might be onto something. JKS is the last of the immortal players in this game, and he is brought to his knees as well, so it's just Monesi
Muxi e mereu entry fragger, mă, pentru mă rog, când au set stradă ăsta așa, el e mereu primul care intră. E un fel de taco, cum era la taco la Colzera. Gen chiar are rolul de căcat, o să vedeți. Țin minte că ne-am uitat la un moment dat de râdeam la calificări, parcă la G2, îi băteau G2 pe unii pe Tero, au luat niște runde, făceau comeback de fapt G2 pe Tero pe Mirage și au debusit niște set start astea din bază. Au avut gen un fake cu Huxi care intra la B și restul erau pe A, ceva de genul. Au fost două scheme date la rând pe Tero, n-au ieșit niciuna, în care Huxi intra singur, îi se cărau flash-uri din spate, dar intra singur și restul erau în cealaltă parte. N-ai ce să fie, e greu să-ți faci staturi bune când ești cobai să moară gena. Da, Nico mereu s-a jucat îmbrăcat mai gros, mereu a fost cu anuraci cu de-alea, nu știu exact de ce. Are emoții probabil și când e frig se fac mâinile mai reci. Mereu s-a întâmplat asta la Nico. Stickerele cu unii prea reci, dacă n-ai mai spamat, te rog eu frumos. N-au de ce să se scumpească, nu. Sunt multe pe piață, n-are niciun motiv să se scumpească. Organizația o să existe în continuare, mereu o să există stickere, nu văd de ce s-ar scumpi stickerele cu NIP. Stickerele care sunt foarte scumpe sunt stickere cu organizații care au fost organizații foarte foarte vechi, gen Titan, care nu mai există, iBuy Power. Ce mai sunt? Mai sunt niște astea, parcă niște dignități sociale se mai scumpiseră un pic. Mai erau organizații de-asta. Reason, de-astea care au stickere, dar vechi rău de tot și nu mai există organizațiile. Deci practic nu mai este șansa să apară. Opa, uite până la ăsta. Ei. Bun. Cine a intrat prima acum runda asta? N-aud? Huxi. Up and leave this side of the map. That's how much faith he's got in the rest of the gang actually breaking through this A defense. He just waits here to rub salt in the wound, swings out. Bă, nu cred că au sticare atât de scumpe, parcă, sau poate sunt astea primele care sunt puține. Yeah, Will beat him in the head-to-head, gives him a bit of a spray and everything. Și șanse crezi că are GAMERLEGION să-i bată pe mouse? Nu mai au șansele lor, adică nu e ca și cum gata, îi bat mouse 100% sau ceva. Au șansele lor. Tot ține de ei și deciziile. Ar trebui acum oricum să joace fără presiune, că au 0-2, nu mai nimic de pierdut. For some reason, it feels like JKS has had some of the most impact in this whole series for G2, when m0NESY and Nico have been playing the way they have. Obviously, it's a team effort without a doubt, but JKS încă joacă, mă. Probabil primele sticare ale lor să fie scumpe, dar cum îi spune, ei încă au o echipă. Mă rog, încă sunt activ, probabil și la CS2 o să fie activi. Cuban coming in. We talk legends of the game, and this Polish coach. De ce acum e best of 3 și ieri a fost best of 1 pentru că ambele echipe au deja 2-0 și ăsta este meci de calificare și meciurile de calificare se joacă best of 3, respectiv meciurile de eliminare și meciul lui Mihai de la GAMERLEGION o să fie tot meci meci decisiv, cum ar veni, meci de eliminare și acolo are best of 3. Astăzi a fost ultima zi în care au fost best of 1-uri și au fost best of 1-uri, fiți atenți că e replay. Azi au fost best of 1-uri doar la meciurile astea, uite, la meciurile astea au fost best of 3. La NIP cu OG, Forze cu Monte, Greyhound cu Mongol și Complexity cu Pain, pentru că echipele astea au avut 1 cu 1. Restul de astăzi toate sunt best of 3. Face cu Ens, Apex cu G2 care au 2-0 amândouă și Fluxo cu Liquid și GAMERLEGION cu MOUZ care au 0-2. Stai că o dată și-a pus pe alea, scuze. Eu vezi că i-au luat apese și s-au băgat peste ei, bă. Sticu. Fully committed. Down through dark, and Jacob's even up in the apartments. G2 are relegated to a tiny spot back in the spawn, but JKS will knock a man out. LDLC sticker Katowice 2014, da, ăla e foarte vechi, e 1800 de euro, că e foarte vechi. Cred că mai există și mai nou cu LDLC, de ăla e foarte, foarte vechi. Gândiți-vă că în 2014 erau, cred că, 1 milion de jucători unici pe lună. Acum, sâmbătă trecută, au fost 1,8 milioane de jucători de unici în 24 de ore. Atunci erau 1 milion de jucători unici într-o lună. Vă dați seama ce diferență mare de jucătorie? Adică, au fost foarte puțini atunci. Plus că nu lua lumea sticker, îți dai seama. Erau începuturi în 2014, ce naiba aici de bun.
Cine deschidea cutii de alea? Nu credea nimeni în astea. Has to drop to get that bomb. Nico has provided a bomb, and he has taken another headshot with him. Nothing Nork can do. m0NESY runs through the hallway, and Nork will have to clutch up in the post. Will this head-to-head that has favored Nork so much continue to be in his pocket, or will Nico be the guy to stop it? Scope heard. He's in trouble now. Molly made all of it spells disaster. Where's the orb gone? The orb's just flowing away. Ce bine s-a mișcat m0NESY aici, dați molo, toate alea, s-a poziționat și Nico. But G2 are entrenched. They're tucked in here. S-a urcat pe butoiul ăsta aici pentru că se vede mai bine de sus. Bam, bun. But he had to win it cleanly. Now they know where he is, and m0NESY goes swinging out for his Bun. revenge. 7-1 to G2. Live cu vrem să ce anul trecut, nu. Am fost prost. I do love what Nico does there, right? Like the moment that spot comes in. Nu vreau să vă zic câte iteme am vândut și ce iteme am vândut. Am vândut Paul-ul care costă cât costă acum, am vândut 2 butterfly fade-uri, am vândut butterfly lore. Pana, m-am folosit de banii, adică toți banii am băgat în casă prin ce am mai făcut pe aici, ce am mai reparat, ce am mai cumpărat prin casă și așa, dacă ai de... Why would he move? That's because m0NESY sets up a long plant for Nico. He goes far away. Nu mai zic nimic. And that reposition just Skeleton fade, da, am văzut și skeleton fade. Cu 99% fade. Una de iteme. Care acum valorau dublu. Gangnir. Am văzut Gangniri. Cum poți scoate banii cash din skin-uri? Ai un link în descriere, e un site pe care poți pune itemul la vânzare. Primești ofertă pe skin, faci trade-ul, ți se bagă bani în cont și pe retragi pe casă. Da, nu, am folosit banii. Inițial eu am zis că vând, mi-au mașină de unde, când am văzut ce înseamnă și ce cheltuieli sunt. Asta pe spate. Glock Fade 10 euro, da. Mi-a picat Glock Fade-ul când era 10 euro pe respawn, v-am mai zis. Și am dat trade când la 1-1 cu carambit scorci. Acum Glock Fade-ul e 1500, nu știu cât e. FaZe a făcut 3-0, nu, FaZe au 2-0 și 1-0 în best of 3 acum. Ar putea să facă 3-0, dar trebuie să-i bată pe ENS una din următoarele două hărți. E best of 3 meciul de la 2-0. Am avut acum 3 ani niște cuțite plus haul cu 3500 de euro și acum am calculat erau vreo 16.000 de euro. Bă, bine, știi ce e fair? Că, adică toată lumea calculează că a vândut niște iteme, uite, tu ai vândut itemele la 3500 de euro, dar acum 3 ani de zile cu 3500 de euro poate luai chestii pe care acum le ai cu 6000 de euro, știi ce zic? Că lumea zice că e inflație 30-40%, mie mi pare că inflația e dublă, ești nebun, adică eu compar cât costa, de exemplu, KFC-ul acum 3 ani cu cât costa acum, adică mi se pare că prețurile sunt duble în punctul ăsta. La mâncare, la alimente, la chestii de astea, știi? Și atunci nu e chiar o comparație fair, dar da, într-adevăr, tot au crescut mult de tot. Caut chirie în Cluj 3 luni, dau un Glock Fade Factory New. Mamă, e nebunie în Cluj cu imobiliarele, jur. Da, am auzit și eu, bine, știri, am mai vorbit cu cineva pe acolo, e haos. Acum 4 am tuteam cu 25 de lei, acum la 60 dau 60, da mă, ce ai? Înainte tundea, gen, erau băieți ăștia care tundeau la început la ei în apartamente și așa și tundeau pe 40 de lei, bombă, ești nebun. Și gen, le convenea că făceau profit și așa, acum... Nu mai înțelegi cu oamenii. Dar mă rog, e super understandable, na. Crescut prețul, a crescut. Joacă între ei și tot îi bat. E chiar așa, mă repet, bă. Fuxii ăsta e... A avut 3 cu 0, a făcut 3 cu 6, el se bagă primul și după îi omoară ăștia aici de bun, dar asta e planul lor. Ce ai pățit cu hellcase? Cum adică? Nimic, bro. Aveți giveaway de la hellcase? Stai mă că vă pun giveaway-ul cu skin-uri în prin comment, că ziceți că... M-am uitat la Brazii party ăla și aveți toată lumea are impresia acum că am pățit cu hellcase. Aveți giveaway pe hellcase cu skin-uri de 1100 de dolari, uite aici. Aveți în continuare cod cu bonus, cu tot ce trebuie acolo. Nu s-a dus la nimic. Doar că am avut un concurs în care n-am putut pe ecran, că era partener un alt site de skin-uri și na, nu mi-au dat voie. Dar aici, având în vedere că am cumpărat dreptul de transmisiune, pot să pun eu ce vreau pe ecran.
JKS regains control of the Mă se frică că se poate sparge contul TCS. Dacă nu mă loghez unde nu trebuie, nu văd de ce s-ar întâmpla asta. That's when Hunter comes out swinging. And right now the A site is open to G2. You know, if they keep this up, Dacă se termină la GAMERLEGION până la 8 intri și la separat, nu cred că se termină până la 8. E foarte greu să termină până la 8. Statement win to send them into the legend stage. They're going to go back and commit into this. Problema la separat e că trebuie să intru cu delay 1 minut jumate, sincer, și nu cred că o să mă uit neapărat. From Apex, JL feeds them, and so it's just this eagle on Jacob, and he can't stand the test of time. Cât ai pădit pe dreptul, nu pot să vă zic. Am zis doar că sunt 4 cifre atâta tot, în euro. Nu pot să zic exact, că doar o să vă zic după meci. Oricum vă dați seama voi, zic că ce 4 cifre, că e un range de, e o sumă, da, care poate fi. Și vă zic după meci cât am dat. Ca să nu fie problemă, o să nu fie discuții sau ceva, știi? Dar eu zic că meritați. Și voi merit și eu să mă uit la un major cu camere, să vedem și noi ce se mai întâmplă, să vedem pe jucători. Eu zic că e bine. Avem și replay-uri, și interviuri și tot ce trebuie. Bă, la cum se joacă aici, Mihai, cred că începe la 5 jumate, sincer, maxim. Ce close match, bă? Să fie mare stomp, ești nebun. Să fie mare stomp. Deci e meciul decisiv pentru IME dacă pierde eliminat. Mamă, ce-mi place să iasă G2 la pick. Bă, eu zic că nu se califică Apex, decât dacă prind un noroc așa, o echipă de-asta, gen... Cine a făcut 2-1 acum? Poate se bată pe forze Apex, dacă pică cu forze să se califice și așa, dar e greu altfel. Entry for Hunter. MONOC looks for his. Spar cu bătaia G2. Jacob down bottom mid, so they know Nork's alone at B. G2 with a lot of info. Seco able to escape. It's actually Kixon who gets burnt out. Oh, he goes through. That's a ballsy play for Stico. Making it a play. It's the only way Apex were ever going to win this round. But even then, it's far from guaranteed. Nu dai tricou. Lurk smoke, but they're going to go back to B here. Stai, e... Try and tackle the orb. Hunter has some flashes. E ceva colaborare de asta footshop cu un artist de ăsta nebun, nu știu. A costat 115 lei ăsta. O să-l caut pe footshop să văd dacă îl găsesc. Sau 99 de lei a fost, nu mai știu, ceva de genul. Dar nu e prea fort, s-a decolorat destul de rău. Adică e gen mărci cum ar veni. Nu e... Nork doesn't miss that first opportunity. That's the bomb tumbling away from G2. They've got seconds between them and Nork uprooting the round. HOTSTEPPER will get the kill. Nu știu, HOTSTEPPER. Get this bomb planted, and with a second to spare, he's Te pup, Sebastiano, hai noroc, bine ai venit. G2 get the plant. Stai că vedem după meci ce se întâmplă, că n-am apucat să facem trasee și chestii, că s-a jucat aici, s-au decalat meciurile și când se termină aici ne uităm la celălalt tot așa. N-am avut pauză până acum, nu că mi-ar displăcea asta. Comandare pista bună. În ce oraș ești și pana mea. Depinde, nu știu. Mai de buget, mai fancy, mai... Nork's gonna kill him, and then Hunter's at the back with the bomb, and he can't do anything because Nork can just pick his fights and swing on the tap, and there's not time for Hunter to fake him out. HOTSTEPPER makes Nork kill his teammate, and then he can guarantee a close trade while that AWP is being cocked. That's a really smart play for HOTSTEPPER to make Hunter die first, because Nork has to take that kill. He has no choice. And he knows every shot he fires puts him closer to winning that ridiculous 1v4 on the B site. But G2 don't let it happen. So yeah, HOTSTEPPER, sometimes his aim lets him down, sometimes his sprays aren't very pretty, but that's the kind of heads-up play that an in-game leader needs to make. The right call at the right moment to stop Nork from putting on a show. I think, you know, the goals kind of change for Apex as this rages on. It's become now just about saving face, it feels like. Good damage from Kixano open, but there's the reply, HOTSTEPPER. Not let them bully his teammates. He protects Nico from that mid push. Meci viu și la realizare? No. O să mă văd și eu cu băieții meci. Nico's been given the AWP, he's low on health. Să văd cu băieții meci, nu? I think that is the biggest worry for G2, honestly. After his ace, where he gets the last two with the AWP, back of your mind, you're saying like, nah, now he's got a taste for it again. Nico go kill. Nico okay. Oh,
JL's had a couple of. Oh, mai am ok pe spate meciul ăsta, ești bun, ce aveți? Focusează G2, spike-emurile pe spate. Cordița la Real City. Mă, și e greu mă meci, chiar e greu meci. N-am ce, sper să nu-i bată rău City. Atenție! Ce bine plantează Monesi, ce bine plantezi Monesi. Ce bine plantezi Monesi, ascuns. There's noise complaints. Azi că e din București pe atât doar la pizza. Bă, para mea, mi se pare că la pizza așa nu știu. Cu Jerry mi se pare că nu prea dai greș, dar am ca și de la Trent a fost bun. What happened here, Nico? Did he uncrouch? Nu știu ce pizza de asta am mâncat. Am mâncat și de la Zest. E mai scump așa, dar nu m-a rupt. Nu știu, pana mea. Pizza e pizza. Looks like he's in pain at the end of it. Like, damn, that's another. It's not funny. No once again. 2 minute nu știu dacă am mâncat. Nu comand atât de des pizza, adică... Oh, well, Nico dunks Jacob at top B. And really, this is a beating, Harry. There's no other way to put it. Yeah, good. No, like genuinely good. Sure, this is exactly what I wanted. This is what, you know, I think if you wanted like a really competitive look at the last CSGO major, this is the form that you want G2. This is also not Apex's, you know, go-to. Yeah, exactly. That's why it should be one-sided. Yeah, te-am pe Kika streamer de CSGO. De ce aș face asta? Who have a map not guaranteed in their picks, but in an even game, certainly a favorite in that map. Oh, no, mamă, dar îi bat rău de tot, băieți, vă chemați un pic salvarea, să-i luați pe Apex ăștia că-s morți. Ah, că l-am amuniți pe ăsta scenariul, dar așa mai există o mică șansă. Ce să mai... The flank is too late for Stico. JKS has gotten back behind the bars. Oh, maybe give it a go. Oh, Guardian. Grab the gun, but at what cost? Damage done. They will get out. Nork is now watching over this with the AWP. And so Apex managed to survive with the AK and all intact. Still 12-1. G2 running away with this. They can feel that legend spot, man. They're just 4 rounds away from it. They're looking to make a statement as they go. Might have had a couple of close ones on the first day, but here, no such feat. Taking Apex down on their map pick, a map that Apex is super well versed on, and now we head to like the comfort realm for G2. You can see why they're comfortable on it. Another investment for Apex, but yeah, you can even tell, heard Jacob there. This one hurts. We're going to try and come through with aggression through the apartments, and he will get the better of JKS. Quite the man to find. He tries scoping up with that AWP to hold for the rotate backup balcony, and ends up getting dropped by the second man in the apartments. G2 are going to get weird with the routing. Nico, full blind, is wrecked. And so Jacob flushes him out. G2 are all the way up through spawn, but this is a timing. This is a gap that Apex are aware of. They're cognizant of it, so they're looking this way. Hunter's low on health. As a result, HOTSTEPPER might bear a lot of the responsibility in this 2-on-3. He's gotten rid of Jacob, and he's teed them up for the plant now. 2v2, as the number advantage that Apex once had has been whittled away. Stico and Nork, the men that started this round off with a killer piece to put Apex in this position, have got to finish the job. It was such a nice reposition from Jacob, but just never expecting the ruins wrap around, and Hunter's position is the power one in this post plant. HOTSTEPPER hides out, and they've got to get past Hunter first. He knocks the first, drops off, and now hides at the back of the site. There is no way back in. Nork's got to hit 2 blinders, and they swing him together. Ce se întâmplă, doamne, aici? Ce nu dau surrender, că la 12-1 merge să dai surrender, ești de bun? Mă lupt cu foame, mersi de follow. Denis, Unique, RTD, mersi frumos, Balta, Cosmin, Ivas, cu bă, băieți. Let's go, boys. Bine pe 1500 de like-uri. Let's go, hai să faci 2000 mă, chat, nu mai fiți gogoșari. Knocking Apex back down to a 2-1 game. Apex fans, don't worry yet, folks. They have
3 BO3s, and they've got to win one of them. This is their first. Desperate times, call for auto shotguns. Oh, the chicken! He shot at the chicken, but he still gets away with a kill. The roar is too much for JKS to bear. Flash play at Banana, gonna get traded. On a C, smoked off, or he would have gone. He still will. On 4. Time for G2 to clutch up. Nu le mai urau oamenilor să facă herpes la gură dacă nu dau like, ești nebunit. Ce mai oribil lucru din lume să ai herpes. Terminați cu asta, ești nebun. Chiar asta creativ de pe lunar, Onyx se numesc. Îi găsești la natural sau la computer. Nu Onyx, Infinite se numesc. Infinite Gold sau Infinite Onyx. Rama neagră. La ce colet să dau redeem? Miraj, sfatul meu. Acum nu, voi lua ce vreți. A, nu, e marfă rău să ai herpes, ești nebun, ești șmecher. E marfă. Doamne, ce aș vrea să fac un herpes la gură. Nu mi-a ieșit și 2-3 coșuri. Bă, terminați, mă. Da, băi, 13-2, altceva. 13-2. Băi, stai să ne ducem. Ne uităm oriunde la face cu Ens, da? Că e 13-2 până se face switch-ul, bine? But a very nice round dropping down the vents. Yeah, that snappy plant was so scary. I was even thinking at the time, like, it's a shame Snappy has the bomb, because otherwise he'd probably stick around in vents to stop that kind of a flank, but with no cover whatsoever, that was a bit risky. Ens pull out a good round, all things considered. They're on the board. 1-3. And all of a sudden, right out of the gate, FaZe might stumble into some money issues. Rain, Kerrigan, and Twist with $0 to spend. Nothing built up whatsoever. Yeah, that was a necessary start for Ents. They're not quite done with the job yet if they win this next one, though. You're right. So things start to get real interesting. Rain hoping to catch somebody over the smoke, but he's not able to. That is the slightly să facă Benzema herpes și Andule. Știi cum e? He can look over like that really. Dacă Monte pierdut cu Forze iau sau mai au șanse? Mai au șanse, că a fost best of 1. A pierdut la 1-1, a 1-2, acum nevoie să bată 2 best of 3. S-ar putea să nu mai conteze Monte. Adică s-ar putea să nu mai conteze. Ai. Oh my god, Diha versus Robs in a 1 versus 1 just like that. It was all out mayhem at the floor of the A bomb site. But the bomb is with Robs and he goes to check. Diha's waiting down below. And Ents will win. Hai, o dau înapoi. Hai, mai 1 minut 25, hai că mai vedem o rundă, chat. Mai vedem o rundă aici repede. Hai, să am văzut la următoarea medalie, dar suntem bine rău de tot la pic în momentan. Eu zic că, na, la G2 e deja confirm că e 2-0 aici. Și cred că începe și Mihai mai repede, sincer. Wow. That's real interesting. Adevărat, FaZe chiar și-au revenit bine de la Lashens la... Am zis și asta cu partă, chiar da. Chiar da. Da, pana mea, înseamnă că nu sunt bun, dar... Wow. Oricum asta e harta lui Ens, adică o să fie teribil pentru... S-ar putea să joace Anubis aici. N-aș putea să bag neapărat mâna în foc. Sexy emoji la față. Suntem la păr. Bun. Gata, 26 de secunde începe G2. Hai să vedem aici, 2-0 la G2. Bă, eu zic că se face... Eu zic că se face... Cum îi zice... Se decalează rău de tot meciul lui Mihai. Deci deja e pus, deci trebuia să înceapă la 19:30. Deja e pus la 18:30 și dacă se termină acum, nu văd de ce ar dura mai mult de să înceapă de 5:30. Dacă îi bat acum la 2, la maxim 5:30, cred că începe Mihai. Că n-ar avea sens de ce să se joace mai târziu, nu știu. Nu văd de ce s-ar juca.
G2 looking to become legends at the end Nu, of se this face 2-0 series, în best of and 3, they mă are refer, just se 3 termină în best of rounds 3. Aici mă refer strict la best of 3. După ce se termină meciul ăsta, o să ne uităm pe traseu un pic, să vedem celelalte trasee. Mulțumesc frumos pentru 86 de like-uri, voi sunteți de treabă. Sunteți de treabă. Nu uitați voi să vă jucați un meci la clan cu lobby full luna asta și intrați tot tombolă cu 5 cuțite, bine? Ochelari pentru calculator, Gunnar Infinite Onyx, să ia sunt de cu ramă neagră, da. Ai și, cred că 15% reducere cu codul JAXY. Când o să mă plixez de ăștia, o să-mi fac, ori fac o ramă de-asta custom, poate mi se găsesc eu o ramă de-asta mai fancy, mai așa, ori o să folosesc altă ramă sau ceva, că nu cred că o să mai pot să stau atât de mult la calculator fără protecție, chiar devine foarte obositor. Mă face să nu mai am chef așa de viață după ce stau mult la calculator. Dacă stau 5-6 ori la calculator, simt că sunt topit. Atenție! Comeback? Am o Huxi, mă! Mai speriți că a făcut top cu 9 Huxi. Fast up banana, but look who waits in the corner. It's Kicksan, fast tap with the Glock. And now just JKS left in the hot seat. Apex want to fight him here. Da, nu e ok pick-up, bine, e ok pick-up-ul că am putut să schimbăm, ești nebun. Bine, de fapt, nici cu forze, cum i-am pus noi prima dată, nu e așa rău, că ieșea și primul, cred. JKS has played this perfectly. He pieced the puzzle together and now finds himself in the 1v1. Stiko was the man to get the ball rolling for Apex here, but can he finish the job? Tag JKS, they're both missing everything. It's going to come down to the knife fight, and JKS with his knifey gets the kill, but it's the round. Cred că ieșea și primul pick, mă, sincer, că Pain au 2-1, Forza au 2-1. That's the only way you can laugh that off if you're Stiko, knowing you had the ball in your favor. Ce duel aici de level 7, level 7 cu abilități de level 8. S-a tras profesional aici. That's not a knife. That's măcar știu și ei că s-a tras bine. JKS gives it a go. Da, a luat bani aici pe cuțitul ăsta. Sunt curios dacă ce-a mai făcut. Am mai făcut 2 fraguri. Cât poate să-i dea? Îi dă 600 cu 1500, 2100 cu bonusul de rundă 1900, 4000 cu 100 pe care aveam în spate sau 150, 4000 așa, date în 4, uite, și luate în 4 singur, cu armură și utilități. Gata, i-au bătut aici. I-au bătut aici, da. Ready to roar with a 5-7. Ce le faci, Huxi? Ce le faci, Huxi? Mamă, i-au bătut direct la antieco. Bravo, băieți, voi ce mești de aici. Ești ca level 3 Apex ăștia. Ești ca level 3 Apex ăștia. Eu l-am primul când am apucat să schimb. Iese și primul, mă, asta e treaba, că în primul am avut pe Forze și pe Pain, care sunt bine rău și aia. Și i-am scos pe aia și i-am pus pe Nip, care și Nip au 2-1, adică e bine, e bun și primul pick-em. Doar că la primul pick-em n-a ieșit 0-3, asta e problema, o să iasă doar pick-emurile, n-a ieșit 0-3, că erau mongolți aia care, aia e. Dar iese și el la 100%, cred, ies 5 de acolo. Că ies 2 azi, o să mai iasă una dintre Pain și cu... Una dintre Pain sau Nip, cred că mai iese mâine, iese și FaZe, o să iasă de acolo, o să iasă și ăla de... Și iese și Liquid sau MOUZ, zic eu, că de la 0-2 una din astea două se califică. Se califică asta, deci eu zic că iese și ăla. Ce face GAMERLEGION? Joacă după harta asta aici. După meciul ăsta începe GAMERLEGION. Vă pup, te pup și Camaro. Bă, n-am mai pus în Excel acolo meciurile, chat. Să vedem ce surpriză au mai fost. Chiar sunt curios la sfârșit de meci, să ne uităm așa, să vedem cam gen cum au câștigat sau așa, că toată lumea zice că pariază, că de-alea, că de-alea. Vedem și noi acum dacă... Bine, n-avea sens să punem cote și de-alea, că după dacă puneam cote pe Excel-ul ăla, după că promovezi vreo casă de-asta de pariuri sau ceva. Dar e interesant așa să vedem dacă au câștigat mai mult favoritele sau au fost mai multe upset-uri. Dacă au fost mai multe upset-uri, e clar.
JKS has been the star of the show. Care e faza cu ultimul major? Se termină CSGO, bro. Apare Counter-Strike 2 în vara asta și este ultimul major cu CSGO. Următorul meci e cu Counter-Strike 2, care va fi, zic eu că e 30%, 40% diferit, adică e tot Counter-Strike, că na, și CSGO tot Counter-Strike era, dar o să fie diferit. Movementul e diferit, reculul la câteva arme e diferit, sunetele sunt diferite, nade-urile sunt diferite, adică, na. Meniul tot, practic, e un joc nou. Jacob doesn't even try and plant the bomb. He was aware that that smoke was going to get pushed. Will get out with the Galil at least. Something, but not worth much. Dacă mi-au puțin rămâne în CS2, păi de-aia au crescut toate skin-urile, că au anunțat Valve că rămân skin-urile și pe CS2. De-aia au crescut skin-urile atât de mult. Nu uitați să vă verificați, băi, nu uitați să vă verificați, am pus ieri un TikTok, o să-l pun și pe YouTube. Nu uitați să vă verificați inventarul dacă v-ați jucat Counter. Bă, acum dacă sunteți la major oamenii, să dau un pic mai încet, că parcă nu-mi înțeleg ideea. Dacă sunteți oameni care v-ați jucat Counter și v-ați urmărit Counter de mult, verificați-vă inventarul, sunt cutii foarte, foarte scumpe. Acum 2 săptămâni cea mai ieftină cutie era 90 de cenți. Verificați-vă inventarul dacă aveți multe cutii. E posibil să aveți cutii de 100-200 de euro așa lejer. M-am dus la drăci acasă să-l ajut un pic cu PC-ul de stream, omul avea 2 cutii de 80 de euro în inventar și nu știa măcar. Și mi-a zis că când ți le dau ție, frățiorul, și am zis, bă, n-am zis că costă 80 de euro, ești nebun la cap, zic, cum să mi le dai mie? Și faci, da mă, ți le dau ție, zic, nu mă, lasă ține-le acolo, ești nebun. Nu se știe niciodată când te îmbogățești cu ele. Hai că joc nou, dacă e, da, chiar e joc nou, se numește Counter-Strike 2. Pentru ăștia care considerați că un joc nou trebuie să fie un joc total diferit, ce vrei să bagi, abilități și puteri? Este un joc nou, repet, armele trag diferit, movementul e diferit, utilitățile interacționează diferit, flash-ul smoke e diferit, molotov e diferit, adică, pana mea, este un joc nou. Că dacă te-ai jucat CSGO o să fie foarte ușor să te joci jocul, asta da, clar, dar o să fie diferit oricum. Yeah, there we are. G2 Legend stage locked Apex. in on the back of this dominant win. Bun. Bravo, băi, G2. În G2, noi doi și un coș de gunoi. Nu să mai încarcă recomandările astea, trebuie să intrăm de fiecare dată, bun. Bravo, băi, G2, excelent, bun. Deci chat, până acum suntem bine. La face cu Ensu se iasă una din astea două. Hai să intru și eu în joc să vedem pick-up-ul. Deci până acum suntem bine rău de tot, ești nebun, suntem bine rău de tot. Îi avem pe Nip la 2-1. La 2-1, ideea e că la 2-1 nu mai avem decât pe Nip, asta e problema acum în punctul ăsta. Asta e problema în punctul ăsta, că Liquid și MOUZ pe care îi mai avem sunt aici la 0-2 amândouă. Și Montef au și 1-2. Dar dacă ies Fluxul nu mai contează, că o să iasă picuri de aici, o să iasă G2, o să iasă Ensu, o să iasă FaZe. Și eu zic că se califică și Nip. Ia să vedem ce trasee se întâmplă aici acum. Deci, hai să dăm, bun. Deci au bătut Pain, au bătut Nip așa. Să zicem că bat FaZe aici. Da, și să zicem că bat FaZe, că meciul se joacă acum. Și să zicem că bat... De fapt nu are treabă cine bate aici. Nip joacă cu Apex. Mamă, e bine rău de tot că îi bat Nip mâine pe Apex chat și se califică și Nip și e perfect, ești nebun. Ens cu forțe, dacă bate în CR e bine, păi mâine poate să ne iasă pick-up-ul, mă. Dacă bat mâine Nip și Ens, ne iese pick-up-ul și pierd Fluxul în seara asta. Iese pick-up-ul direct, nu ne mai interesează. Ultima zi stăm pe spate, ești nebun. Ar fi tank. În schimb, dacă pierd Apex, dacă pierd Ens și pierd și Nip, se mai îngroașă un pic situația. O să depindem de niște meciuri, dar eu zic că se întâmplă bine. Și ea, dacă bat GAMERLEGION pe MOUZ și Liquid bat, GAMERLEGION joacă cu Monte mâine la 1-2, nu e rău. Mongols joacă cu OG, nu e rău. Și Liquid complex, deci zicem că bat OG, Liquid și GAMERLEGION, să zicem că bat. Aici zicem că bat Nip, Ens și aici Pain. După s-ar ajunge Apex cu GAMERLEGION la 2-2. Vezi că n-ar avea chiar traseu rău dacă îi bat pe MOUZ. Monte și Apex după nu vi se pare echipe neapărat rele rău de tot? Like la piesă, da. Vi se pare ceva rău să ajungi să joci cu Monte și pe GAMERLEGION Best of 3 ori? Cu Apex mi se pare că pe pana mea ar trebui să o dea cu ei cum ar veni. Eu zic că e bine, ești nebun. Eu zic că e bine, dacă îi bat asta MOUZ după traseu se face mai ușurel. Pare că scapă de Liquid ăștia în mare parte din timp. Mi se pare, Apex e bună, corect, dar nu sunt balauri. Adică cel puțin pe Inferno au arătat groaznic, ești nebun. Acum au pierdut la 3 runde cu G2 pe Inferno. Într-adevăr, au avut chef băieții.
Și Huxi 24 cu 29, dar atenție, rating 102 care impact, nu mai suferiți, ești nebună. Boys, ne uităm la FaceQuence. Avem stream. Stai că stream-ul e deja pus aici, că ne uitam înainte la meci. Hai să ne uităm la FaceQuence chat. Că ne-am uitat un pic la calcule și la alea, da? Înainte să ne uităm, vreau să vă readuc aminte de tombola cu 5 cuțite după clan și după ne băgăm la meci, bine? Deci, dacă intrați în clanul meu, aveți link în descriere să intrați sau scrieți semnul exclamării clan și vă jucați un meci aici. Ideea e să fie lobby full, uite, de exemplu, cum sunt băieții ăștia aici, să vedem, au lobby-uri full, uite, băiatul să joacă singur, de exemplu. Băiatul ăsta care se numește Super Saiyan, el nu o să intre în tombolă, pentru că nu o să apară în leaderboard-ul ăsta, înțelegi? Deci, practic, trebuie să te joci într-un lobby full, cum sunt restul de băieți. Faceți un lobby full, vă jucați, eu o să iau un Excel cu toți jucătorii care s-au jucat aici. Oricum, eu sunt pe ultimul loc aici, că singur om care a pierdut toate meciurile din clan. Am jucat 6, am pierdut. Aparent e Marcus 77789, care are derby cu mine acolo. El a jucat 6, n-a câștigat niciunul, eu am jucat 6, n-a câștigat niciunul. Înțelegi ce vreau să zic? Vă jucați un meci și easy peasy, ești nebun. Da, așa să intrăm pe stream-ul ăsta. Clear and he's got it. Bomb site's open. Twist is the last one remaining and he's way out of Se joacă a treia hartă aici, cred. It's a 1v2 for Twist. Se joacă a treia hartă aici, batem pe harta asta. Sincer. Sincer, m-aș bucura mai mult să batem, că am mai mare încredere că îi bat face decât ens. Cum ar fi se califice de la 0-2 la major? Păi da, trecut au avut 2-0, mă, i-au bătut pe 9Z și pe Vitality și au pierdut 3 best of 3. Acum de la 0-2 să se califice ar fi bine. Vezi să ieși din lobby la clan? Păi nu poate să dea go, că eu am făcut lobby-ul. N-are cum să dea start, băiatul. N-are cum să dea start. Dar nu sunt în lobby. Lol, stai, care cum să dea. Bă, ăsta dă! Omul dădea go cu mine, ești nebun! Doamne, ferește-mă! Asta e că n-aveam anticii, de-aia nu putea să dea go. Omul dădea go, ești, mă dădea... Bă, am intrat doar să arăt, nu vreau să mă joc, mă uit la meci acum. Omul dădea go acolo, era waiting for captain, să moară Jana. Dacă dădea butonul, mă trezeam direct, eram în meci, luam mare ban. Am ieșit din greșeală în lobby, scuze. Cel mai frică mie de Fluxul, cred că o să-i bată pe Liquid. Nu, mă, au jucat ok Liquid aia, au făcut show cu forze aia, au jucat bine Liquid. Au jucat bine Liquid. Cine a bătut în primul meci pe Liquid? Mamă, vezi că e bad rău, vezi, fie a treia harta aici. Da, G2 au 3-0, deja ne-a ieșit un pic, da. Deci și luase băiatul să bage anticitul. Da, mă, deja mă certau băieții. Hai bă, Jaxi, bagi tu anticitul sau ce faci? Cu Apex? Apex a bătut pe Liquid? Da. Bă, nu știu, eu zic că o să-i bată Liquid. Eu zic că e, nu știu dacă e 2-0, dar o să-i bată Liquid. Ia vezi smoke de Cyborg să moară Jana. Să sus smoke ăsta one way? Wow. I feel like you wasted it. I feel like that's too cool to use in that situation. Yeah, it is. Okay, well, just Rob's left. Ce smoke de Cyborg, dai Rain! Our confidence in FaZe so far starting to look a little bit misplaced. Yeah, it is. I mean, you have to say, what a great TF that ENCE is bringing out. Da, și-au schimbat stilul de joc. Liquid joacă mult mai bine acum, se vede clar că joacă mult mai bine. Îi ajută mult stilul ăsta de joc, au 0-2, ce? Things are looking really, really good for them at the moment. And another eram cu 4 prieteni și treceau de kick la 1 să intru eu. Au pus meciul la și 15. V-am zis mă că începe repede meciul, ești nebun? V-am zis că începe repede meciul. V-am zis că începe repede meciul. Hai că e bine rău de tot, ești nebun, e bine rău de tot, că prindem și City cu băieții. Că oricum și Liquid bat 2-0. Might be one of the last chances really for FaZe to get a grip of this first half. V-am zis că începe repede, eu mă gândeam că începe măcar la și jumate, să lase jumătate de o pauză, dar aparent oamenii sunt nebuni. Bă, cred că ne mutăm la meci în 5 minute când încep interviurile, s-au anunțat sau stați așa un pic că e pauză aici. Ia. Încă nu. Hai să vedem. Când încep interviurile să mă anunțați. Da, să ne uităm la interviu să văd ce zic băieții, bine? Că aici, repet, oricine câștigă, noi suntem bine. Adică nu tragem de pichem aici, suntem ok. Wall of smokes, Diha crossing quickly. Rain's just gonna miss the mark a little bit late. Another flashbang so Diha can come through the garage, but it's a little bit awkward. They both get blind. It gives them the freedom. Yeah, they've already let them in pretty deep on the map.
Rain gonna drop that smoke just to slow them down, and Brokey out here. If they get pushed this way, might be a chance for a shot. All the AKs are coming at him slowly but surely, and it doesn't matter. And Pius able to pick it up. Brokey gets blown up. That's a really tight shot, isn't it? Yeah, there's no chance for a rebuttal. No chance for Jax ți-a luat cuvântul și am parea pe ENS. Bă, eu zic că îi bate ENS pe harta asta. De la 8-4 nu cred că mai poate să întoarcă FaZe. Dar se joacă Anubis oricum, adică nu știu ce joacă ENS pe Anubis sau FaZe pe Anubis, că nu i-am urmărit așa foc, sincer. Adică nu vreau să... Yeah, they are really getting shut down, aren't they? Nu vreau să intrați în... They've set the phases to kill. Don't forget about it, Jason. No. Twist and Rob's left. What do you think about the game? Predicții real, mi-e frică să dau predicții. I hate you so much. 9-4 is going to be the Contam nou cu scoreline. celălalt stream. This is crazy. I feel like, you know, I know like FaZe not been at the highest level and the highest peaks that we've seen them at, but I feel like it's still been a while since we've seen them get worked in this fashion. Mamă, dar ce repede încep meciurile, bă. Bă, îmi place mult sistemul ăsta în care nu mai aștepți după un meci. S-a terminat un meci, începe următorul. Îmi place mult rău de tot. Îmi place mult așa. Dacă aveai pauze de astea de 40 de minute, n-apucai nici să te joci un meci, n-apucai să faci nimic, gen să umpli timpul așa, știi? Mamă, ia vezi ce-au rupt cutia asta în două, bă, să moară așa, am ciurit cutia aia. I don't know, it did feel like it was lasting just a little bit longer than it should have. There must have been an admin somewhere just saying like, add 1 second, add 1 second, add 1 second. Clicking the button. I can't believe it. Uite, se întorc în 5 minute aici, hai că e bine. That's a ridiculously fast shot. We saw it from Brokey's POV initially, just unreasonable. And I mean, just prepared for the follow-up as well. Doar în prima zi n-au făcut așa, dar și-au dat și seama că durează prea mult. Ați văzut că prima zi am intrat cu 10 minute înainte să înceapă streamul la 12:20, a avut streamul 11 ore, adică ați văzut și voi cât a durat. Cât a durat și cât a durut. ENS ai 3-0, ENS ar fi genial. Și eu zic că ar fi bine ENS 3-0 pentru că, cum zice, am încredere mai mare în FaZe că îi bat pe Apex, de exemplu, decât în ENS. Bine, și ENS poate să bată pe Apex, dar FaZe ăștia sunt mai mulți poate fili așa, știi, că au mai multă experiență, mi se par mai buni. Așa dacă fac ENS o surpriză aici, bat FaZe următorul meci și aia e, că pe spate. For the half they've had, that would have been an atrocious round to drop. It would have been, That would have been a Vreau să mă simt really cu un acces să mă uit scrummy seara la round. meci, că tu să vară și sunt la muncă. Ce vrem, mă, frate. It's kind of an Asta se interesting întâmplă când example crești. of how information can really betray you, because when you throw that Molotov and you feel like you've blocked him out of it, you just don't even Imediat think about începe it, right? meciul, boys. Verificăm aici pe celălalt tab. În 4 minute, cred că ne mutăm pe stream-ul ăla, bine? FaZe won the pistol in the second round forced Bine, de by fapt ne and uităm since după then rund, they ne won mutăm a după single runda asta, mă, chat, că oricum după intră pauza aici și ne mutăm în partea aia să vedem ce zic comentatorii, da? This is unbelievable. 10-1 run. Bă, mamă, n-au fost făcut concursul ăsta până acum, chiar au jucat destul de slăbuți. Combat opening outside. It is what he does really well. Gonna get a couple of Dacă kills moare like Rops that. aici e groasă. Rops, M4 in hand, gonna challenge all Hai că of moare them as Rops they aici come vreodată. through. If there's a third one for the smoke, he's probably ready for that one too. The bomb has dropped, a Molotov on top, and Madden just pushing through to take the fight. No fear approach to this one, and the spray on Brokey. If he wins the last round of the half like this, it's just too much. Dacă le-am Madden ăsta, 1 la 4 ăsta, He's got the bomb, să se he's schimbe picked up direct. the AWP. Schimbe direct. Eu stau în ENS, Forze, FaZe și NIP păreri. E rău, Forze au 2-1, adică dacă prind Greyhound, de exemplu, mâine să vedem în funcție de match-up-uri. Committed at this point, bomb going down with the cover of the Molotov. He's gonna stick around towards Silo. Knows one's in toxic. Shoot him for the wall. Don't play around with it, Madden. This is already a 1 in 1,000 Nu pot round. să cred că dacă le arunda, fii atent că dacă moară pe tist, le arunda. 1 versus 2 pretty quick. There's a grenade set up and time is running out for it. He's just ice cold. Picks up the first one and now ready for it. Carrigan. Doamne, Madden, ești Dumnezeu! Unbelievable clutch coming out from Madden, and that's how they finished the half, Jason. That was beautiful and brutal all at the same time. Oh, we're going to need to take a deep breath, and so are the teams. We'll be back after this. Bă, ce rundă le-a luat. Voi nu cred că realizați ce s-a întâmplat, ești nebun, în ce situație a câștigat Madden runda asta. Gen, omoară Rops aici 2 și uitați-vă, deci uitați-vă runda asta, dacă vă arăta runda asta, cine a câștigat runda asta? Și o să ziceți toți aia, cum, FaZe.
Și de ce se întâmplă aici, nebun? Bine, ce a făcut Brocky ăsta, nu înțeleg nimic, ești nebun. De ce s-a întors cu spatele, n-a ținut molotovul. I-a dat în cap prin perete, a lăsat în 12 HP. A avut și noroc un pic aici, că i-a dat în cap Brocky prin zid. Și a lăsat în 32 și după când i-a dat Carrigan Heul a lăsat în 8 HP. A avut noroc un pic, că pana mea Heul a fost pe el, trebuia să-l omoare. Da, nu contează, după s-a mișcat incredibil. Gata, atât cu meciul ăsta, chat, mă țineți voi la curent. Începe aici, chat, începe aici la Mihai. Hai să punem aici meci un titlu, GAMERLEGION IME versus MOUZ BO3 eliminare Major. Hai, tată, începe meciul, băieți. 10 membri dacă bate Mihaiță, Doamne ajută. Spartan, Carfor, mersi frumos, băieți, vă pup. Mersi de follow. Hai să facem 2000 de like, că facem 2000 de like-uri dacă ne chinim așa un pic. Suntem aproape acolo. Luna asta vin în țară și vreau să-mi comand exact perechea aceea de ochelari și lentile, îmi pot spune exact cum se numește modelul complet? Da, mă, că mai ai, uite, în 30 secunde ți arăt acum. Uite aici, secunde ți arăt. Uite, intri în descriere, ai aici, uite, 15 reducere pe gunnar.ro cu codul JAXYYYTV, intri aici pe site, dai produse, dai natural. Nu știu dacă i-au băgat pe stoc, bro, că s-au dat multe perechi de-astea. Uite aici, să nu știu, era cu precomandă, sincer, uite, doar precomandă, ăștia sunt. Ochelari, protecție, calculator, gunnar infinite, gold, workplay. Dar există la zona de computer, există ăștia, care sunt la fel, doar că au rama neagră. Bagi în coș, frumos, elegant, vezi coșul și bagi și tot. Și îți dă reducere 40 de lei, ceva de genul. 60 de lei, uite, de la 389 la 330. Hai că am rămas în urmă aici, trebuie să dăm înainte, scuze. Păi n-are 2-1, da. Era mai bine dacă mergea GAMERLEGION la Legion, așa au mers în Dobricea, asta este, frate, n-ai ce să faci. Mamă, ce frumos se pare. Am încă o să, hai băieții, mă, hai băieții. Isaac, cam supărat Isaac, îmi place, acord, concentrat. Am mă râde și voi un pic așa, mă, băieți, mă. Bă, dar de fiecare dată când pleacă un coboară din dubă, niciodată nu-l vedem pe Mihai, mă. De ce mereu nu coboară ăștia din dubă și nu-l vedem pe Mihai niciodată? Și e la fel, sau aceleași cadre, cred, de fapt. Cred că sunt alte cadre, mă, cred. Mihai, ți-a vine cu metrou? Șanse realist pentru GAMERLEGION, sper că mai departe să ne existe. Dacă îi bat pe ăștia, joacă cu Monte și cu Apex. Nu e niciun meci de nebătut, sincer, adică sunt echipe exact de nivelul lor. Top 30, acolo. Dacă îi bat pe MOUZ, eu zic că de acolo se poate face, se poate debloca o... Să nu uităm că așa am zis și cu Sprout anul trecut la Rio, că erau cu NIP la 0-2 și au trimis pe NIP acasă. I-am por bagaj care loc. Bă, fiți bă bully, bă! In terms of Shuhei, of course, because when the call-ups were made for the NXT talent, it was very obvious MOUZ wanted to keep Dexter around. They wanted to kind of prop him up and use his experience as opposed to also including Shuhei as an essentially unproven entity. You know, yes, they dominated the Play Academy League back in the day. Hai băieți, hai, deci they do that in Tier 1 CS without the experience of 12 4 la însă acolo. E bare pe de mâini, se joacă Anubis repejor. Now, of course, we look back at Rio. We look at MOUZ's best run in the last year. Mamă, incredibil. Meciul ăsta începe aici și nu se termină meciul celălalt. O să fie decalaj la lichid cu Fluxo. Lui Mihai nu-i plac dubelele, amintiri neplăcute cu dubele? Mă fiți bully, băi. Am băieți că... Băieți, hai. Uite ce au jucat majorul ăsta. Morți. Morți, în afară de Frozen, morți. Torzi n-a avut chef. JDC 066, Dexter 067. Hai băieți, hai că n-aveți chef azi. Azi e o zi proastă, n-aveți chef azi. Astăzi aruncă toți. Hai băieți. Haide măi. Dacă bate GAMERLEGION, joacă tot azi, nu joacă mâine. Stai să vedem programul pentru mâine. Mâine e miercuri.
La ora 12:30 e meci de eliminare. Joacă mâine, cred că la 12:30. Sunt două meciuri de 1-2 mâine, două best of 3-uri. După care mai e încă un meci de 1-2 la prânz, încă după un meci de winner la prânz și după două meciuri de winner seara. Deci mâine, mă rog, așa trebuia să fie și azi. S-au jucat meciurile mai repede. Bine, de fapt nu, mâine. Azi au fost și best of 1-uri. Să vedem, depinde cum se joacă meciurile. Eu zic că mâine dacă începe la 12:30, 3 best of 3-uri, o să dureze vreo 10 ore, zic eu, mâine. Mâine o să țină până mai târziu. Astăzi durează mai puțin bine, de fapt e ora 5, dacă ține best of 3 ăsta 4 ore și astăzi ar fi durat mult, teoretic. Yes, falling behind no doubt, and I think looking behind them at this moment, a team who surpassed the challenger stage in Rio with 3-0. Așa vreau să te văd torzi tot meciul, să stai pe spate. Uite-l pe Frozen ăla la fel. Of course, led by Dexter, we've got some words from him ahead of this elimination game. Dexter, one major ago, just one major ago, Dexter's MOUZ made it to the laboratory. semifinals in Rio, and now you guys find yourselves at 0-2 here at the challenger stage in Paris. Merge cu sala bine. Talk us through what's happened here so far. Poate face Panobis, nu știu. Not really sure. We're not completely playing our own game right now. We spent the last 10 days having an amazing boot camp, to be honest, and I guess when we came into these BO1s, we were a bit shaky, a bit doing like different things that we're not really used to, maybe overthinking certain situations. So not the most MOUZ brand CS I would like to play. And looking at your game plan, așa o să jucați și acum, bă, degeaba aceți voi. Ați avut voi bootcamp bun, o să vă spargă Mihai. Best of 3, is this going to be different for you guys? I hope so. We're very confident in our BO3s, at least, so that's nice. We're on a win streak versus VP, then FaZe, then now hopefully GAMERLEGION. So, yeah, all we can really be is confident going into this game. And looking at the game, what kind of prep did you guys do? What does it look like when you have your backs against the walls at 0-2? Does it actually differ from when you're going in completely clean slate? Pe un Navaha Blue Steel, nu fac trade cu skincode-uri, Albert. Eu când îmi iau un screen, mi le iau când îmi place. Dar îți mulțumesc de ofertă. Îți mulțumesc de donație. Ăștia am trecut, nu au zis până la eliminare versus Outsiders? Irelevant. Preparation we need to do for ourselves only. And from the mind of an in-game leader going into this match against GAMERLEGION, do you point at one player or the whole team as being that threat that you just need to neutralize? Tell me what you guys are looking at. To be honest, not really. Them as a whole team, you have them neutralized, and we're super focused on ourselves. So it's like it doesn't matter who we're versing; it's a blur to us. But right now, it's like we need to just shine ourselves. A zis că nu consideră nicio echipă cum ar avea amenințare, că a zis că ei se concentrează pe jocul lor. E la interviu, nu știu cine vine la interviu. Da, acum joacă Mihai, Mihai. Acum. Dacă vreți să puneți niște story-uri, să anunțați lumea că începe meciul, să-mi dați și mie tag pe acolo, vă mulțumesc frumos, sunteți drăgul. Vă răspund la toți care mă puneți la story, vă dau reply acolo la mesaj. Solo queue premium la clan? Nu, trebuie să premium te să joci tot așa, stack de 3. Yeah, and unfortunately it can be as simple as that, and it's difficult at the same time to say we just need our individuals to shine because White spectatori în game la face cu ăsta, White la major, da, admin. Player committed of last year with Exertion looking like one of the best riflers in the world straight up. A intrat pe GoTV și te-ai văzut acolo? Apart from Shuhei, who are un Mihai Năzvea și cheie cadeu, nu mai fi bă bully bă. 12 i-au luat ea la Eco. Nu se bată mă FaZe oricum pe harta asta. Nu se bate, e doar delaying the loss pe Păniucu. Se bate în Păniucu. Hai băieții, haide. Are vreo șansă să se califice dacă bat tot de acum încolo, da. Eu zic că o să facă 1-2 league, depinde cu cine pică la 1-2, au șanse. Au șanse. La best of 3 sunt altceva. But with JDC being that much further behind them, Dexter's laboratory and ultimately undermines Torzy at the same time, and then it's
like all the bricks from the base of this are coming out. Uite, vedeți, m-am zis că e relevant ce sponsor ai pe tricou, direct că te joci ce periferice vrei tu. Talking about opening duels, right? Torji and JDC are the guys who are going to be responsible for setting up 5v4s in a lot of situations. Da, nu prea a avut chef Torji ăsta, sper să n-aibă chef nici meciul ăsta. Bă, o să fie greu meciul Mocea, nu o să vă mint, da? Keeping the 5v5 for as long as you can. A fost și ca bine în meciul trecut. Parcă pe Nuke, a jucat bine pe Nuke. Right now, their two sort of highest opening attempt rate players are really Că struggling. te rupe Andu de seară pe bully dacă pierde real. Ce să bully să mai facă și el ești de bun, că s-a săturat să piardă în Europa League. Dar ce bully am făcut după ce a bătut Eintracht Frankfurt pe Barça și United anul ăsta, ce să mai... Asta este. Știi cum e Andu acum, cum sunt eu cu Dinamo, urât doar de FCSB că nu ia titlul, dar Dinamo e dezastru. Really didn't sort of subside to the Schimbi pressure. mesajul pe So I do see them as a team that understand what it takes to win. You know, whether it's a big game or Gata, îl scoatem că nu mai are sens. that sort of thing. Nu mai are sens, vine că mi-a adus aminte, nu mai are sens mesajul. Iar învață ăștia pentru examene să moară și la alea pe alea. Nici cu United nu mi-e rușine, mă, te bate United care pierde după Sevilla. Promovează Dinamo la baraj? Nu, îi bat, nu trece Dinamo de baraj. Nu trece Dinamo la baraj, vă zic 100%, n-ai ok. Nu bate Dinamo nici pe din Liga 1. Nu le bate nici pe astea din Liga 2. Let's chill. Deci se bea titlul. Joacă rău Faro. Dacă bat Faro meci direct, e sal. E singurul handurac negru de la ei. Păi, cred că e friguț un pic, cine știe. Eu încă aștept 2 ore în mașină și mă uit la tine, aia zic, sorry, n-ai că mai am un pic și nu mai... E la meci să se nu. E greu, mă, nu e echipă proastă Dinamo, la nu poate să... Bine, dacă fac o minune la baraj și după să prindă un buget mai mare și să facă niște transferuri astfel încât să rămână în Liga 1, n-ar fi rău, îți dai seama că dacă ar juca Parcul de triumf în Liga 1 ar fi full stadionul meci de meci și de seama ar intra niște bani în club asta, dar e greu, mă, e greu, să fim serioși. Situația în care Dinamo în punctul ăsta în care dacă sare o minge în tribună se anunță de către Crainic să se returneze mingea, că știți cu toții situația clubului, e evident că dacă tu nu-ți permiți să pierzi o minge oficială de joc, e dezastru cu banii. Adică... Na, ești fălără bine năbână. De ce ți-ai pus de la fălără la năbână? If this upset happens, I would love to see Shuhei be a big part at the front line. I think we're here because Shuhei is the better IGL, and I think stadionul nou, mă, că au zis că să-l demoleze niște buni. Ce-au ăștia 2026 parcă că să fie gata sau ceva de genul. În 5 ani mă duc în caricior să moară Jean la meci. Even though I'm sure he doesn't want to be, and that's simply the case. Now, in this veto, actually, GAMERLEGIon have a huge leg up in the sense that as the higher seed coming into this, they get to choose to float their first ban, and they both are teams that are going to ban Anubis. So that means that MOUZ, they've got a huge am intrat în clan pe visit, am vrut doar să știu care sunt criteriile să ajungi din ce în ce mai sunt top, doar să câștigi meciuri, da, bro. Uite, aici în clan cum ar veni, ca să-ți faci o idee, uite, sunt băieți aici care au, de exemplu, 5 meciuri câștigate și 4 pierdute și au 1050 de puncte, vezi? Și având 1050 de puncte, stai un pic să dau o diferență, vezi? Alții care au 4 meciuri câștigate și 3 jucate au 1035 de puncte, practic tu iei mai multe puncte pe victorie decât pierzi. Și atunci dacă te joci mai multe meciuri e foarte ușor să crești, adică gândește-te că după 9 zile în clan, locul 50 are 50 de puncte, adică a câștigat 5 meciuri și a pierdut 4. Deci, na. Ba nu mă, stai. Nu, stai, scuze. Are 5 jucate și 4 câștigate. Pare rău, am crezut că e cu win și cu lose. Pana mea are 4 meciuri câștigate băiatul ăsta, deci nu e atât de complicat. Nu e atât de complicat. Uite, băiatul ăsta a câștigat 4 din 4 pe locul 37. Mare soată ce are Mihai ăsta, nu vreau să cred așa ceva. Uite, 5 din 5, locul 28. Uite, băiatul ăsta a jucat 12 meciuri, a câștigat 9, locul 20, deja intră în bani. Uite, băiatul ăsta, bine, s-a jucat 3 meciuri pe zi, în 10 zile de acum, uite, na. 30 de meciuri, 20 câștigate, locul 5. Dacă vrei să te joci, na, uite, sunt băieți care joacă 4-5 meciuri pe zi, 6 meciuri pe zi. Da, acord, suntem de acord cu toți.
Intri aici frumos pe lobby, îți dai creezi lobby sau intri într-un lobby care e deja deschis, te bagi în asta, uite câte lobby-uri sunt deschise acum. Intrați în lobby-urile astea, vă jucați un meciul, dar trebuie să fie lobby-urile full. Dacă nu sunt lobby-urile full, nu primiți puncte. Uite, acum sunt toate full. Și vă jucați. Primii 50 luați, până luați premii, până la locul 50 luați face it points. Easy face it points. Și vi se pune elo, adică la modul, e absolut ca și cum te-ai jucat normal, doar că te joci direct din clan. Cine crezi că e în Bundesliga, n-am urmărit. 6-0? Hai că 6-0 am ieșit, mă, sunt mort. Mort, ești nebun, n-am câștigat niciun meci. Bă, eu mi-am dat silința, da? Bă, e și greu, mă, ce vreți să zicem, bune, e greu. E greu când treci la 7 dar măcar vă distrați voi, că eu nu mă distrez. Bine, mă distrez și uneori, că sunt amuzanți unii abonați, chiar sunt unii abonați sunt amuzanți. Unii nu sunt amuzanți, dar aparent vă distrați voi și asta e tot ce contează. I think it depends on what player you ask, but I think nervousness for me is I don't care. I'm just gonna play and then. Ia mapele, Mirage, Overpass și Ancient. I can't do anything. Like I can't do more than that. Ia să vedem noi ce se întâmplă aici, doamne. Mirage au 38% GAMERLEGION. Au bătut pe Falcons de 2 ori și pe Endpoint au pierdut cu Voivod, au pierdut cu Ens, cu BNE. Nu e așa puternic Mirage-ul lor. MOUZ au bătut pe VP și pe Fury, au pierdut cu Lion și cu Nip. Se pare mai puternic un pic Mirage-ul lor. Și au ales GAMERLEGION. Au ales Overpass. MOUZ au 33%, au pierdut cu Big, cu Forze și au bătut pe Apex. Și GAMERLEGION au 75%, deci o hartă foarte puternică pentru ei. Au pierdut doar cu Astralis Talent 16-14 și cu 16-13, restii au cam bătut pe toți. Au bătut și pe Ens 22-20. Eu zic că e bun picul ăsta pe Overpass de la GAMERLEGION. Și Ancient-ul Decider, 78%, au pierdut doar cu Astralis și cu Astralis Talent. Restii au bătut pe BNE, au bătut pe OG, pe Ancient. E veto bun, zic eu, ești de bun, e veto bun pentru GAMERLEGION. Eu zic că e veto bun să mor. Și dacă câștiți se pun și misiunile. Da, mă, se pun și misiunile și toate, da. Dacă vreți să vă jucați în clan Face It Premium, dați create lobby. Și când creați lobby aici unde aveți min max skill, aveți deasupra matchmaking și selectați EU 5 Premium și vi se face lobby de ăsta cu doar 3 locuri. Înțelegi? Se face lobby doar cu 3 locuri de ăsta, bam. Și te joci aici frumos. Da, pana mea, jucați-vă un match de ăsta într-un lobby full și intrați în tombolă cu 5 cuțite pe lângă premiile alea de la top 50, că poate n-aveți timp să vă jucați pentru premii. Dar un match să aruncați acolo la mișto în clan? Mergi, ești nebun! Mergi aruncat un match și la mișto în clan. Nu mai pot să mă uit niște la Minger că mă deranjează ăștia de la muncă în timpul programului, nu se poate așa ceva. Mă băieți, mă! Let's go, GAMERLEGION! Let's go, GAMERLEGIon! Sper să înceapă bine meciul, mă, să înceapă bine, că sper să înceapă bine rău de tot. Spot in CT as Kiaz will fall back. It's a quick A take here from MOUZ. Not gonna waste any time. Not gonna give him any room. Just gonna press Exertion up into jungle. He'll find his kill to Shuhei. And then he wants a little bit more. Trying to time the peaks appropriately. The player down beneath gets his. And Exertion's looking clean already, looking confident already. With the pace, with the tempo, with the crosshair placement. They put Exertion at the front line, and he's delivered what should be enough for this pistol to get wrapped up. There is a smoke, there is a kit. A-Core's gonna have to get into this bomb site and just stick that bomb, but he's all the way over here, so not gonna happen. Nice and easy for MOUZ to kick it off. Nice use of the loose piece of Exertion to just run through into jungle and take. Once he got a kill, hey, why not take a little bit more space? Exertion locks it up. 3 frags on the round. Ăsta e boroșie și creier. L-am ascultat toată, cred că era pe live la EPL, când am povestit așa, ne uitam la Navi cu Forze, parcă sau nu știu, un Ancient, așa, mamă, cât de bine explica, ai de cap, că a fost stream-ul stream pe care n-aveam ce să comentez peste ce zicea el. Mamă, incredibil cât de bine analiza jocul și cât de bine explica niște situații. Bine rău de tot. Bine rău de tot, jur. Adică MOUZ pentru ce mai joacă? Pentru același lucru, what the fuck? Bă, în concursul ăsta nu pierzi până n-ai 3 înfrângeri. Adică pentru ce mai joacă? Joacă pentru același lucru. Mihai, dacă bate tot, acum câștigă majorul. Mă rog, ipotetic vorbind. Păi și MOUZ au tot 0-2, mă, dacă MOUZ de ce ar avea morală? Bustul ăsta la triple, să vedem. The momentum, the feeling.
Ia vezi pe Dexter ăsta care s-a dus el un pic în short pe acolo. Completely clear for the taking. It's an all-in A stack out of Gamerlegion and with all Da, of au câștigat mongolezii țară din păcate. E meci de eliminare chat ăsta, este meci de eliminare, dacă pierdă meciul ăsta la GG. And this one gets locked in. Oh, so yeah, the other thing is, I mean, I was always somebody who wanted E Swiss, mami, mai cum de nu știi de Swiss. E Swiss, gen, to play on MOUZ, so that it just was the e Swiss, la Swiss câștigi sau pierzi dacă ai 3 înfrângeri sau 3 victorii, nu există altceva. Restul doar joacă acolo până. The only argument against, for sure, was Frozen, as the best player on the team. No doubt, made perfect sense, and he slotted in with his new roster just beautifully. I mean, everything is working out very well with Frozen, so that makes a lot of sense. But Shuhei, I feel like was a victim of being too good at his role, right? As the guy in the Academy League, as the IGL, he was consistently raising the stock of all of his teammates by creating good atmospheres for them to improve. And so with that, he kind of washed the dishes too well. I mean, why would you get the guy who's going to improve your teammates? Why would you give him a call up if he's trying? Comentatorul zice că Suhi ar fi fost victima faptului că a fost în Academie parcă la MOUZ sau nu știu unde a fost și că a dat atât de mulți jucători la main team, știi, dar nu știu ce să zic. Ești pe clan pe meciul lui Gamerlegion? Bă, nici nu știu, că dacă se termină repede aici, se termină 2-0, s-a terminat meciul pe la 7, cel mai devreme. Made a name now, I think, for making success without spending too much money. Absolutely. Păi și lichid cu flux e super important, că dacă nu e fluxul la 0-3 e groasă cu pick-em-ul. Pierde la Mirage Gamerlegion? Da, dar au picuri bune după overpass. Pe overpass e votul pe ENS, adică i-a votul pe ENS acum o săptămână. Cum scapă, mă, Xertionul ăsta acum? Responds with a bit of utility pressure, but still the crossfire is set up. At A site, nobody deep site, nobody back on ticket. It's a stairs sandwich top con lean, and that does bode well for the mid support. But Exertion's already almost dead, tucked into the corner here with just little bits of health left over. Yeah, he's, you know, could be the victim of an HE. Can't really reveal his ceva Mihai, cred că îl știe pe Xertionul ăsta aici sau. Now because he wanted to try to sneak connector, but now he's got a longer route to do so. He could punish rotations, but that's also difficult for his health. So a lot of this will rest on the 8 players coming up ramp right now. They're moving in. They don't clear out sandwich with a Molotov, but they will brute force their way through. Torzy, he's got the answer, but also the team kill makes things a little bit weird as JDC gets blasted. Mare CH. Remember Exertion trying to time it well, will in fact catch Shuhei as he falls off inside con. Another corner for Exertion to tuck into, so a continuous, ominous threat for Gamerlegion to have to deal with towards mid. It also supports Torzy's bomb plant, which is looking to get challenged. Isaac doesn't find the kill on the planter, but we're still down to a 1v1 here. Torzy able to jump back around onto jungle, and IM wastes no time. He could tap it, he could smoke it. But a 10-second stick is what is needed. Looking to bait out the Opper on an AK, and Torzy calls the bluff. That's insane that he calls out that bluff, especially with that smoke. This time it's real. Spams there, damage good. Torzy catches the clutch, and it is MOUZ to continue forward. Torzy is another player who also plays a lot of intuition, and you can see it. And I think his huge value is T-side op picks. A lot of T-side oppers are just so passive these days, and Torzy's just not one of them, which does account for round or map. N-ai mă ce să faci, au ăștia utilități și tu ești CT, e greu să le iei mid-ul, adică voi aveți impresia că tu ca CT poți să aperi și mid-ul și site-uri și toate astea, n-ai ce să faci, s-au bătut pe mid, acum ați văzut că s-au bătut pe mid, au verificat că nu e nimeni pe mid și așa, dar au intrat ea repede, na, adică nu înșeacă rău MOUZ, e harta lor totuși. Eu sper să ia 8 așa pe cantor, 8 ar fi bine, 8-9 ar fi bine. Bun info aici, bun info. Mamă, dacă ar pleca runda asta la eco, se face 3-3 insta aici, nemânite ce bani au MOUZ, că nu prea au bani. Au 1003 în spate și 2 n-au bani deloc, 50 cu 450, dacă iau cumva la eco. Torzy looking sharp. Two names you're going to need up there alongside Frozen, who has had events this year where he is not the top dog on this team. Mihai. Right now, that's not the case. Trade towards middle off the back of the op. More bodies throwing themselves into the sniper. Torzy going to absolutely feast. 3 kills, but now he wants help. Gun is empty. Glock is out.
CT split still between Bravo, 2 la site 2. and top middle, and now they've got weapons to work with. This isn't a bad situation, but Frozen makes sure that Isaac can find no further footing. Leaves Shuhei with Torji's AWP. Salvează Sui. 80 HP, no kit on the clutch. Molotov could burn out Dexter, sure enough, but Dexter's just going to keep his head down, pop up, doesn't get that first burst of damage in, so one AWP bullet does go e bine că i-au omorât iară mulți like-ul. Dacă iau o rundă aici îți revine în meci, dar trebuie să iau o rundă, că au murit în continuu like-ul ăștia. De ce nu dau molly să dau gap pe insta? Că ăștia dau insta doar de pe spawn-ul bun. Există niște spawn-uri de pe care dacă dai insta pică fix pe mijloc și dacă dai molotovul te stinge bine gen și nu lași gap. Sunt vreo 2 spawn-uri sau 3, nu știu exact câte. Cum ar veni, nu lasă gap nici stânga, nici în dreapta, pică exact cum trebuie. Și dacă ăia care au mereu spawn-ul ăla dau mereu insta-ul ăla, degeaba dai molotovul, știi? Că nu e ca la noi când ne jucăm meci de bun să știe doar 2 inși să dea insta și dau doar aia de pe spawn-urile alea. Dau mereu de pe spawn-ul bun. Ar fi bine să-i bată fără să planteze, să facă ea direct eco. Dacă plantează e un pic derby. E acolo la B, o să stea 4 spre aia, e bine acum. E bine acum, și atât sta smoke în față să-și creeze spațiu. Bravo, Sofi, uite pe Sofi să trage la mișto și omoară, bravo. Deci viața, ai mă. Dexter not able to find the mark just yet, but it seems like he expects it. Just got a sliver. And locks in a push up, denies plant. The Palace player throwing a smoke onto exertion so that maybe he can catch them off by coming out. But at the same time, that denied the immediate trade. Bravo, Shuhei, excelent. And Shuhei still wins the duel. That's a big pickup from GAMERLEGION's IGL. Oi, a dat în cap. Bravo, excelent, Shuhei. We said we wanted an individual level from bravo, Shuhei, bravo, Picane, ai rupt. Excelent, Picane, bravo. Mai mă, dați-o un pic așa, luați-o pe piept, că nu stă așa bun MOUZ ăștia aici. Dacă iau un pic tare să mă lejeană, sunt tiltați rău de tot, plus că e presiune mare pe MOUZ, ești echipă de tier 1 și pas 0-3 la Major. Așa ca GAMERLEGION. Câtă multă presiune să ai pe corpul tău. And what does he do? He gets ready for Exertion's lurk through connector, even keeps his eyes on the window lurk in case that's going to be the play. The beginning and end of the round. And GAMERLEGION, hard fought, but they pull out a victory. Crazy to see teams, honestly, they're playing so well right now, both of them. But the factor 2-0 just speaks to how difficult things are. I am. Mihai, ai un pic. So ready for that. Bravo, Mihaiță. Excelent. Mamă, și-au luat, și-au cumpărat, fac că oveau Rico. Bravo, băi, băieți, hai mă, că se revine în meci, mă, băieți, mă. We have to have faith. Vă place engleza mea? Am lucrat mult la ea. Nu cred că dacă fac 0-3 urmează neapărat schimbări roster în condițiile în care se termină jocul, nu cred că o să merite să faci schimbări acum, pentru că nu știi dacă jucătorii ăștia o să fie buni sau o să fie proști la CS2. Excelent acolo. Apartments push. That IM goes for. Oh, I see. That have been more or less expected. Yeah, that's the thing that it looked like they were actually looking for it, but the fact that he actually skipped some steps, right? They didn't do any DP smoke. Bravo, băi. That would be the final kill. They didn't do any DP control smoke, no molly as well. 4-2, Eco 4-3, poate nu mai au nici bani de AVP când au plantat sau când plantează, ar fi absolut excelent. 4-3 și să aibă ăștia bai fără AVP ca să ia un pic acolo pe piept. 14-12 la phase, atenție. He just had a really great spray to interrupt. But you see two players coming here and there could be an op in the back there. If you think it's going to be a B setup, you're not going to make a push like that. So that one comes down to the kills, but that's what Counter-Strike is all about. Being ready for things to go wrong. Let's go, mă băieți, hai că se poate. Uite că e cu curat. Are toți ăsta bani de glass cannon. Hai că-s heavy pe mid, hai că-s 3 pe mid acum, dacă fac grand boost. Bravo, Suki, ce transfer faci tu. Și pe ăsta, și pe ai... NT. Hai, Suki, hai că ai chef, iei un pic pe piept. He knows his teammates and he knows how to kill them, that's for sure. And I think that's also something where, you know, the IGL, let's go, boys, let's go. Going to another roster. I-a tras boost al doilea, hai că lui primul, cana mea standard frag, dar lui al doilea ce i-a tras, hai de capul meu.
and will identify all the things they've kept that's the same. That can breed some insecurity in your camp if you're thinking that the other guy. Bine, 2 picuri deja, dacă pierd fluxul 3 picuri după ziua a doua, eu zic că e bine. The coach, obviously, of MOUZ, și e bătrână la Eco, spre bully, assisted in having players come up from the MOUZ NXT lineup to the main lineup. Vă băieți, nu uitați să vă abonați, să ne uităm la tot meciul împreună. O să avem în continuare cadouri pentru membri, pentru abonați tot ce trebuie. Dacă vă doriți, aveți și un giveaway acolo în pin comment de $1100 de toate. Dacă vreți să mă lăsați cu un like așa de buzunar, știu că sunteți pe televizor, sunteți pe rău de tot, dar știu că... Bă, ieri, de exemplu, watch time în mediu a fost de 23 de minute. Asta înseamnă că fiecare om s-a uitat în medie 23 de minute. Deci dacă vă zic așa odată la jumătate de oră să mai dați un like, să înțelegeți că sunt de obicei alți oameni care aud chestia asta și de-aia mă mai repet uneori. Dar, dacă doriți, nu se mai pot modifica pick-em-urile. Bă, de obicei se blochează fix când începe. Eram avut mare bulan că am putut să modificăm după Dravo. Bă, Siui, bă! Ne-au avut mare bulan. Mamă, vedeți că e surpriză, Mihai, jucătorul de short a spus la Ninja schimba aia veche pe care o făceam și eu. Atenție, uite-l pe Xertionul ăsta. Bravo, Picane. Mamă, dar cum e Xertionul ăsta, e incredibil oricum. This is an interesting complexion to the round, though. They're ending A in this spot instead of having Exertion go forward with the lurk. He can shut off the rotation. That's a kill back on the guy who got the opener. All of a sudden, those A players probably feeling weak, but at least there was already 3 of them. Kia's going to press down into the smoke. Now, total ramp control. That could GAMERLEGION expecting that this is going to be the B hit. Yeah, but look at the option coverage they have. They could flank Palace potentially. A-Core. Bravo, Acor. Ești Dumnezeu, mă, n-am ce să zic. Asta este niciun reproș. 5 stele pe aplicație. Still not sure that it's gonna. They think it's gonna end B. Look, they're walking B right now. Look at this. Meanwhile, obviously, IAM can't move, right? He can't move a muscle, so he does reveal himself dealing with Frozen, but then the immediate fall down from Torzi clears sight. Now they're not to expect Kios. Gata, mă, băieți, 4-4. Haide, mă, că e arta lor, sunt morți. Te pup, Marian Pavel, mersi de follow. Băi, se joacă frumos, asta îmi place. Se joacă exact cum ar trebui să joace. Feels like it's almost certainly going to be a 2. I mean, I don't know if this could be a 2-0 for GAMERLEGION, for example. But dacă luau pistoale erau 7-1, hai că da. They're able to bring out Mirage to avoid Inferno in this veto. Arată și tu pick-em-urile, scrie să ne sclamări pick-em și să apară acolo pe chat. And looking like they have the game plan. Că am moderatori drăguți care au pus acolo pe chat. And walk the walk here. So 4-4-2 ca pe Santiago Bernabeu. Hai băieți, e tit la mouse, un full tit mouse. Au halva, acum hai că trec în față GAMERLEGION. Hai, acord, de ce ratezi aici? Bravo, dar nu mai ratezi după. Uite, așa fac și la clan. Fac pic, ratez pe primul, ratez pe al doilea, fac pic de aici, îmi trage în cap și a plecat runda. Știți că dacă scrie unul singur apare mesaj, nu trebuie să fie 7. Bravo, mă, ia vezi flawless aici, Antieco, bun. Not just the anti-eco. They're not playing with fear. Shuhei does not fear his ex-teammates. Not so far on this map. Frozen will pop him. Are nimic oricum, e bine. Pick up another round. Anti Picane, e făcut straferi bune, dar ți-a omorât freza așa. Nu pe GAMERLEGION a bătut nu pe G2 a bătut GAMERLEGIon pe Mirage, ba da, da. He's also the center of attention as an individual on the map. So much attention. Mă, GAMERLEGIon au mapul de 6 cărți. Nu e asta problema, dar cărți pe care au mai evoluat meta sau nu mai joacă ei la fel de bine, că nu poți să ai aceleași scheme sau să meargă aceleași, că e aici diferență de timing-uri, de de-astea, adică... Mă, pe Cyclone ăsta am spart cu bătaia pe unde l-am prins, aproape. Juca la echipă de-asta de danezi, băteam constant. Da, uite, aparent era creier pe Eagle. M-am și jucat mult cu el FPLC. Which is something to think about. You know, think about players like Bid and Spinx, who majority of the time they get connected control, but slowly. Ex-teammates al lui Suhi, păi da, Suhi a fost la MOUZ Academy. Still some unexplored options that they could use. Păi tu n-ai dat pe GAMERLEGIon, de ce vrei să câștige? Cum adică n-ai dat pe GAMERLEGIon? Păi joacă Mihai, mă, la IME, e jucător român. Băi, deci pentru cei care ați intrat mai târziu, băiatul ăsta IME de apare în stânga jos acolo, îl cheamă Ivan Mihai, este român, este fostul meu cu echipier de când jucam la Nexus. Este unul dintre cei 2 români în acest circuit, celălalt este Volt, care e la faza următoare și care are cetățenie română și are cetățenie de UK.
Deci susținem jucătorii români. Ba da, trebuie să fie la 7:30, dar s-au terminat meciurile mai repede, se joacă ASAP. Nu e ASAP, ok. Se joacă as soon as possible. Se termină un meci, în 15 minute începe următorul. Sau 20, ceva de genul. Ceea ce îmi place. Că te uiți în continuu. Bravo, bă, ticane, bă. Oi. Shaves Torzy off the back end of this mid setup out of MOUZ with 2 players ahead of Torzy. Iar Mihai ascuns la ninja. He's thinking, why me? And yet now Dexter finds himself inside of the window. Shuhei knows that he's probably being pinched. Looking to, I think he saw some skin. But Dexter gets the gun back out. In-game leader action, head to head. And Dexter wins a duel. His individual level also under question. S-a băgat acor prin smoke, s-a băgat acor prin smoke. Bravo, acor! Bravo, Mihai! Dacă pleca și transferul, 2-1, e bine. Și l-a tras acor, s-a băgat prin smoke ca ultimul taliban. Îl juram direct dacă eram. Nu, l-a auzit acolo, îi face pic și l-omoară. Bravo, mort! Hai că nu degeaba au și ăștia 0-2. From the GamerLegion engagement. And it wasn't mechanics that was ever the problem for A4. It was always other things, you know. Positionally could he be doing a bit more? Could he take risks? That was the question we had when he played for the main MOUZ lineup. But when it comes to movement, A4 is one of the best players in the game when it comes to sliver shots, how fast he is, how clean he is with the deagle. We know A4 has those in spades. So now he's showing it off. And the two players we want to see from the most part here. Isaac și cu IME. Mă, raj direct. Neidu bun, dar a scăpat ăsta la mașină. Bun. Clean one from Isaac to commence. Feels like it's the first time I've had to say his name. Traded back by Dexter, who gets himself a double. That Galil finding its impact. Tech9 on Frozen. He's bravo, a murit ăla cu molotovul. another gun that he lets his guard down, and A4 just outside of the smoke will put man advantage in the hands of GamerLegion. Double market setup with Shuhei on the late cap play. And they've got you to also get themselves out. Bravo, uite ce a tras acolo, excelent! Și ăsta a fost 2, nu s-a așteptat, bravo, bă, băieți, bă! E frică, mi-era de runda asta să moară Jana. Bravo, excelent, utilități alea s-au făcut bine și a dat smoke acolo să creeze culoar. S-a băgat ăla cu arma, acolo îl ținea cu sniperul, textbook CS, se joacă ca manual, băieți, ca manualele alea de Counter-Strike se joacă. Let's go! Bine, Romul de la 4074, au mare momentum acum. Hai cu, bă, tot. Mamă, uite ce a tras de Sertion! Mamă, ce a tras, are chef acolo ăsta, mă. Eu nu, că n-are chef acolo, e bun rodul tot, n-ai ce să zici. N-are chef, e bun rodul tot. Uite ce confidence au aici, e bun, na. Off the flash, little chase. Ai, dacă îi trăgea din prima acum, era full tilt Sertionul ăsta. Yeah, it's a good disengage. Especially if they're planning on the top mid control, they'd be worried to underpass and doesn't overextend his welcome. Bravo, bă, Chaos, ce confidence au, uite ce player-uri fac acum. Îi simți, ești de bun, vezi că e bine rău de tot, au intrat bine în meci acum. De la 4-0 au intrat talent în meci. Uite, mereu agro, iau info, iau, se bate bine rău, vezi că se joacă bine rău de tot. Every time Exertion gets closer, well, he gets more nervous about going forward with the same game plan. Interesting though, this time they've got JDC watching under. MOUZ playing for the back foot. Normal că are chef acord dacă l-a aruncat MOUZ, adevărat, ești nebun. Vrea să le demonstreze că e sniperul superior. They don't want to let this one go. Teams are scoring 20-25% of their 4v5. Băi, și i-am dat mesaj lui Mihai azi, i-am zis că azi e o zi bună pentru CSM, a răspuns, Doamne ajută. Am că azi e o zi bună de Counter, mă, ieri n-a fost, dar azi e. Mihai, fă strafe un pic, ai! Dar nu i-a văzut nici el, mă. La 3. Face flank, Mihai, o să fie repede în spate. Last frantic round from ramp. O să fie repede în spate, Mihai. Dar trebuie să se anunțe Chaos ca să nu se mai aștepte la Mihai în spate. Nu, nu trebuia să moară aici. Torzy needs to hit that, or else all of a sudden the retake could definitely have unfolded to the favor of GamerLegion. Timing, bă, dacă îl vedea un pic înainte și l-omora, dacă l-omora nu se mai aștepta niciodată la Chaos, se băga Chaos din palat, l-omora pe Frozen, se termina runda. Timing a schimbat runda aici. Dacă l-omora Isaac pe ăla, se termina runda aici, de mult direct. Măcar să mai moare unul. N-are nimic. Merge.
Unlucky. N-are nimic, nice try. Hai că e bine, 96. E un scor fair, a fost 4-0, să nu uităm. Hai mă, ce ghinion. Like he owned the place, and that's MOUZ surviving a 5v4, keeping their money up and allowing themselves to get back into this half. Without that, this could have looked like maybe 11-4 for GAMERLEGION. Se vede umbra, e greu acolo să faci pic. Dacă te ține ăla de la Tetris, e greu. E greu, plus că, pana mea, te aștepți poate să fie înalt, să fie la Xantare, la alea. Ce microfon ai și RSM 7B. De ce ții cu GAMERLEGION în viața mea? Că joacă email aia, e fostul meu cu echipier. Bă, nu mă interesează de pickem. Eu am pe MOUZ la pickem, de exemplu, dar nu mă interesează. Sper să pierdă MOUZ. Aia e, sper să bată Mihai. Dă-l în spanac de pickem, ești nebun. Pierd pickem-ul și ce se întâmplă? Pierd 3 suveniruri de alea. Costă 3 euro. Un token de la. Aia e, ești nebun. Pierdem un token de ăla, dar se califică Mihai. Dă-l în spanac de pickem. Dacă joacă bine Mihai Majorul ăsta, având în vedere că are 1.20 în ultimele 3, nu poate să le ia echipă de la tier 1, adică e important. Five's enough. If they're all important. All right, something a little different. One is not enough though. Every name that we mentioned in the pregame for Mamă, dar e singurii sac ăsta, mă. Dexter, we're getting consistency. No, e o păcălit aici, e o păcălit. Nu e o păcălit, să uite, e sac. So, unfortunately, it's time to highlight the negative with the positive. Weird's going on. This is a full fake. What a good time to call this. Dexter might be pulling out something special right now. Doesn't see a player right now, but they don't see him either. Yeah, nice to see that there's more than one vrei in this server. Dexter, fantastic call. Wow, ce o păcălit runda asta. Him getting out through. Am zis bine 96, da, hai să vedem. Mamă, ce o păcălit runda asta. Yeah, they kept eyes on connector, but this time Dexter gets into the same position. Poți să dai redeem la token până la sfârșitul lui iunie. He'll come down from A-core, but you know, we're not seeing a retake taking place just yet. Bomb past halfway ticked. MOUZ have earned this one. Biletul un pic, pana mea, dacă pui versus jucători din România. That's a pretty sweet victory. You just don't see fakes that often these days in CS. And that's că ești pragmatic. Clar, sunt favorit MOUZ în meciul ăsta, dar indiferent. But if you do a fake like that when you have proper conditioning, well then sunt alte 100 de meciuri pe care poți să pariezi. It's MOUZ who really earned the ability to do that. Underplaying the B side up until this point, constantly hammering and badgering them inside of middle. Dacă eu pickem acum, mai poți să fac gol, mai poți să faci diamond, poți să faci gold. Gold poți să faci. Mai poți să faci diamond. And then, well, it's the QB sneak. They end up hopping out of B apartments and sneaking Dexter in through the A site. Are 1 cu 10 JDC, a fost mort mă concursul ăsta JDC. Mort, îngropat. Are 0.66 rating după 2 hărți JDC, mort a fost. Now MOUZ have an answer in the closing moments of the first 15. And it's tactics on top of a couple headshots. torzsi very quickly getting that up middle. His counterpart holds off in Palace. JDC to bravo, acolo, excelent. Chiar tras sertionul lui mea. E bunul exertionul ăsta, cred că bag niște demo-uri cu el, ce timing-uri are, s-a terminat. MOUZ collecting themselves to maybe walk out towards that B site again, something that has been quite untested. Mă rog, el și Frozen sunt buni rău de tot. Buni rău de tot. E și Suhi spre B, mă. Dacă omoară Isaac 2, acum e tank. Mechanical showcase from him. Ooh, yes he can. Ai, dar nu era HUD, m-a și luat amețeala acum când a tras. Să mor, nu mai înțeleg ce se întâmplă. So far forward inside the apps means we've already got a CT to lock in bench. torzsi could understandably get caught off by this, but he doesn't follow through just yet. We've got 50 seconds on that clock. We've got torzsi calling in exertion. Don't forget a second piece still alive and kicking, looking to double back through apps. Now, does exertion clear this flank? There is a huge chance that this could have come in, and it looks like he is going to clear it. Oh, it's perfect crosshair placement, and this opens things up because now they know the A site is going to be understaffed, but the amount of time on the clock makes this difficult to say we can go for the full fake, so instead exertion just starts running. The bomb stays in B. But Shuhei doesn't move either. And A-Core clears out the fact that nothing has moved. Shuhei has been here for 30 seconds. Finally, he strikes him down. Hai că e short acolo, a nimerit săritura. Hai că e short, e direct în under. 5 to spare, drops down, saw a bit of Shuhei's skin, but Shuhei just plays with it. Bravo, Shuhei! Bravo, e picane, băi, 7 cu 10. Are chef Shuhei, e bine rău de tot. Bun sertiune. Creier mare acum, a stat, a ținut flancul alea. Nice ce faci. MOUZ got choked. That was so good. Yeah, e bun sertiune, mă, e foarte bun. That was really nice.
Bă, nu mai știu la ce live, dacă vreți să ascultați. La Navi, ne-am uitat la Navi cu, cred că Forze, mă. La asta, cred că Navi cu Heroic, parcă... Ăsta acum, cred că la live-ul ăsta, dacă vă uitați, sau Navi cu Furia, nu, Navi cu Heroic. Dacă vă uitați la live-ul ăsta, pe Ancient, a intrat, cred că pe Ancient, parcă, a intrat Xertionul ăsta cu Chesterii, nu mai vorbeau Chesterii nimic, a explicat Xertionul ăsta jocul ca la manual, e creier mare rău de tot, uite caut acum la pauză, că e pauză 3 minute să văd dacă era live-ul. Și chiar e, deci dacă vă pasionează gen e-sportul, vreți să deveniți mai bun sau ceva, vă recomand să urmăriți meciul ăla, puteți să uitați și pe stream-ul de la SL, neapărat la mine pe stream. Probabil e mai greu de găsit acolo decât la mine, dar ca idee foarte marfă ce vorbea ăla. Da, a fost analist, mă rog, explica perfect, mă, la manual. Nu, uite timing prost. Ai... Uite, vezi, acum Curi a făcut pic pe dreapta, dar gen... Era mai aproape acord de perete și l-a văzut înainte târziu. Bravo, Isaac, bun, 4 la 4 merge. Mamă, e mort JDC, 1 cu 12, ești nebun. Bravo, bă, Mihai, excelent! Double kill to just drop Torzy and Dexter. Let's see what Frozen can offer up in a clutch with nowhere to go. Catches Shuhei out of the marketplace first. He knows that he's got one pinned in behind Arch. Predicts that Kiosk would hold that next angle. Beautiful from Frozen to add just one more to MOUZ's tally. Ce rundă, bă. Ce rundă le ia Frozen, asta e incredibil. I think it has to be Pauză 3 minute. Stai să dacă ăsta e ce rundă, ești nebun. Asta, mă, aici? Nu e asta. Navi cu Furia. Are ăsta, mă, G2 cu Liquid? Nu mai știu, mă, ceva Pro League, dar nu mai știu exact. Sau la Navi cu Furia? Dar nu, că ăsta a fost... Nu, mă, nu mai știu ce live a fost, chiar nu mai știu. N-a fost ăsta BO3 de calificare la Major. Chiar nu mai știu exact ce... Navi cu Force, da, dar nu mai știu în ce live era, că ne-am uitat și la alt match. La Navi cred că ne-am uitat așa bonus, cum ar veni. Nu, era Pro League, era Pro League. Mai ai să ai de vândut skin-ul pentru IRL Money? Cum adică pentru IRL Money? Ai în descriere, bro. Ai în descriere link. Da, nu mai știu, chiar nu mai știu. Dar ideea e că a intrat Xertionul ăsta tank rău de tot. Ia stai că mă uit la live-urile vechi, că mai avea 1 minut și jumate, poate îl găsesc. Pentru cei care vreți să vă uitați la bucata aia, că e bună rău de tot. Asta aici a fost la Blast Major, nu la Blast. Phase vs Cloud9 în Apple Final. Nu, ăsta. Aici a fost... N-am uitat ceva aici? A, nu, aici ne-am mișcat un ecual. Hai, vezi, Heroic, Opening, nu știu ce, Counter-ul. Aici a fost cu CS2, dar nu știu că ne-am uitat aici la meciuri. Asta e, mă, cred că e cu 0-0 Nation, mă, nu cred că era cu Forze, asta cred că e. Wow. There's the trade though, he re-swings and someone needs to get on this bomb ASAP. Smoke is too short, they throw on the site, but it's an open plant. That's a round one. They're on it! Oh, no, they're not! Dead. Brazil! They surely will go down, Nu știu că right? ăsta era. Can't hear the... Asta e, nu? Maybe not. Ollie, you're gonna beat the CTs most times, right? Yeah, it's all a mind game. Uite. Because if CTs do molly H, you will die. Yeah. So it's like about kind of mixing it. But this is a 4v3 now, actually. Looking pretty bad for Navi. For now, yes. Simple. Electronic is going A though, again, making a good read here that they will come A. Next is again making... Uitați-vă la asta, asta e meciul, E făcut pe 21 martie live, uitați-vă la
tills to the favor of GAMERLEGION, and at the very end we sprinkle this bad boy in. Love the target selection here from MOUZ. When he realized that the pillar player wasn't going to give him his fight, just carved his path into the clutch regardless. Catches that next one. Maybe Market doesn't give him poate a nu erau duel, legit, but bro. Poate au primit o pereche fake. Dacă tu ai cumpărat cum ar veni și trebuie să verifice perechea să fie autentică și dacă e fake, cum ar veni, ție. Adică îți dau banii înapoi. Probabil vânzătorul ăla nu era legit. What a great half. 15 rounds, mono. These teams were looking solid. Game plans looking solid. Individuals popping off. Great clutch to end it off with. Ei verifică să fie original, să nu fie țeapă și de-aia. Vă uitați la harta aia cu 0-0 Nation. Bună hartă, ai explicat mult exertion acolo. Teammate behind him, neither of them get anything. And now, you know we're going to get some good post-plant position, so how do MOUZ find their way back in? Market in control potentially of MOUZ. Bravo, excellent. Shuhei, tip of the spear. Yeah, make sure you get that extra bit of control. Don't give anything over for MOUZ. It's a desperate sprint up from Catwalk to even get to the bomb site. And that's before these Bravo, excelent. Ce prost a bătut MOUZ aici apărând. So everybody gets turned away here. GAMERLEGION popping into a B site, planting bomb immediately, and reaping the rewards. Frozen and Exertion are going to try to get this retake going. There's still time to pull this off, but it's going to have to be real frantic. Are două glanțe, îi trage și ăsta. Nu mai are glanțe. Bravo, băieți, hai cu pistoalele, mă, hai și noi cu pistoalele. 11-7 vreau să văd, să nu pierdeți like-ul, că mai faceți de-astea voi. Siri Carey azi, ieri decidat n-a jucat rău, parcă era un match. Și revenise și pe prima, a fost decidat pe hartă, mă, în a doua jucat ok, parcă. E ușor pe teror 5v4. Da, trebuie să-l caute pe JDC ăsta să-l omoare, ești de bun. Are unul cu 13 JDC, trebuie să-l prindă pe JDC ăsta să spargă cu bătaia. Urmează rând alea eco, da. Asta la aici, da. Dar nu-mi dau seama cine a dat, cred că Xertionul ăsta i-a dat, că și-a dat armură mică și deagle, cred că i-a dat scout lui Torzi. Torzi are și scout și armură mică și are și un flash. Cred că a donat Xertionul ăsta că a făcut fraguri. Mamă, se duc bești, 3 bești, nebun. And you can see that MOUZ are thinking about B more than they are A with the players that are here, but it's still only 2 in the site. Couple missed deagle shots, but JDC will find one. E bine. E bine. Uite ce face JDC ăsta, runda cu V. These other T's have managed to slide by. They know he's still in there somewhere. They're going to find him with his back turned in a moment. E bine, e bine, e bine, mă, e bine! Care unul viață, Sertion, e bine rău de tot, doamne, ce rundă tensionată, bravo băia, Cora, ai meci cu vâși 17-6. Bravo, băi, excelent, ce rundă bună ați făcut, mare noroc, a tras JDC 2 rachete, ești nebun. Tripla fragurile, să moară Jana. Avea unul cu 13, pare 2 cu... Ce bucăți a tras JDC. Uite ce tras acolo aici. Are chef mare acolo ăsta. Cum și să joacă super light acolo. E super light boy. Super light boy. Mersi frumos de abonare, nume chinezesc, Vix, Duțu, Luca, Marian, vă pup băieți. Îți faci 3000 de like-uri, boys, pentru acest W care urmează. It's happening, boys. Mai poți spune picul la următoarea etapă. Opa. Pentru următoarea etapă doar atât. Clean one and the follow through right there with it. So now we're talking about GAMERLEGION, momentum on the start of a T side. Mamă, dacă îi bat pe asta și urmează overpass, hai de capul meu. Hai mă, GAMERLEGION, mă. Dă-i spanac pe mouse. From GAMERLEGION's defense. Shuhei. Frags. Acor right behind him. These are the win conditions coming into fruition for GAMERLEGION versus MOUZ. Superlight se încarcă doar la unitate sau pot să îl încarc cu capatul încarcatorului. And while obviously that 1 versus 3 clutch is a glorious moment. Trebuie să bagi un cablu care duce curent în mouse. Trebuie să-l bagi cablu în mouse. Unde bagi tu cablu după, poți să-l bagi oriunde, poți să-l bagi poți să-l bagi în ceva, dar ideal ar fi să-l bagi într-un USB, că n-ai nevoie de mai multă putere. Dar dacă te referi la capătul amic, la adaptorul ăla, poate să stea ori în dongle-ul ăla, în extenderul ăla, care ideal ar fi să-l ai pe masă,
ca să ai semnal optim, să n-ai vreun bureaj în casă în funcție de ce mai ai tu și așa, dar poți să ții și în unitate dacă la asta te referi. And that is Uite, a dacă scary te referi concept la... when, yeah, you measure them up individually. It's what during that pregame interview from Acor when he said, well, dacă te why referi would la we win? asta, Because we're going to be playing better as a ăsta poți să-l team. ții I și în thought to myself, unitate. yeah, Eu well, îl țin pound exemplu for cu un pound, extenderul you're not the SB3.0, better team. că trebuie să mut periferice de la un calculator. Ăsta poți să-l ai ori în unitate, ori în dongle-ul ăla, dar de încărcat, pana mea, trebuie să-l bagi la 100. All right. As of right now, they do look better pound for pound. Yeah, the story is getting a little scary here for MOUZ. Bravo, excelent. Prima rundă de arme a început bine. Mamă, Siuhit, bravo, băi, băieți! Let's go, Isaac. Oi. The absolute haste to that trade frag. Dexter, meanwhile, though. Întregealul ăsta se termina runda că știau pe Frozen ăla și pe JDC la B. Și acum se duc la B, că știu pe ăsta că e noob care trebuie 15 și Frozen ăsta nu e prost, se duce să-l ajute. Have some footing here, but they don't know what has or has not been pushed as JDC leans back safely on the B site. No risk here from MOUZ. It's a nice positional move from Frozen. Okay, middle is compromised. There could be somebody inside of window. He leans towards B to watch it. This also helps out JDC. We can see the game plan is leaning towards this side of the map. This could still come down to JDC, but at least Frozen is here to potentially help. Să-l ții neapărat în PC. And at least as well in the last round, we saw 2 kills from him on the Deagle. If he can get his legs beneath him now, CT side could bring it all back. Isaac does just cheat through smoke, slides along the wall, has gone unnoticed. And while JDC will pick up a kill, Frozen drops bomb, so if only Isaac had been given a chance to peel one of these players, dacă stăteau ascunși un pic acum cât să facă Isaac ăsta frag, era talent runda. Mamă, ce runda au aruncat aici. Dacă murea ăla din prima în conector, așa și au fost 4-3, da. Because he's actually somebody I watched. I've decided to play a match, you know, just for fun in a league game. Unlucky aici, câteva fight-uri unlucky, dar oricum bună runda. The way he's using smokes, or he's using some modern smokes. Actually frozen through one of them, where it connects get right pillar to the site. JDC has always been really good at playing around that, and of course some of the kills he's not getting is simply because of his aim these days, unfortunately. But in terms of doing newer stuff, he is one of the guys who is bringing in some cool things for B players on Mirage. Spirits are high for someone who's 5 and 15. Uite-l pe Xertionul ăsta cât de creier e, cum apasă el acolo prin smoke, că știe că poate să fie acolo. Ca să înțelegeți cu cine se joacă. E Cyborg rău Xertionul ăsta, mă. Think about the fog of war right now for the CT side. They are totally guessing. A kill would take the edge off. Frozen finds one. Yeah, that definitely helps Palace player down. Nu mai mări Mihai. Exertion's going to be playing real close to that smoke. Has vision, slides alongside Shuhei, and everything is going flawlessly here for MOUZ. Playing in the dark at a critical moment. But with that first Palace kill, we see how much more attention can fixate on Connector, which is now the only thing GamerLegion have left over. Acor will find JDC, 1 frag back at least, and there's time to unravel this 2 versus 5. It would be a tragedy for MOUZ to lose this. He goes up on Cat and does get by. Another frag comes down for IM. It's 2v3. They're working on losing it right now. Window. Dexter stuck between them. I mean, they've got a pinch on him. He is stuck between them both. Dacă îi trăgea Mihai aici, nu ăsta, da. And that pushes it on to Acor. 1v3 left to close out. He has the timing. That movement, no, unlucky un pic. And while the nade goes out, Dexter capitalizes on the kill. Uncharacteristic movement fumble coming out of Acor. Never had. There's a little bit of clipping on that window, by the way, Valve. Obviously, it won't be a problem potentially in the near future. But 23 are IM, face 24. About that one. Sorry atunci. But it's a map that we've played for so long. Sorry atunci. 23 are. Stockholm syndrome about it, you know? It's what maybe makes the great players great. Who can avoid the window clipping on Mirage? That's what it's come down to. Late stage CSGO. That's going to decide. In the 10th year. You know, number 1 of 2023. Yeah. But I actually wonder why Acor jumped out of the window when it seemed like that plan was perfect in terms of for Dexter to have to split his aim up. Putting pressure on the jungle player is threatening window as well as taking connector. And it's been talked about a lot on CT side. This is the high frag location on the map, but also the most difficult to babysit for the CTs because the amount of favorable attacks you can have from the T side. So well done from Dexter. He's getting his, that's for sure. Hal by Mihai ține bani lui acolo de sniper. With this one, pistols already out top middle. Frozen takes a bit of damage, but all good. Shuhei stuck into the corner.
There we go. A nice, easy sigh of relief. E o problemă aici. Dacă ar fi omorât aici era bine, dar de fapt nevermind, dau mult bani. Starting to feel pretty comfortable. Talk about that last round, how obviously they need to take the edge off with a kill, but at the same time, we don't know necessarily how panicked they were in those moments, how comfortable they are playing in the dark, how comfortable they are with Mirage, how much they believe in this CT side being the real entity of their comeback. Yeah. No, cine trimit de like-uri Jaxy, nu știu ce cam. Te gândi Jaxy cum ar arăta 3700 de oameni dacă i-ai adunat într-un loc extrem de mulți? M-ar lua ce ai mă aici de până cap. Am avut emoția cu ultima oară, am vorbit în fața la 30 de elevi de liceu. Bă, 30 pe numărate, din atâtea erau locurile cum ar veni și am avut emoții. Da, păi dacă nici vreau să mă gândesc ce înseamnă 37 de oameni, pare nu că e enorm. Doamne ferește. Splitting pistol is always a good sign. Sertion, mă, uite ce play-uri face Sertionul ăsta, ce creier are, că uite, trage prin smoke-uri, dă heuri până smoke, că știe el că-ți facă ea boost. Still seeing a lot of comfort here, mirroring his position as the connector attacker on T side. creier rău Sertion. Exertion now on CT defending the same spot. Not uncomfortable at all. And yeah, there's also that rotation, watching the palace as you rotate into window to watch the jump up. Cele de frățiorul care mănâncă câini, nu mai fiți buli, băi. Băi, e late mid control aici, dar sper să nu se bage Dexter ăsta în pantă, că dacă se bagă Dexter ăsta în pantă, acum e groasă, că o să ia info și să stea ăștia mai mult spre B. Bine, și torzi ăsta spre B, asta e marea problemă. Era bine dacă puteau să dea cumva molotov să-i oprească rotația loc Sertion aici. Dar e groasă cu ăsta în short, e derby. Bine, are acora AVP, n-ar fi o problemă mare rău de tot. JDC nu mai are nimic. Torzy knows he's under pressure, ready for that second one. JDC doesn't need the kills yet, but now it's time to deliver, and he does exactly that by clearing Kios. IM comes out, falls victim to exertion, and Acor, who was hoping to just play a post plant with the op, now has to come through with the clutch, but peppered from so many directions that MOUZ tie it. 11 rounds all. Some great signs now as well from JDC, but also the MOUZ team as a whole, because you know, if your teammates have a bad reinforce without overusing your resources, I think they're doing a good job of being there just in time to help JDC. Băi, harta lor oricum, e greu pe terul, dar nu e imposibil. Dar ce să fie aici? And then allowing him to come in afterwards where he can have back turns, and this speaks to Torzy having a great game as well. Am știut ce bine JDC ăsta pe counter de la 1 cu 17 a făcut 6 fraguri acum. And MOUZ have a chance to take a lead in this game. It didn't seem like that was going to happen coming out of the first half. Chios ăsta are 7 cu 16, ești nebun. Nate softens him up, Exertions will as well. Shuei's gotten close with the Desert Eagle. He's got a nasty deke, but he won't find any targets this time. Okay, there it is. Dexter's gonna get caught in no man's land, so the pressure from both ends could have been a bigger problem. Had Torzy not at least brought it back, this still could unfold awkwardly. Remember, Kios, while he has the bomb and has to plant, he also has armor and an M4. That's the guy who you wanted to find his hands on this weapon. And if he could pull off a clutch now, well, it would have been wonderful timing. But instead, Torzy cracks his head open from the top of Ticket. Acor is just relegated to the bottom of mid. Non-zero chance he wins this, though. Bomb's planted for him. He'd have to hit 3 great deagle shots, but so much utility coming in, top of connector. And the bomb, and all the kits. No lineup. Oi, i-a dat 2 hituri, mă. You know, could have at least caused MOUZ to panic a little bit. Yeah, but I think that's 5 straight now to answer back to the second pistol from MOUZ. O rundare de eco. And what looks like now a slightly less powerful GAMERLEGION, who have definitely taken a slower approach to this half overall. And even though, I mean, it looked good the way that MOUZ came into the game, it was even Dar aici la best of 3 ori să știi că nu se dau lame decât la ultima hartă. Lamele se dau la mișto gen, adică MOUZ au ales harta asta, iar GAMERLEGION au ales pe ce parte să înceapă. De exemplu, harta următoare e overpass, da? O să vezi că harta următoare lasă de GAMERLEGION, o să înceapă MOUZ pe CT. Last full strength buys it, will get it. Dexter gets another and gets away. Just dives out. You know, when we talk about the Dexter IM Rio major performance, we talk about Dexter inside this A bomb site. This was his. This is where he held it versus ENCE. And yet again, we've got Dexter in a
ultimate round coming through with 3 critical kills inside A. Now he will be cleared out by IM, who has a nice bit of spacing already inside of the site. So this one was alive and still is, because IM doesn't go to the site. He tries to keep Frozen locked in, but if he thinks he can press up for free, it's being covered by JDC. The nade, oh, not enough. But now he knows both positions, and Frozen's got nowhere to run. He can hide temporarily behind smoke. IM, shot! He knew he'd be smoke blind, he still went for it. That's nasty, but the bomb is so far away that he's got to go run and pick it up. He keeps eyes on it. He takes them down. Gamer Legion, thanks to IM, will draw back. E mic și se mișcă mai repede, nu mai suferiți. Damn, the lead denied. Dexter will have his heart sink. He put so much work in that round. Ce rundă e tu aici. I mean, Trebuie să nu fie singura poate. Information right there to use that nade to actually îi dea un pic mustața acolo, da, îi dea un pic mustața. He's going to give up his spot and still went for it, and then oricum, nu trebuia să se ajungă în situația asta. A avut runda mâna Isaki și bun, a tras pe lângă acolo, a căzut ăla de pe cutie și a tras pe lângă el. Bine, vreți să vă mici și ce a făcut ăla în junglă? A făcut silent drop, mă, Ciborgul ăla în junglă. Nu știu cine era Ciborg în junglă, dar a făcut silent drop. Mamă, vezi că a început să pună un pic de presiune Mihai pe ei. Real important CS in Paris between these teams right now. Yeah, that could have been a save for GamerLegion. Instead, it's now a buy for both sides again. Frozen era, nu știu cine era, dar a făcut silent drop acolo. Se uita cu ținta în perete și a făcut silent drop și a picat pe lângă perete, cumva, nu știu, s-a ascuns, s-a pus în crouch direct. Careful, trajectory of the grenade sets up A-core wonderfully. Yeah, the volley isn't deep enough, but he can't punish. Keeping eyes on Sandwich is Kioz. Coming out through connector is IM. Looking for the back-to-back impact. Dexter catching his head though. Critical pickup off of Ticket. Isaac's got the answer. That's another body inside Con, but Frozen's position shown. Nice trades back and forth at the moment. Frozen, hands busy, tries to get the flash out, and Shuhei capitalizes on it. His 20-second queued up towards these AWP peaks, but then holds. Uite ce unții neacor, n-are nicio șansă Torzi ăsta dacă face extend un pic. Wow! Uite ce unghi are! Somehow a chance that he could potentially hit it, and now Hai mă, de ce fix acum? De te, mă, ce soartă are Torzi ăsta. Iar se urcă pe tichete. Bravo, mă, ratează și tot. Ce faci, Torzi? Cum scapă, acum? 17 seconds on the clock. Exertion shows himself over towards Cat, and now Shuhei has the picture. Does he have the clutch? Ce haos runda asta, mă, incredibil. We know Torzi doesn't have the health. And Exertion now up in Con as Shuhei plays the waiting game behind triple. Vezi că e bine pus aici, nu se așteaptă să stea după triplă. Nu știu aici, dacă stă pe loc e perfect, nu știu. Nu știu aici. Suhi runda ta. Mă, bagă chei, bagă X-ray-ul, bagă X-ray-ul, bagă X-ray-ul. Bravo, Suhi! Hai băi, hai să-i trimitem pe MOUZ ăștia acasă. Nice clutch and one off the back of one simple and small movement, just delicately getting from that single default plant over towards triple, and there was no way for them to read that. They thought they had the information, they were wrong. Not to mention clearing out Sandwich as well. Point blank, Frozen feeling like there was so much pressure on him with that. Era păcat să o pierdă aici, bun. Situație bună, a ratat Torzi ăla acolo, a avut mare timing oricum. A fost Dumnezeu, mamă, și avea cu High 14. Dacă nu comitau 3 pe 250 și știgăle, mamă, dar îmi tremură mie mâinile de emoții și nebun, vă dați seama cum sunt ăștia pe server și ăsta așa acasă pe spate. Hai că e bine că nu sunt spre B, n-au nicio idee să meargă B, nu se gândesc. Nu se gândesc să meargă spre B, se duc din Con, e bine. Nu prea ce se întâmplă, e doar asta cu SP-ul. Hai că e doar asta cu SP-ul, le-a dat în cap la 2. Mă rog, nu 1. Hai că e bine că au găsit au liber, bă, m-au plantat, dar să rămân și 5 în viață, că nu prea au bani, că au luat rundă cu 1 în viață. We'll see. These pestering pistols from the CT side are going to want to try to shove their way in. Locked out by IM for the moment, who ends up running out of ammo, but, well, we're too far gone from the odds of any kind of retake. I don't think they're worried about anything. I think they're just excited about the prospect of getting more kills. I-a luat lui tag. Nu, și-a dat molotov singur. Mamă, dar de ce se bați acolo, mă, să moară Jana?
Nu l-au auzit pe Hey, maybe two Serpion. guns here with enough if they're careful. Excellent. The coverage is here, however. And you know what? That's something we noticed with Gamerlegion, where there's Na, one dar player, tu there's arme la almost eco always aici, nu știu two. dacă merită. On the CT side, you know, we've got a couple players who just Au luat on their AWP-ul average măcar, e stats bine, are just lasă so că e far bine. below most players here in the challenger stage, but we can see how they make up Și-a luat for it AKO. by covering each other. It's sort of heroic. Bun, in that bun sense. recover aici. Dar las că e bine, ești It's definitely working out Zice for la him. Shui. Wow, Shui. this has Zici că become a zice very Shui real gen, game again cum e because obiceiul Shui ăla is australien de clutch bei into bere, the dai Mexico, capac cu crushing bere the economy. dintr-un bocanc de la, știi? Shui. MOUZ's map Așa îi pick zice, mă here jur. on Mirage. Lasă că o să fie. Se face anul ăsta EM în Australia? Chiar dau ea Shui direct. Și cum poate să dea capac de bere mare, din mare bocanc de la transpirat o zi întreagă. Won't see Inferno in the series. MOUZ call Cam bot a acor? third Faci timeout. mișto? Ești nebun, i-a cărat. Cum puteți ziceți că e bot acor? Maybe the case they don't even Voi use another uitați de one. 2 runde la meci și bun, i-a cărat ca pe Gamerlegion copilul know ei they've acor. got Faceți one rifle mișto. round up ahead. Mai știi vocea din FAT 98, așa zice și ăsta numele? But I feel like they're not really dominating in these T rounds. They're winning in the mid rounds and the Hai back. că e pauză, nu văd câte fraguri are, acolo. MOUZ overall in the CT side when they got their 5 straight looked very solid. And Let's again, go. that's not the 5 straight from the beginning of the second half. That's 5 straight after losing the pistol and conversions. So Băi, suntem oficial al 5-lea stream de la meciul ăsta. Suntem al 5-lea stream de la Major, dacă vă vine să credeți. Ca viewership, sau Blastul cu 2 streamuri. Sârbii. Au sârmăn meci aici sau de ce? Și după care finlandezii. Și după noi. Are 20 cu 14 acord, de ce suferiți? Ești de muncă e bot. Bine, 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 l-au prins bine, l-au prins bine, l-au prins bine. Bravo, excelent! Hai mă, 3 runde de meci, save, save! Încearcă frag, să găsească frag repede ăsta, dar nu cred că se bagă la rundă. Gata, nu mai, fug, save, e save-ul ăsta. E save 15-12. Hai băieții, mamă, ce bine au prins aici contactul ăsta la B. L-au prins pe Frozen ăsta, Leder n-a avut nicio discuție cu runda asta. 15-12, mă băieți, excelent! That's one of the few times we see JDC in the site alone. Bravo, boss, Picane, bă, ce col bun ai dat. All these guns coming, but he doesn't even get one. If he gets one, they might try to risk it. Gamerlegion already know the save is taking place. Am primit flash, am mers sărit Catch him in their spawn falling contact back to get fatal. the kill. They don't care about that. Bun contactul ăsta, bun. Hai mă, băieți, mă. On the exit, Shuhei can take his time with it. Hai I'm cu waiting for victorie. him though. Hai că nu credea nimeni înainte de meciul ăsta, toată lumea era 2-0, mă. Bine, nu e gata meciul ăsta, dar ar fi ideal să-i bată pe harta lor. Mergea Hunt-ul ăsta ca o bani, mergea Hunt-ul. Haide mă, încă 3 șanse să se închidă harta asta. E harta lui MOUZ, ești nebun, îi trimit acasă pe MOUZ ăștia. După urmează overpass. Și câștigi harta după începi, te rog pe overpass, setezi ritmul și arunci în aer. Haide băieți. That's what it can come down to. Yeah, unfortunately, just a really rough game here. Le-a băgat Mihai MGL și i-a motivat? Credeți că le-a băgat Mihai MGL înainte? Le-a zis, băieți, facem o rundă contact fatal, vă arătăm noi aici pe România. Hai, băieți. Hai că și-a luat torzii ăsta, și-a luat line-up, line-up ăsta e line-up de molotov în spate la cutie, dar de ce să dă prin smoke? Ăsta și-a luat line-up acum, gândiți-se că se... Atenție, acor! Bravo, bă, acor, ce picuri! Mamă, deci ce picuri a făcut acor pe Tero și mecher rău de tot. Acum trebuie doar să-i țină că o să se bage ăștia, sau o să facă ceva, că sunt echipă de tier 1, ăștia mereu reacționează. Mereu o să facă ceva. Mamă, dacă l-ar prinde pe JDC ăsta acum... Să nu se bage singur Isaac ăsta aici. Iar se duc la BMO? Isaac playing around with contact. Bravo, Isaac și-l știe și pe Frozen. Nu intrați pe, nu intrați pe. Ai split, da? Nu intrați, chill, 5 versus 3, hai mă să plece harta, n-aveți voie să pierdeți runda asta, 5 la 3. Atenție la timingul ăsta din short, perfect timingul din short, perfect, mă, perfect, mai doar torzii la B cu Polarul, hai că intră toți aici. Bravo, l-au omorât și pe ăsta, hai că e 1 la 5, n-are ce să facă, bravo, bă, băieți, bă! Hai să împachetăm un pic pe MOUZ ăștia. Bine mă băieți, mă, excelent. Excelent, haide. Ești mic așa, dar pentru noi ești mare. Let's go, boys. Let's go. Măi, speriți că nu credea nimeni înainte de meci. Știi bune, au bătut pe harta lor. Mai urmează o hartă, mai urmează 2 cărți pe care sunt bine rău. Overpass și... care era ultima hartă? Ancient, parcă. Bune hărțile, bune, ești de bun. Nu e gata meciul, atenție, nu e gata meciul, dar...
E presiune, știi cum sunt MOUZ acum? E cu morcovul intrat rău de tot. E pauză aproximativ 10 minute între hărți, dacă vreți să vă luați de mâncare să dalea, dar noi între timp, ca să nu stăm degeaba, o să ne mutăm la ENS cu FaZe, care e un best of 3 început, dar cu multe ore, ești nebun. E un best of 3 început de 3 ore și un sfert, ca idee. Dar ne uităm aici, că se joacă aici la ENS cu FaZe, da? Ca să nu stăm degeaba. MOUZ au 0-2, da, logic. Se joacă doar echipă cu același Linkuri. Dacă îi bat pe harta următoare, eu trimis acasă. Și harta lor overpass, adică GAMERLEGION a ales overpass. Let's go, boys, let's go. Haide, mă, Mihăiță, mă. Dacă elimină Mihai pe MOUZ, vă dau un cuțit giveaway. Asta vă zic. Asta vă zic. Dacă elimină Mihai pe MOUZ, vă dau un cuțit giveaway. După meci, direct așa, după meci. Să vedem pe unde pleci. Noi am MOUZ la pickem, nu mă interesează. O să iasă și fără MOUZ la pickem. Nu mă interesează. Se bată Mihai aici, bun, dă-i în spanac de pickem. De ce ai pus pe MOUZ la picuri dacă lucifer așa? Bă, sincer nu mă bucur la un pic, la un suvenir care costă 3 euro, pe care îl cumpăr și pe care l-aș pierde dacă aș pierde, dacă are și MOUZ. Nici măcar nu l-aș pierde, că nici măcar nu țin doar de MOUZ. Dacă GAMERLEGION joacă e-mail, jucători români, de ce să nu mă bucur pentru jucătorii români? Plecați cine de pick e bun e... Bă, în primul rând, nici nu depindem doar de ăsta, adică nici măcar nu e meci de, să zici că de meciul ăsta depindea pick-em-ul. Ne-a ieșit un pick la G2, un pic la G2, o să iasă un pic aici la ENS sau FaZe, că l-avem pe amândouă, iese fluxul la 0-3, din restul de echipe se mai nimeresc ele să joace între ele să se califice una, deci e chill, ești nebun. E chill rău, oricum îi bate însă aici pe FaZe. Au luat destule ENS pe Tero, așa mi se pare. Așa mi se pare că au luat deja destule pe CT ENS. La scorul ăsta e greu să se întoarcă FaZe, dar nu e imposibil. Atenție, vedeți că FaZe au avut 3-1, gen că iau, sau 3-1, cât a fost? Era 3-1 cred că au avut. I-au luat Lyco, mi se pare. They lose Snappy, it's all on Diha, he's alone at the bomb site, there's no backup here, and almost out of bullets as well. Rops is doing all of the work. Da, au avut 3-1 FaZe, au avut 3-1 FaZe și 7 morg, 7-5 acum se face. Bine, știu ce face Sampaios aici de... Mă rog, încearcă să mai mare unul să fugă, dar ar trebui să salvezi direct, nu are bani. Putem zice că GAMERLEGION a făcut break la tenis, m-am văzut pe picul lor. Da, merge. Bă, oricum pick-em iese și cu MOUZ și fără MOUZ, asta odată. Și doi, repet, un token de la pe care îl câștigi dacă primești aplic la coin, costă 2,95 euro. De obicei noi românii ne plângem că nu avem jucători români la diferite competiții, dar când avem, ne ținem cu ei, da, păi. Ce să mai faci? Dacă joacă într-o de obicei, GAMERLEGION cu cine ținem, ne bucurăm de meci. Dacă ținem un pic mai mult cu Mihai, îți dai seama. Aici ce țin eu, că o să ținem cu echipierea, acum... Oricum o să ținem și cu Into the Bridge, eu personal o să țin cu Into the Bridge, chit că m-a enervat să ai fără la rău de tot, dar pana mea, Volt e român, are steag-ul României pe Twitter, nu-i ascunde ca și cum faptul că e român, adică... Apare steag-ul UK că probabil stă de mic acolo, dar nu cred că e neapărat decizia lui, adică nu decizi tu la 5 ani că te muți în Anglia și să zici că steag-ul UK pe plătăvă, te mută părinții acolo. MOUZ all in. So yeah, I'd definitely be a little bit scared if I was FaZe at the moment. Let's go, boys. They also need deci somebody e menul are tricou pe el că e fric să joacă cu Hanura. Nu s-a jucat cu Hanura cu chat? Da, au câștigat GAMERLEGION prima hartă. Dați în spate pe live, o să vedeți. Că puteți dați în spate pe YouTube și pe telefon și pe calculator și pe televizor, pe peste tot. Și acum e pauză. Uite, deschidem, stai că deschidem ăsta în pip. Stream-ul A? Nu, stream-ul B se joacă. E pauză acum momentan, după o hartă de asta de obicei se joacă, se ține pauză. Da, e al treilea meci aici, vedeți sus acolo unde scrie runda 13 din 30? Sus pe ecran, fix în mijloc ecranul unde e timpul, da? Vedeți că sunt două dreptunghiuri de alea, e unul mauve umplut cu culoarea care aparține de ENS, meciul ăsta mauve ăla și mai e unul galben de la FaZe, da? De acolo vă dați seama că e 1-1 la scor. Și de asemenea vedeți că sunt hărțile puse sub HUD, apare FaZe bifă la overpass ENS nuke, adică cine cum o câștiga hărțile, și după apare Anubis s-a prins. So that's also kind of something to maybe write down is, yeah, you can throw that smoke, you can sort of toss it down right in front, but if the T's really want to come through, they probably can. Viare de plată n-am văzut ce este asta, nu? Ai văzut ce hype s-a făcut stickerul lui Mihai că intră în combo-ul IMF FaZe? I'm fat? Nu pot să cred, mă. Nu pot să cred. E combo de stickere dacă ții stickerii mei
cu F-ul de la Face, cu A-ul de la Apex și cu T-ul de la Titan și iese I'm fat. Prea troll ești bun. Nu pot să cred. Dați și mie linkuri dacă puneți pe Discord acolo, să văd și pe Discord. Dacă poate să pună cineva pe general. Să văd și eu cum arată combo-ul ăla cu I'm fat. So it's not like they have a ton of cash on that side. Mai merită să cumperi souvenir coin-ul, dar e greu să mai scoți 2 token din el, adică dacă n-ai pus la faza asta, să iei diamond destul de dificil, mă rog, să iei gold-ul de acum e dificil, dar na, nu știu. Dacă vă luați souvenir acum, eu zic că garantat, adică șanse 95% să scoateți un singur token, adică dați 10 euro, scoateți un token care costă 3 euro, dar tokenul ăla, dacă luați o colecție bună, poate să crească, dar în timp, deci nu știu dacă e o investiție profitabilă în punctul ăsta. Așa, dacă ai prins de la început, prins 2 tokeni, de bine de rău tokenii aia sub 3 euro nu o să fie, suvenirurile alea nu o să fie sub 3 euro dacă ai colecții bune, într-un an 2 dacă îți fac 4-5 euro, încă scoți banii înapoi, dacă iei tokenul ce mai... Dacă iei ăla, pesul mic. 73 kills so far in this series. Tare rău de tot combo ăla cu I'm fat. I'm fat. S-a pus timer în partea altă la Mihai? Și Regali jucat din Danemarca? Păi da mă, dar Regali era la liceu sau la facultate acolo? La facultate cred că era, sau? Sau la liceu? Nu, Regali era la liceu în Danemarca. Om avea ore de cantă la liceu, ca să înțelegeți ce nivel în Danemarca. Regali era la liceu acolo, l-a stat în România până la 14 ani, cred, ceva de genul. De-aia apărea steagul României. Și nu cred că are cetățenie daneză. Bă, încearcă, băiatul meu, unde e mai ieftin. Nu știu ce să zic. Am auzit persoane care au luat de niște pe gold și de pe StockX s-au luat multe, adică, na, pana mea, ai avut ghinion, adică s-a dat refund, încearcă din nou, încearcă să dai bid la altă pereche. Sau dacă e mai ieftin pe gold, știi unde e mai ieftin, nu? Oricum e perioadă proastă de cumpărat, mă rog, nu neapărat de cumpărat de easy-uri, că s-a întrerupt colaborarea cu Kanye și au bubuit un pic prețul. Na. De ce nu poți pune pick-em în față? E ca și cum ai intrat, de ce nu poți paria la un meci care a început deja, mă rog, teoretic ai putea face asta la live, dar aici sunt niște alegeri. Nu mai poți să faci aceste alegeri la pick-em acum pentru că a început deja. Madden goes down anyway. Brokey and Twist just opening up this whole bomb site. So in spite of some early success here on the side of NC, will not make a difference in the end. Rain will get another shot off. Nici nu știu. Ia zice și chat ăștia care va juca pe chat, că întreabă cineva, Robertus întreabă dacă va merge CS2 pe PC-uri slăbuțe. Pe ce PC-uri v-ați jucat așa? De-astea mai low așa gen, adică nu ziceți de, nu știu, sub generația 8-a să zic, na, că deja 5 generații în spate. V-ați jucat careva pe, nu știu, pe 7700K, pe de-astea, pe ceva, pe 7400, pe 8400, pe astea, gen de... Erau entry acum 4-5 ani. Gen, pe ce PC-uri va merge? Deci 5 minute mai durează chat până începe overpass aici, da? 5 minute, deci asta înseamnă că nici nu știu, ne mai uităm la runda asta și probabil vedem pistoalele a doua parte aici. Am placă video GT710, procesorii 5 generația 3, deci merge ca într-o pe toate alea aici, bun. Bun, înseamnă că o să meargă pe cam pe orice calculator CS2. 7700K cu 1060, 100 FPS pe very low. Ești pana mea, te joci, nu e un vis împlinit 100 FPS-uri, dar e ok, ești nebună. Per total, bă, gândesc că mă merge mai bine. Adică ăștia, uite, de exemplu, băiatul ăsta care ai, ia, 45-70K, iar 9-270, nu știu exact cât de bune sunt alea, dar vă merge per total mai bine CS2-ul față de CSGO? Bine, sunt și puține chestii băgate în el, s-ar putea să meargă un pic mai, sau s-ar putea chiar să meargă mai bine, depinde de optimizare, dar... Gen, vi se mișcă mai bine gen CS2-ul față de CSGO? Sau se mișcă mai prost? Da, poți face revoluții și cu 100 FPS-uri, asta clar. Pius up close, they line up, but it's a double spray down. That's everything you could have wanted, and now Madden's trying to take on over. Are you expecting a third player to be here? Brokey, 1 versus 2, and he is expecting, he kind of is checking for it already. And Snappy, oh actually Deha gonna come in for the kill, alright. A lead at the end for NC. First half is done, the second half is coming up right after this. Uită foarte mult lume la majorul ăsta, de punctul meu de vedere e dificil
dificil să zic ce capsulă să crească sau așa. Nu știu. The 1v1 I had against Nav. Okay. It was like the all Canadian round. Yeah, okay. Yeah, that one was actually funny. Yeah, rewatching that, I laughed on. Bă, stați mă că știu ce facem până începem partea asta la Gamer Legion. Aici, nu? Sau? Stream B, nu, da. Intrăm pe blast.tv și facem picul ăsta la Play Counter-Strike. Stați așa, să luăm un jucător, să luăm un rifler din Europa. Să punem pe Apex, poate nimerim și Franța și ceva. Deci am nimerit, e francez, joacă cu arma și are mai puține major appearance-uri și nu joacă la Vitality. Mai tânăr de Shox, nu știu, pare bătrân. Rifler din Franța mai tânăr, body. Joacă la Falcons, ok. Cine mai joacă la Falcons, mâncați și gura ta, mai tânăr. Stați un pic că ne-am uitat, MBK nu că e mai bătrân, body nu, Misuta. Da, mă, ce bun sunt, chat, nu mai suferiți că-s Misuta direct și nu m-am uitat pe chat. Bine rău l-a nimerit pe Misuta, ce aveți? Tank. Joacă real diseară, da. Boys, nu uitați, aveți invitație în descriere, invitație de intrat în clan. Dacă vă jucați un match într-un lobby de ăsta full în clan, intrați într-o tombolă cu 5 cuțite, pe lângă premiile pentru top 50 luna asta și așa o să fie de acum încolo. Până la locul 20 premii de $1000, printre care primele 3 locuri $500 cash, după care coduri de skin-uri pe hellcase și până la locul 50 aveți 100.000 de face it points. Și aveți în pin comment și un giveaway, vi-l arăt repede și pe ăsta până începe meciul. Aveți în pin point un giveaway pe hellcase. Mai aveți 6 zile să vă înscrieți, skin-uri de $1119. Dacă depozitați $5 cu codul JAXY, băgați aici codul JAXY, dați apply, vă dă 10% bonus, 70 de cenți la logare, adică rămâneți cu vreo $6 și ceva per total. Cu banii puteți deschideți cutii pe site, faceți ce vreți voi și aveți un ticket aici la giveaway-ul ăsta. Care e link-ul unde poți face trade cu skin-urile pe Marel? Ai în descriere, scrie vinde skin-uri pe Marel, în română scrie. Ai mai luat cea cu top 1 la clan? Adică? O să fie nu există CSGO 2, există CS2. CSGO 2 nu există CS2. Jocul următor se numește Counter-Strike 2. Source 2 și toate chestiile pe care le ziceam noi, așa erau puse S2 cum ar veni, dar că e engine nou cum ar veni, dar jocul se numește Counter-Strike 2. De ce nu mă lasă să bag al card, să iau membru, că mi-ai explicat la asta e drept, de la mine. Au OG șanse să mai califice? Bă, nici nu știu. OG a 1-2, nu știu cu cine joacă, dar au meciuri teoretic accesibile. Cu complexity, cu mongols. Nu știu, depinde. Dar poate să fie și cu Liquid, poate să fie și cu MOUZ, sau cu Gamer Legion, sau cu OG, mi se pare, nu știu. Deci, în punctul ăsta, aici la ENS cu Face zicem că bat ENS. Zice că bat ENS. Dacă bat ENS și aici bat Gamer Legion și aici bat Liquid, se joacă Apex cu Pain mâine, ceea ce e destul de nasol, Face cu Forze, ceea ce e bine dacă bat Forze, Nip cu Greyhound, e absolut perfect, că ar putea să ne asemene două picuri, Nip și Face, cu două picuri de azi și cu Fluxo. Deci dacă se întâmplă rezultatele astea, adică să bată Gamer Legion acum, să bată Liquid și să bată ENS, mâine eu zic că suntem pe spate, ești nebun, cu Face și cu Nip care trec mai departe. Eu zic că Nip îi bat la pas pe Greyhound și Face pe Force, eu zic că nu se încurcă cu ei. După care, cum îi spune, se ajunge aici la 1-2 și la rezultatele astea, la 1-2 Gamer League joacă cu OG. Pe OG au mai bătut deja la Major. I-au bătut la calificările la... cele mai bune suveniruri de la care hărți. Uite. I-au bătut la RMR OG 16-9 pe Ancient. Asta e meciul bun. Cele mai bune suveniruri, bă, v-am mai spus și vă repet, din punctul meu de vedere, cele mai bune colecții sunt așa. Anubis Collection e o colecție bună, are skin-uri frumușele, dar o să fie destul de multe, că există și opțiunea să-ți iei direct separat colecția. Mirage mi se pare o investiție bună, skin-uri scumpe și frumoase. Dați 2 nu mai puteți să luați. Mirage, Anubis și Ancient, iar mi se pare o colecție care are skin-uri mai scumpele așa. Hai. This could be a shock for MOUZ. It could be a shock for the audience if MOUZ win.
It'll certainly be a shock for Gamer Legion if they don't pick this up. So expectations high for them. Do or die. Quick connector play. Bravo, excelent. Dar s-au băgat peste Mihai. Mamă, e ăsta în spate, bă. The flanks coming in on IM. Bravo, bă, Mihai! L-a trimis acasă, l-a trimis direct în Budapesta pe Torzi. Mamă, ce bucate i-a tras. Mamă, băieți, mă, 2-0 MOUZ și împachetați, ești nebun. 2-0 și ne vedem mâine. And of course, Frozen's still all the way back by Fountain. Exertion's going to kick it off with a headshot to A-Core. Frozen still thinking someone would be nearby, but they've just kind of left him to his own devices. Bravo, excelent. Kiosk deals with the dumpster player down to the 2v3. And with that peek off of the bomb plant, JDC's been spotted, found out, still going to be trying to fight, trying to make up for his losses on Mirage. Cannot best Kiosk. Hai că Frozen este un pic safe. Bravo, bă, excelent. Mamă, ce a tras Torzi ăsta, mare bucată. E full tilt Torzi, mă, e full tilt. E full tilt. Dacă are chef acord și pe harta asta, e perfect, ești nebun. Dacă are acord chef și pe harta asta pe counter, poate să decidă meciul, ești nebun. Un sniper bun pe overpass e esențial. Dar spun și vă sper mult succes să doresc. Cumva dacă m-am patria la MOUZ Gamer Legion e de airport, nu știu, mă, stai că e abia 1-0 pe doar. Chill. Dar e clar, presiune mare pe MOUZ. Ratezi Torzi, frag de ăsta de la spate aici, presiune mare, ești nebun. E presion. Great chokes in history have happened on overpass, Connor. This is true. This is very true. Huh? There's also the tale of Cloud9's C2-sided comebacks on overpass last major. E cu Gamer Legion emot, dar nu pune. Ia puneți mă chat emotul cu Gamer Legion. L-am pus degeaba pe chat, bine, nu e logo-ul nou, că l-am pus la... E pus de când jucau ei la Brazii, mi se pare. Sau de la, nu știu, l-am pus oricum de mult. De mult. Aia zic băieții să plece mojule cu Gamer Legion. Cu Gamer Legion. Mă băieți. We kind of called into question MOUZ's inactivity on these sorts of rounds on Mirage, so let's see it. They decide now is the time to get active, pressing out through short. They know Kiosk is close, and Exertion with the double deagle kill into the AK upgrade. That throws a wrench in the works for Gamer Legion. At least they had players A. Yeah, they have to slow down though because the bomb is still far back. E groasă mâncava They haven't take the space they want to yet until they make that connection, and it's slowly starting to get into place. They have to be worried about the con flank, but there is none. At the moment, the CT still have to be worried about B because they haven't taken over short. So Shuhei might be able to just lock this round up with this kill. Even though he's blind, he gets it. Nu mai e așa gros acum. Dexter. Yeah, maybe a missed opportunity for MOUZ there to not continue forward on a short. Nu mai e groasă, băieți, excelent, bravo. Everybody's cleared out. Gamer Legion to end up surviving. Both teams pretty damn solid on anti-eco, so I don't think we really saw anything go awry in rounds like this for both squads. But that just puts more strength on the pistol itself. And what the value they can get out of it is. Bă, cred că aș putea să actualizez și ăsta cu Gamer Legion, să pun și logo-ul nou. Yeah, so many rifles and yeah. Dar n-am logo-ul ăsta PNG. Te pup, Vlad Mihai, bine ai revenit cu member style. E mai blot imaginea de la Blast sau de la tine, Jax? Care mă imaginea de la Blast? Eu mă uit pe un stream, bro, dacă se vede un pic blurat la voi, eu am pus 2K la calitatea mea e tot 2K, dar se mai pierde calitatea, îți dă seama, stream la stream. Nu l-am salvat, mă, l-am salvat, dar e o rezoluție de dubioasă. The opening duel won. And feeling more confident with Isaac right behind him. No. Wow. Uite-l pe Chios ăsta, se joacă cu Glock, na. Să-i dea sniper lui Acor, mă, cred. You said 16-6 the last time they played Overpass, right? Unfortunately. Oi, ce timing prin Dextertion. 16-7 the time before that, lost to fours. Incredibil, bă. A pierdut Glock cu Chios. Feel better for MOUZ. Yeah. Oi. Or sorry, that wasn't. What am I saying? Not at the last major. At IEM Rio. Bravo, 3-0. Let's go. Bă, mi se pare că acum am putut ăsta e exact perfect. I-au bătut pe prima hartă. Uite-l pe ăștia, la citește acolo. Ce mai fac ăsta la prima rundă de arme?
S-ar putea să spună pauză acum dacă prea se uita la pe foaie acolo, cred că. Pana mea, e harta lor, MOUZ n-au mai jucat de mult harta, au confidence de tras bine meci, n-au pierdut nici antieco. Hai cu 2-0 să te uităm acasă pe MOUZ eSports ăștia, ești nebun. Foștii MOUZ Sports, care acum se numesc MOUZ. Am logo-ul nou, dacă îl vrei la GL. Dacă ar putea să-mi dea un moderator, Link ar fi tank. Că pot să-l pun de pe al doilea PC. Bravo, băi! Excelent, excelent, ce inspirație nebună. Crezi că are nerf Frozen? Mamă, l-au omorât și fix pe balaur. Bine, mai e ăsta altul. Mai al doilea cap. Da, a murit și ăsta, e bine rău de tot. Yeah, JDC, you know, one person who can maybe sneak something in, but he's in a compromised spot. If they just forget about this, I think they'd be pretty silly. Ce s-a dat, mă? S-a dat smoke de monster din A și vine ăștia direct în B. For any pushes outside of A, Dexter rotating back through CT. Players moving blind right now, and I think they're hoping that MOUZ go forward with the stack and that GAMERLEGION can snip it out. Bravo, Mihăiță, aia zic, îi faci pic din unghi de ăsta, dar nu se așteaptă JDC. Go from bad to worse. Hai că a început bine și meciul ăsta, de cu 4. Opa, Dexter. It still looks like it could end B, which is if da, dar nu o să intre toți din prima B, pentru că prima dată o să facă Sui play. Că dacă Sui nu găsește nimic pe A, o da direct rush în B. Hai că acum se așteaptă la Sui, ești bun. Se așteaptă la Sui aici. Hai mă, Sui, ce faci? Mâncați și curata. Uite-l pe Sui ăsta, s-a apucat să care până acum. Fake will come into the A site as they still connect into B. This might give MOUZ a chance. We'll see if Dexter can pull out some magic. Well, he is already Chris Angel over here floating above Monster. Oh my god. Oh my god. Bravo, excelent. So let's play the map enough to not get right. You'll take one. Bravo, băi. You'll take one. I like the effort. Hai mă, băi, se poate, mă, se poate. Să-i trimitem acasă pe MOUZ ăștia. MOUZ. Cine-s MOUZ? MOUZ who? They assembled this boost. He just had so much time to chill before he even hit that shot. Usually it's so frantic and then the train comes and you get no chance. Instead it's a jump scare here for Frozen, and now they're always going to be worried rotating out of heaven. Man, talk about setting a tone though. Yeah, seriously. 2 secunde chat. Nu o să fiu atent la runda asta antică, să pun logo-ul nou, da? Yeah, like our MOUZ going to be able to assemble that boost. And guys, to assemble that boost, you can do that if you have enough time. But to do it fluidly at the beginning of the round is way more difficult. That actually requires its own time in server work to practice. And that's not something that MOUZ are going to be able to just throw up if they haven't been practicing overpass. So, like a real cheerleader squad. Yeah. You know, GAMERLEGION have been doing gymnastics in their off time. Yeah. Whereas MOUZ are going to sprain their crotch if they try to do the split. They're not stretched. Yeah, that one drunk uncle that's like, I got this. Dancing on the monkey bars. Nu e 1 pe 1 imagine. N-am ce să fac. Nu e 1 pe 1 imagine. For the scout on Torzy, pistols around. And a clumping of GAMERLEGION outside of middle. At the very least, MOUZ have put themselves in the right position to throw a wrench in the works. Dacă poți să o faci also no guarantee the GAMERLEGIon actually force forward, and that smoke makes Shuhei a little nervous. 2 euro, n-am țigări. Troops are setting up outside of the B am cartof, dar n-am ulei, mor de foame lângă ei, cam așa ești tu. Mamă, ce bine intră B acum. Like that to bluff, call the team forward. But no intention to change up their game plan at the moment. The CT because they're not watching stairs. The door isn't open. Da, dar nu mai contează, că până dintre ăștia în site, ocupă tot site-ul aici, s-au prins că i-au păcălit. Bă, mi se pare că trag și ochii acum, mă, e presiune pe MOUZ, știi cum sunt MOUZ acum? Fierți, ești nebun, fierți. Pierzi harta ta și e 5-0 pe Tero pe overpass. Mamă. Dar băguit aici un pic. This could be bad. I was gonna say there's a little nervousness. E un băiat care în urmă pe live și că băi, ești nebun, că de repede au făcut oamenii boost de 4 oameni și că zici că lapte gros. Aoleu, mor. Da, mă, ce vrei de asta, obișnuiți, mă? E un traseu de ăsta, e o schemă pe care poți să faci direct din bază. Pulled it off cleanly. Nu e bun asta, mă, e cu alb. Asta are fundal, mă, nu e bun asta. Chiar dacă are un moderator de-al meu Photoshop, să ia plinkul ăla de la pop și să scoată fundalul de la poza aia dacă se poate. They can also now add a blowout on one of their own map picks, their specialty. Well,
then I think you can go into a 1-2 game. Nu ai la pic mouse spada, bro, dar joacă mihăiți aici. Yes, you've been written Astea să picem și fără mouse. Hai. But if you're Nu ne going to run it supărăm. back, Hai că eu ce puțin o spun. do it convincingly to eliminate your first target. Don't want to overreact. We are only a few rounds in, but it's just the nature of these rounds so far. Nu mai intru pro pe remove background sau ceva, că nu l-am aici acum, vreau să fii atent la mici aici, când e ăla îl iau și înlocuiesc. Te vezi că e un... Dăm și mie foca link-ul PNG cu logo-ul lui GAMERLEGION. Dăm PNG cu logo-ul GAMERLEGION, dar dăm-l 1 pe 1, că am primit un PNG, dar nu e 1 pe 1 și nu pot să-l urc. Nu știi tu ce trebuie să-i faci. Știi că se dă un pic mai mic dacă îl faci 1 pe 1, dar se încapă într-un pătrat. Îți face Shao bine atunci, să plece de la Shao. Ha, băieți. Let's go, GAMERLEGION. Mamă, uite ce bai au acum, scout, ești nebun, are scout Dexter ăsta, dar cum s-a ajuns în situația în care Dexter are scout? Cum a ajuns mă ăsta la scout, că n-am fost atent, m-a zăpăcit. Cum a ajuns ăsta să ai pe scout la 5-0? Bă, m-auzi, plecați acasă, mâncava-și. Also like the pace of GAMERLEGION at times, feels like they're super relaxed. There's no rush here. You know, there wasn't assembling that boost. There's no doubt in my mind they're in the comfort zone. Settle in. You gotta... Yeah, they know how to play the clock on this map. Yep. They can squeeze it for everything that it's got. Bomb stays Vezi, back, uite câtă presiune e pe mouse. Și-au dat toate aproape... A, nu, mai spus că m-am crezut că au dat și smoke-ul ăla. Wall control is there. There's no long setup here, just outside of bathrooms. Bravo, Mihai. They end up dying Știi and și pe already ready for a second player. Now they know there's Bravo, more pressure bă! towards B. Exertion throws his smoke down, but they find the other opening. Now Exertion spotted. Very weird with the bomb in this spot, actually, at 25 seconds. What's going on here, GAMERLEGION? Now, Exertion, is he going to drop his guard a little bit? Will they expect that the round is coming back in his direction? Exertion could absolutely save the day, but could he also get timing? Uite ce face Exertion ăsta, nu face, se întoarce înapoi. Monster doubles back, he's playing between both. Bomb's making sound. They turn their backs to him, and Exertion clears it. Feeding themselves into Exertion at the B site. That's going to be the demise of GAMERLEGIon here. That's the first massive fumble. That's the first massive fumble. They had so many outs. They got the kill on short, the opening duel. They had a lot of presence outside A, to the point that you wonder why the B bomb is even going back towards the other side of the map. And then they full commit there. And I was just saying they play the clock, but they also don't often do massive rotations back. It's just that in this situation, the pack of players is on the other side of the map of this bomb. That's fundamentally an awkward spot. So great frags from Exertion. GAMERLEGIon, if they're losing focus, this is where MOUZ tell themselves, okay, look, they're good, but right now they might not be able to deal with the pressure. Let's see if we can take advantage of that. Nu știu cum se updatează, bine? Vedeți și voi. Vedeți și voi cum se pune logo. Now we'll get a chance to see whether they throw up that boost, but for now, check this out. Looking to join G2 as a 3-0 team. V-am zis că e Battens. Luaseră prea multe runde pe Counter-Region, un Panubis ca să nu-i bată pe face. Mamă, merge instantă. Hai să plece. Te pup foca, mersi. Hai să plece, tată. Să plece gălăurile, tată. Snappy story is one to talk about. Yeah. Shuhei. Bravo, Shuhei. Ui, ce pic, are 0,7 Dexter, e mort. Am luat și verunda asta. They're going to waste no time putting the boost outside of the B site. Îl omoară și Mihai pe ăsta. Exertion about to jump over. Nu, dacă făcea pic l-ar mora pe la barrels. Ce ghinion! But nobody comes out punished for it. Not the end of the world. We get an active flank from the op around party. Nicely done from Torzi there, taking a risk on his own, knowing there was nobody to pick up any of the slack if he died. That A site would have been prime for the taking. JDC gets the smoke spam kill towards Monster. And as they had boosted up into short to see nothing, we got MOUZ off of the back of that 3K from Exertion in a 4v3. Yeah, they should be calculating though and know that there's 3B here with that boost. So waiting, but not really putting pressure back on the A site where Torzi had full flanked originally. De fapt, vă pup dacă sunteți mai mulți. There's a chance for the kill, but JDC gets one before the frag comes down. That could have swung it back for sure. Straight from A-core. Ia vezi ce s-au sincronizat, vă pup. Vă pup.
Isaac's going to press into the site in the meantime. Oh. A fight is right there on the pillar to be had. He knows it, he sees it, and he wins it. Oh my god. Exertion gets toppled. Now we've got Frozen who's going to have to go 1v2 close because his teammate's not here yet, and he does find the short hold before Acor can get the trade through. Smoke denies vision from his teammate, so he plays on the other side, and Acor will have a chance to clutch this. 5 seconds to spare, so a fake plant first, jumps up, falls down, and Frozen's gonna pistol whip him back for MOUZ's second. Yeah, no chance on that play, so Togo down to 2. Not so great rounds here for Gamer Legion, where they get picked apart, and now the tactics are starting to show up. To the surface for MOUZ. E bine, mă, e bine, e mai bine așa, zic eu. E mai bine dacă bate Ens. Mi se pare că FaZe au mai mari șanse să bată meciul următor. E super bine așa. That's a question. And it looks like Ens have actually locked in that spot in this final 3v1 over on the other stream to be the next team into Legends. 3-0 here for MOUZ, or for Ens, excuse me. What a win. There's no LCQ here for FaZe. Yeah, true. You know, I think a lot of people talk about how Nico's been around for so long, deserves a major, how Guardian never got his, etc. But it does feel to me like Snappy's never really kind of in that conversation. And he's had a lot of players sold off and brought up new lineups. Bravo, bă, doamne, centruri bune. Ai! We're looking for the story and emergent storylines of these two teams who are just lesser talked about when there's so many heavy hitters and favorites for the major here in Paris. And looking to give us something positive to talk about. Păi cu doi acum. Torzy leans back and Frozen's not too far away. Yeah, there's a massive opportunity on long control that's not being taken over by. Uite, vedeți că ăștia deja FaZe la 3-0, uite, i-au bătut Ens, ești nebun. Aia se împart întâmplă, puteau să pice FaZe cu G2, de exemplu. Așa îi pui să treacă mai departe, stai liniștit acum, că mai bat FaZe din pe 2 best of 3 100% mai bat unul. Good setup here for MOUZ. There's that long presence. 4v4, but 4v3 on just that side alone. Moving the majority down long and not wasting any time with it. Utility coming out. AWP lands its shot. Now bathroom belongs to them. JDC blind, and we still got Frozen ready. Nicely done from JDC to get himself into each and every one of these rounds, whether that's holding off on Monster or in this case taking first contact to set up Frozen's multi-kill instead. Yeah, this is the moment for MOUZ. 3 rounds in a row, just believe. They've already earned themselves the ego. Să bată lichidul, da, să bată lichidul. This is going to be a complete disaster. That's no longer the case. Mă uit pe FaZe ăștia spre spiada, ți-am Bogdane să nu mai pe echipe favorite la 3-0, că uite ce se întâmplă. Erai super confident la 1-0 FaZe, că ai 7 pick-uri, că de-alea, eu ți-am zis, ești de bun, nu are sens să riști, adică nu știu, crezi că o să mai știi cineva că ai nimeritul la 3-0 sau la 0-3, bagă la sigur alea, cele mai bune le pui jos acolo să treacă mai departe. Că și cu 3-0 și cu 3-1 și cu 3-2 tot punctul e. Dacă se făceau cumva pick-uri în care dacă nimerai 3-0 sau 0-3, se punea, să zicem, 2 puncte, atunci avea sens că n-a riscat echipa asta până la 2 puncte. Ți ieșea, era aproape top pick, mă, și da, așa, ce sens are? Oh, Exertion, thinking he could just play on top of the flames instead. Shuei's Tech 9 finds its home and he's not going to let off the pedal. JDC shaves off one. Shuei instant headshot. IM comes through with the Mac 10. Now Frozen's under pressure. 2 la 1. Are 0 cop Dexter. From Dexter needed. Not just a clutch, but his first 2 kills of this map. Finally not the first man dead, falling downwards. It's a fallback off of the pillar. Dexter needs this, and he kills Isaac to kick it off, but now he's left on 9 HP. Acor with such a massive advantage. And as he leans Bravo, bă, excelent ce-a luat la Eco. Ce-mi place Eco. Where you Eco tu? And there it ends up being a clutch, but it's the round 1 for Gamer Legion. E bine așa, ești nebun. Am depus și $2 cu Tom, am scris automat la giveaway. Dai join giveaway acolo după, dacă ai făcut chestia asta. Dai join giveaway, ai link-ul pe pin acolo. Bun, pe Eco, bun. Important, ești nebun. And at this point, the pistols flood in, and you already know it's an advantageous situation for them, despite not having rifles. And a great clutch from Acor, who, I mean, option-wise, it was the best move to go in that direction, play the clutch. Are 1 cu 9, Dexter, mă, ce ai? 1 cu 9. E bine, în fiecare hartă e unul care nu joacă. Asta e perfect. Once again avoided here for Gamer Legion.
as things go right back to bleak for MOUZ. Mamă, perfect 7-3, că iar au ăștia eco. Hai, intrați mai repede un pic, că vine ea din spate. Completely free as well, so that's 7 on a T side for GAMERLEGION. Mamă, antistratul. Mamă, dar au intrat numai în site-uri goale până acum aici de bun. La eco cel puțin, o singură dată cred că i-au prins pe un site. Ba, acolo, rest. So much with those 3 rounds. No longer just an academy team. Grizzled in their experiences. Ai, s-a pierdut una ca, n-are nimic. Oricum au bani suficient, adică și-au luat, doar toți și-au luat pistol care au bonus destul de măricer, cred, acum, cred că o să aibă bani de AVP. E foarte bine. Bine, 7-3, crește un pic economia cu runda asta, e bine, bine. And maybe that is the case, right? Because even if they were nervous, you always can still win ecos. Se pichăm, bă, suntem ok, avem 2 picuri deja. The nervousness comes in on the full rifle round, so avem 2 picuri și dacă bate Liquid pe Fluxo, care sunt favoriți mari Liquid, dacă bate Liquid pe Fluxo, sunt 3 picuri. FaZe au șanse mari să se califice, NiP șanse mari să se califice, ar putea mâine să iasă direct. Acum da, să vedem. Eu zic că ies, eu zic că NiP și FaZe se duc, că amândouă au 2-1 și 100% o să prindă niște băieți de ăștia, niște mongols, niște de ăștia, gen și așa. Și eu zic că și Liquid s-ar putea să facă reverse sweep, sincer, n-au jucat chiar atât de rău. Adică dacă îi bat pe Fluxul ăștia, eu zic că se poate să ducă la meci decisiv măcar. Dar eu zic că chiar dacă prin Liquid ăștia un traseu așa, gen să scape de vreo echipele astea bune, dacă se duc echipele astea bune din prima, după Liquid poate să vină după ei. You do not know which teams will rise or fall, which individuals JDC top fragger, pana mea a avut o hartă proastă, înseamnă că e NiP joacă cu Greyhound de ea mâine, pe aia zic că dacă bat NiP pe Greyhound, contează ceva rezultat la meciul ăsta ca să vedem dacă cine joacă NiP, nu mai contează, nu? Pana mea, NiP cu Greyhound, eu zic că îi bat FaZe la fel, nu zic că se încurcă, eu nu cred că se încurcă cu Forze, mă rog, deși Forze e periculos, nu că tare rău de tot. Da, e să se inițial la pick-em, dar m-am convins că se pun pe munte, mare greșeală, dar aia e, merge așa. Aia zic că, pana mea. Breaching top 20 this year, looking so strong individually. Hai băieți, hai de GAMERLEGION. Hai, până mă, cum e tank deja, 7-3, luxul de pe lume, ce aveți? A team that's constantly sold off their best units and had to replace, refresh, and overcome. Mamă, ce fraguri ratez Torzi. Bravo, băieți! Instant 5 versus 3 despite the gun rounds here for GAMERLEGION. And as you're mentioning, Doamne, ce entry-uri aici, bă, peste e rău de tot pe harta asta, ești nebun. Like how they were glowing during ESL Pro League, getting on the cast, you know, commentating, showing their value, sharing their knowledge, their personalities, all of that. Just kind of, I would say, being accepted and celebrated within the Counter-Strike community. And all of that is made possible by the fact they legitimize themselves on the top team. Și ca bine, asta team ești bun, chiar nu m-am uitat la staturi, la pauză. Încep și Fluxul acum la 7-cea, dacă bat 2-0 Liquid e tank, ești nebun. Prin meciul lejer. Prima hartă e ce au fost staturi. 1-2-7 Sui, 1-2-4 Acor. It's not over yet as JDC tries to fight back on Connector. Total turnaround from him between Mirage and Overpass. Trying to fight tooth and nail to keep MOUZ's CT side dreams alive, but over towards the A side insertion, empty-handed. E pericol rău Frozen ăsta, mi-e frică de Frozen. Have to go spectacular while the B to A flank comes through. Dumpster has been pushed. That's the lifeline, but with only 8 seconds, all of a sudden Kios has to go deep, grab bomb, pune bomba, are timp. back and nails it. Are timp, are timp. B to A and back again with bomb. Oh, the lifeline. JDC to clutch it with a player. Ce bine s-a mutat aici, îl prinde pe timing. Bravo, Cheoz, excelent copile, bravo! Glorious moment for GAMERLEGIon to keep that dial cranked. Oh, he could have absolutely messed that up. That was the maximum amount of time he had to put the bomb down, and he snuck over the back and died for an easy shot to the side. Deci revenim la ratinguri pe harta trecută. 1-2-7 Suhi, 1-24 Acor, 1-18 Mihai, 1-0-3 Isaac. Cheoz 12-20, dar meciul ăsta e altceva. JDC 0-55, mor JDC, cred că l-aruncă după Major.
Mai dă-ne link de la site-ul cu simulare de break. Dați și voi în spate că o să găsiți destul de repede site-ul. Se numește Major. Nu știu, căutați și voi Major IM, ceva de genul. Ok, și găsiți repede pe Google. Sau vă arăt la pauză, așteptați un pic până la pauză, că mai sunt 3 runde și vă arăt. Sau căutați Major Simulator, se găsesc ușor, da. Major.ie, ceva de genul. Opa. Two players on the front side of A site, you still get your multi-kill outside bathrooms, but somehow there's somebody behind you. All of a sudden, though, this round's got legs. Torzy with the second for MOUZ so far. Bomb is also maybe not going to get cut off. It's going to be hurt, so they just can't go up the stairs fast enough. It looks like. We'll see if he goes around through long. Pressure on the A side players to make something happen, and yes, it does get caught. Exertion up the ladder. Kiosk goes down. They got to be more careful with that bomb left in that position so many times, not ready to take one side or the other. And here, maybe finally an eco. Well, listen, a lot of the kills came down with the help of this op from Torji. The strongest gun of the round for MOUZ. But that's actually nice. Vital signs here. And a final kill. 5 alive for MOUZ. There we go. Something. Right? It feels like now we're starting to get into a sloppier, more frantic Counter-Strike. Yes. Now mistakes are being made. It's not the cleanliness we had on Mirage. Uite, ăsta e site-ul. Major.ie.im și vă bag automat. Deci 23 Paris ăsta. Puneți pauză și vă uitați acolo. Și faceți voi, apăsați pe echipele care credeți că bat și vă arată mișto. Nu trebuie să pierdă runda, era bine 9-3, dar e bine și așa, să nu fie 8-7 acum. They can lose rounds because of that. That's where the inconsistency comes from, but he's making smart, intuitive moves on a daily basis. Looking for impact. A full B, wow. Wait, there's one player here looking to phase the smoke, but MOUZ are ready to stop this. JDC locked into the right side of IM's perspective, but with the smoke down. Ce au făcut acum? Au încercat să păcălească pe JDC ăsta, să apese prin smoke, să pară că gen e default, știi? Și că la default de obicei sunt mai mulți pe A și așa, și că gen e unul singur la B, și că, cum îi zice, ăsta apasă prin perete și să nu se aștepte JDC la fade-ul din smoke, dar se aștepta. Oricum, dacă intră la monstru a murit, direct. Utilities a double flash and a Molotov. Smoke just gets picked up off the dead body, so there are pieces here to play for GAMERLEGION. If they work their way out, they are met by resistance. Oh my god, just smoke, and he gets both kills. Yeah, that all of a sudden makes things get weird. A jump over top denied by Frozen, a chance for his multi-kill yet again, but IM instant headshot. Torzy comes out from graffiti. Bomb still needs to get up onto the site. Dexter's lost his line of sight. Nu pot să cred. Te pup, Ionuț, bine ai revenit cu membru. Nu pot să cred runda asta. Bravo, bă, Mihai! Unu viață, cor. Dar se ca și pe ăsta. He's still coming forward. He doesn't get Acor on the fallback. One bullet there would have pushed this to the 1v1, and knowing that IM is still somewhere down beneath him. Barely alive is Acor. Bravo, bă, Mihai, ce unghi ai ținut acolo, ți-a dat doar freza. Mamă, ce rundă au câștigat aici, incredibil. Îmi cer scuze în fața celor de la GAMERLEGION, că nu i-am crezut în această rundă. Îmi cer scuze. Mamă, Isaac. Ți-ai spălat toate păcatele de el, băi. Ia uite ce ține aici, Mihai. Ce șansă avea Dexter? Nici măcar el cu ochii lui de chinez nu vedea. Nici măcar Dexter cu ochii lui de chinez nu vedea acolo. Oricum are 1 cu 11 Dexter. O să dea acolo urpătorul Macarena direct. Dacă iau runda să se face 11-4 e talent. Orice dați ia pistoale pe counter, chiar și 96 dacă au pistoalele e tank. Oh, mamă, ce bait! Ce ai făcut, Torzi? Te uitai în altă parte? Asta este, frate! Those are those kinds of minute moments that just remind you who's daddy here on Overpass. GAMERLEGION. Să-mi dai codul de la bilet să-ți fac eu check-in. With the MOUZ NXT's in-game leader at their helm, with Acor on a revenge arc. It means more to those two. But you know all 5 want it. Bravo, mă, Mihai, mă, te păcălește Dexter ăsta, are 1 cu 12, ești nebun.
the CT-sided map that we still have left over. Iar sunt 3 ăștia aici, bă, ce JDC creier on an op sunt. looks to bring this back, but he's got a Da, player close bathroom. e Isaac ăsta care face strafe-uri, dacă se bagă, dacă se bagă și-l omoară, dar tot e groasă. Bravo! Oh, it doesn't even get the shoot. Exertion now stuck between two. Frozen tries to give cover, and that is it. A little pocket still for him to play within the bathrooms. The long players can deal with Frozen. We need to see the star rifler shine. Bravo, and A-Core's gonna clear one off of the bomb site. Bomb itself is dropped. AWP peaks clean as ever from Exertion. A pistol in hand will not be enough. Bă, runde de-astea murdare, să spun așa, gen derby. Îmi plac rundele astea. Sorry, the riflers on the outside of bathrooms are doing so well, whether it's Frozen or Exertion, to just do way more than you could ask for, and still they're losing the rounds. Ai făcut check-in-ul că ai luat bilete mai multe, că la bilete de grup eu nu pot să fac check-in. Bilete îți faci doar când îți cumperi tu, check-in îți faci doar când îți cumperi tu biletele. Cred că ai uitat că la ESF îmi puneam alarmă cu 24 de ore înainte să-mi iau bilet la geam. Mai are șanse game la calificare, dacă îi bat pe ăștia au traseu bun, zic eu. Dacă îi bat pe ăștia au traseu cu Monte și cu... Cu Monte și cu... Teoretic, na, să mai pot schimba un pic, dar ar pica cu Monte și cu Apex. Eu zic că sunt echipe de bătut. Dacă îi bat pe MOUZ, pana mea, după... Dă seama că ridici moralul cu Monte și cu ăștia. Nu se aștepta aici, de bun, a mers așa. Verificat doar cu ochii, nu cu ținta. Da. Derby. Dacă iau și runda asta 5 la 3. Bine. Dar e are exertionul ăsta în spate, bă, ce creier mare are exertionul ăsta, numai e ultimul flanker. Oh, that's massive. Running around corners too. I am so ready for JDC. He's sharp today. Bomb is down, 3v3. MOUZ is a desperate fifth at best, and through the fire, Frozen forces himself. Aștepta flash sau? Now A-Core's gonna get locked in on this one. We get the monster flank coming through. 5 rounds. Eu moară, le-au rundat 3 la 5 iar. 3 la 5 iar. Bravo, 3 la 5 iar, 3 la 5 iar, bravo, bă, băieți, bă! 11-4 și au și pierdut o rundă la Eco. It is a measly 4-round CT half for MOUZ. And all of a sudden, the word elimination. M-a zis comentatorul că e sharp astăzi. E ascuțit. De fapt, cred că nu înseamnă, cred că înseamnă, în contextul ăsta înseamnă clar, cred că e acolo, nu știu exact. Nu contează aici de până la cap, nu dăm aici, nu ne dăm aici Cisco. Au cu OG și Greyhound. Da, s-a schimbat un pic traseul, cred, da? Dacă bat GAMERLEGION pe MOUZ și Liquid bat o Fluxo, următorul meci joacă cu OG, da, aveți dreptate. OG care au pierdut astăzi cu Unip. Și cine a mai jucat OG până acum? OG care i-au bătut pe MOUZ 16-11, ok. Și în primul meci OG cu cine au jucat? Cu ENS, au pierdut la 6 runde. Păi nu e greu meciul cu, nu e ușor meciul cu OG, dar i-au mai bătut deja o dată pe Ancient. Adică dacă i-au bătut pe Ancient e clar că știu așa e câteva chestii, știi, despre ei. Clar puteau să aibă echipe și mai ușor, puteau să pice și cu Monte, cred că sunt mai ușor Monte decât OG, dar în același timp, pana mea. Ăștia joacă fără... În context înseamnă în formă precis? În formă? Perfect. Perfect. Mi-am luat scam cu un gift card pe Steam, am ce să-i fac la cel care mi-a dat scam? Nu. Poți să faci ticket, dar Valve nu se ocupă de obicei cu chestii de astea. Dar sunt curios cum vă luați scam-uri cu un gift card, adică gen... Deci, nu știu, cum ai putea să... Deci, dacă bate Mihai, a plecat giveaway cu un cuțit imediat după meci. Cum s-a terminat meciul, a plecat direct giveaway-ul dacă bate Mihai. Direct. Dacă faci 3 victorii una după alta și calificat direct, nu contează dacă sunt una după alta. Poți să te califici și dacă ai pierdut primul meci, după ai bătut 3 meciuri, sau poți să te califici dacă ai pierdut primul meci, bați următorul, mai pierzi unul și după bați 2. Trebuie să ai 3 victorii sau 3 înfrângeri. În sistemul ăsta Swiss, joacă mereu echipele cu același record, unul cu cealaltă, adică nu contează gen nimic altceva. Dacă bate GameRLegion de un meci la clan, nu mă joc la clan acum pentru că o să joace și Liquid cu Fluxul și o să mă uit la meci până pe la 9 și un pic, așa, după la 9 și un pic mă duc să văd Real cu City. Și mă uit la rezultat. Ca idee. Dar dacă vreți să vă jucați voi la clan, aveți link. Stai să găsesc live-ul meu, că nu aveți live-ul meu. Aveți link în descriere. Link în descriere, dacă vreți vi-l pun, dar nu v-am pus în comment giveaway. Aveți link în descriere aici, uite, clanul JAXY LEGION, aveți $1000 premii plus 100.000 de Faceit Points.
Da, plus 100.000 de faceit point și aveți tombolă dacă vă jucați un meci cu full stack, cu 5 cuțite. 5 cuțite, adică pana doar dați accept aici pe invitația asta. V-a băgat aici frumos la lobbies. Da, uite, e lobby-ul ăsta deschis cu băieți, deci level 7, level 1, level 4 și 7. Se face lobby-ul full, ați dar toți ready, ați intrat în meci și vă jucați. Uite, aici toate lobby-urile sunt full și intrați aici în tombola pentru 5 cuțite. Bate real, nu știu, mai stai în picioare, dar merge să stau în picioare. Hai că runda de pistol o vedem din picioare. Deci easy peasy. All time Messi sau Ronaldo? Sunt fan Ronaldo, bro. Fan Ronaldo. După pracuri poți să credem mult like pe mari? Nu poți să. Pracurile nu sunt înregistrate. Adică pracurile nu sunt înregistrate. We know how that first half just went, Mohan. Got a tough job ahead of them on the T side of a map that they barely ever play. Yeah, they barely ever play. They don't. Dă un pic mai în față că se mai creează buffer pe YouTube și mai rămâne live în urmă. Mai recuperăm câteva secunde să fim cât de live se poate. Bravo, bă, Mihai, bă. This is where they specialize. This is where they absolutely dominate. So, you know, outside of a pistol, I don't know what to say about MOUZ's odds in this situation. This is the definition of grim. Haide, mă. Gata. Suntem live acum 100%. Let's go. Let's go. Hai să ia pistoalele. Ha, mă, băieți, mai cu pistoalele. Ce bine, uite, joacă și eu și Pisac, arată bine echipa. Hai, acolo, crisp, vreau să le tragi bucăți. Bravo, excelent. Acor, excelent! Doamne, Dumnezeule mare! We talked about how it sets a tone in the first half that they started as fast as they did, but talk about a clean 3K on a USP. Mamă, acolo el și pe ăsta și pe ăsta nu, afra Mihai, ce stilere Mihai, ce stilere Mihai, mamă ce le-a tras acolo. The little remnants. Ha, mă, băieți, hai, să nu se pierdă ecul ăsta, vă rog eu frumos. Să nu se pierdă ecul ăsta, vă rog eu frumos. Look how clean this is, man. The absolute assassin in A-core. Să nu se pierdă ecul ăsta, vă rog eu frumos. Mamă, ce le-a tras acolo, ești bun la cap. Virtually no resistance. Mai ținute că ziceați minus acor? Frictionless, beautiful here from A-core. Into a. Cum face picană ăsta, incredibil. Got 10 times easier. A second pistol one in this map. Vedeți cum e acor? They were probably 89% odds to win without that pistol. Are 2 cu 14 Dexter. Hai să lăsăm asta să. I was looking for an absolute disaster now. Mamă, full Glocks. Or maybe just getting started. Full Glocks, ești nebun. 13-4. Ha, mă, că e perfect, ești nebun. Hai, o victorie rapidă, ești nebun, o victorie rapidă. Dacă îi bateți repede, prinde și lichid cu fut, tot meciul. Try and take him back a bit, but Kioz is here ready to feast, and every round they win, Kioz gets louder. Haide, GAMERLEGION, dă-le gol. Au și arme bune, parcă am văzut cum Famaș și SMG restul au 3 în 4. E ok, adică nu e neapărat bonus. For GAMERLEGIon, 3 to go to close it out. Buy will come in from MOUZ, of course. Buying till the end, most likely. A-Core in his pre-game interview said that this was going to be based on Metrol, avea o rundă de full Glocks, nu prea aveau ce să facă. O dara și poate prindeau pe cineva așa. And sure enough, at this moment, that's what they're getting. Kioz 16 kills. Mamă, ce bine. Uite, vezi, asta e avantajul la underdog în meciurile astea. Se vede clar că presiunea a fost mai mare pe MOUZ. Nu știu, așa văd eu lucrurile. Mamă, ia vezi pe ăștia, ia vezi ce au făcut, sunt full tilt. Un pic în spate, dă-te un pic în spate. 3 pa, au început direct. Bun entry, bun. Hai că l-au omorât fix pe Xertinul ăsta. Mai a rămas un Balaur Frozen și după gata, Dexter 2 cu 15. De 15-3 runda asta. Acum ar fi zis, oamenii n-au nicio șansă să GAMERLEGION cu MOUZ. Se bat repede 2-0 MOUZ și aia e. But they'll think about the spoils after. Still a job to do. Yeah. Never give up, never surrender, băi. Double up monster side with the long push coming in. This means far rotation. Stai în picioare, da. Dar oricum, bă, eram stat în picioare după 6 ore. Acum, da, tot e bine, lasă să stau în picioare. Hai, runda asta în picioare. Da, noi suntem ok, avem doar 4 ore de live. 4 ore de live nu e așa rău. Sunt 3B prin 4B. Atenție. Mare molotov ăsta, nu mare molotov. Bravo, băi, a stopit în smoke, excelent! Ce chef ai acolo, mâncați și gura ta. Hai mă băieți, hai, de 14-4, sunt morți, MOUZ, sunt morți. Nu mai, acum i-ați luat în pumni, sunt groghi acum, nu vă mai prizați cu pumni în continuare. E bătrâneți, e sănătate, ești nebun, la fiecare oră stată jos, se recomandă să stai și pe picioare, bineînțeles, merge și un minut la 4 ore, nu problemă. Hai băieți, mă băieți, mă, că una și vedem pe ucii mâine. Bine, asta dacă nu fac fluxul, o surpriză. Aș vrea să te văd când dă gol real, dacă dă gol real de seară. S-a terminat, ești bun.
Păi mâine la meci cine ține cu Real? Eu cu Mad și cu Liviu și cu Barça, și cu Mihai. Și cu Barça, bine, nu știu cine vine exact. Și cu Barça cine? TibiCretu. Eu mor pe TibiCretu, zici, mor. Eu mor dacă te Real. Hai băieții, haide. Aveți nervi, băieți? Simt că aveți nervi. Oricum torțele, fac eu chicken-ul după runda aia. E problemă. A plecat chicken-ul la torțe, mâncați. Mai zis că e veto bun pe harta asta, bine mă așteptam la Miraj, sincer, mă așteptam ca Miraj să o piardă. Da, dacă au bătut pe Miraj, e și păcat să nu-i cocoșeze pe overpass. Oricum, mi se pare că e jale harta pe MOUZ așa overul, adică pe niște situații, lăsăm la o parte cât el, presiune, nu știu, dar pierzi niște situații 5 la 3 acolo și dacă tragi, nu tragi gen perfect, nu știu, mi se pare că nu trebuie să le pierzi. Adică chiar e greu mă City, joacă bine City. Eu sunt fan real, dar joacă bine rost. Eu zic că dacă e bat City la un gol diferență, are sens să ne uităm la retur. Long control is really big, especially if they all come through bathrooms. Haide mă. Se întoarce acolo ăsta, na. Third player starts walking over. Could be an opportunity for MOUZ to get in with one to fight. IM gets a kill. Excelent, excelent. Dexter at least brings it back with that long player though. Oh, falls to exertion. Bravo. There's the response from Acorn. This time not a multi-kill. Hold this molly as the bomb goes down. It's gonna burn out exertion. Oh, he's red fast. Throw it properly. All right, he's alive. He's alive and kicking. And therefore MOUZ have a chance here to take a fifth at the very least. E runda aici, bă, trebuie să fie 15. Early success on this T side was needed. Poate la Chios ăsta 1 la 3, dar e greu. After losing pistol. And MOUZ are going to add at least one to that board. GamerLegion maybe giving up as much control as they did, allowed for MOUZ to get that close. Don't think for a moment that GamerLegion will turtle up as much as they just did for the rest of this half. Yeah, I think they also hit some great shots too. And, you know, that very sliver angle over on long, right? Really far back. That was just insane for... It was exertion to get this kill with a Galil, right? Not even a wallbang on that frag. So... Yeah, just shooting extremely hard here. That one will feel good. So we'll see. There were no real further investments from GamerLegion and didn't come into this one with an op. So you know there's going to be something involved in the buy here if you're MOUZ. Still a far cry from the realm of possibility. This is one of those matches where it's sort of like any other game, you know, whatever. You lose, it's a tough exit, but here at this major, this special chance, you can see why MOUZ are talking so much in a spot like this. Bun nade, minus 36 Luxer. Bun nade. Hai. Hai băieți. 14-5. Aici... De aici e altceva. Dacă vreți să intrați în clan să vă jucați un match și nu puteți să intrați că vă dă restricție de țară, trebuie să intrați cu VPN de România. Ideea e că nu vreau să cu restricția de țară, că o să intră foarte mulți străini, așa dacă sunt români în alte țări, bagă VPN, că bănesc că nu e așa complicat. Dacă are cineva nevoie gen de ajutor sau ceva, poate să scrie pe Discord acolo. No punishment here on the top. They need to connect that with pressure from A. They walk upstairs, but they don't have stairs. Mamă, ce... Oilo! They squeeze for short, but I think GamerLegion know that this is more likely going B. And they get a kill as well in the back of connector. And we can see that A-core rotation. Or no, is he making his way down? Yeah, he is. Dexter looks to put eyes on it. Tim versus Shuhei, he wins it, but he also just 4 la 2, au murit 2 la monstru. 4 la 2. Bravo băieți, haide torzi, hai acasă tată. Hai acasă. Facă cinste cu un chiurtoșcolac, Flying Chaos. Facă cinste cu un chiurtoșcolac, torzi, nu face problemă. 4 vs 1, că e 1 era Dexter. Hai mă, că aia zic, mă, cea te calificare, bă, băieți, bă. Let's go, GamerLegion. Aia îmi place, mă, să plece upset-ul. MOUZ 0-3.
GamerLegion know what's coming if this is the option they try to take without winning con control properly. They don't have anyone pushing to outside of bathrooms with the con take to put pressure on stairs to get the frags. Mouse-ul care a jucat time la Major 10.000. Dacă fac prea timpul se vă spun stimularea de la fără schifardul, nu. Bă, schemării nu se ia bani pentru că conversațiile alea nu valorează mai nimic. Adică poți, dacă sparge contul sau ceva, dacă ai datele cu care ai cumpărat, numărul de telefon sau cardul care ai cumpărat sau mail sau alte date de astea și te măsesc că ești proprietarul, da, ți se dă contul înapoi, dar partea de schemuri și de skin-uri furate sau ceva, Valve nu se bagă. Asta știu eu acum, că s-a schimbat ceva între timp. Funcționare de tricou IMEC care hanorac. E frig, e friguț. Well, this one is live. Absolutely. Da, mă, după runda asta pleacă giveaway cuțitul, bine? 10 straight demanded of MOUZ. După runda asta mare giveaway cuțitul. Da, am promis, nu uit. Am promis, bine? Oricum s-au promis niște gifted-uri puternice dacă poate Mihai. Sper să se țină de curând, băieți, îmi dau nume David de lei. Ce? Bă, de fapt, ar merge să forțăm un giveaway la 4000 de like-uri. Dar nu mă lasă, bă, cine vrea să dea like, nu e problemă. Dacă nu aveți plăcere sau ceva, mamă, ia vezi mă că l-au omorât prin perete pe JDC, gata băieți, gata, s-a dus. So again, we're going to see that third man rotation up towards A. Torzi takes a tag. Bun. Ooh, the nade. GamerLegion inside of the site looking to hold, but A-Course missed an op shot. Flashes make this uncomfortable. Exertion chases him around, but then the distraction out from the dumpster play. Nu știu pe Mihai, cred că l-a văzut pe Mihai. Himself forward to knock back his ex-teammates. It's revenge on the line for 2 of the 5. It's surviving in Paris for all of GamerLegion. And IM's attention has to be turned back. He's got players Bravo, Mihai, și pe ăsta. Bravo, bă, Mihai! Excelent, bă, calificare, bă, băieți, MOUZ pe aeroport, haide! Nu credea nimeni, a zis, îi bat repede MOUZ, îi bat repede, 2-0, împachetează MOUZ. Vreau să ziceți că îi bat repede GamerLegion, ești de bun. Hai să dă mesaj lui Mihai acum. Am dat mesaj azi lui Mihai. Pe Instagram i-am zis că îi țin pumnii strânși și i-am zis că e good day de CS. Bravo, bă, Mihăiță, ți-am zis că e good day de CS. Hai și mâine cu OG sau cu cine jucați să-i aruncați în aer. Bravo, felicitări. Că ia-și gura lui, ești de bun. I-am zis că e good day de CS asta. Bravo, mă, băieți, mă. Ce se întâmplă, băieți, MOUZ, locul 10 mondial, cât sunteți voi, ați plecat acasă sau? Și loc să MOUZ ăștia, mă. Locul 12 mondial. Nu contează, ești nebun, locul 12 mondial acasă. Acasă, MOUZ, acasă. JDC ăsta mort. Ia vedeți ce hărți a jucat JDC la Major. 8 cu 16, 12 cu 20, 8 cu 21, 12 cu 18. Asta a jucat, ești nebun. Asta a jucat. Minus Torzi plus regalii? Să vedem ce a jucat Torzi ăsta. E bun, mă, Torzi, are 1-11, ești nebun. A jucat bine Torzi. De fapt, stai, că mă uitam la alte meci, la alte... Pana mea. A jucat WoW, dar nici rău neapărat. Adică nu că pe toate hărțile are 2 hărți bune. A avut așa impact Torzi și aici niște runde, nu știu ce să zic. Bine, rău de tot. O, de cum e, 1.300 rating. A păcălit și evenimentul ăsta, Mihai. Ia uite, eveniment pozitiv. A păcălit și evenimentul ăsta, Mihai. Bravo, bă, Mihai, bă. Bun. Chat, deci. Hai să vedem interviurile. Și cât sunt interviurile. Dau drumul la un nightbot să vă înscrieți? Da, de fapt, nu știu ceva. Pretty shit. I know everyone we worked really hard and everyone kind of deserves like the most, but it is the major. Someone has to lose and yeah, it just had to be us. Deci, chat. Keyword-ul este IME. Regulile de participare sunt așa, trebuie să fiți abonați la canal, să-mi dați mie follow pe Instagram. Da, Instagramul meu este acestuia. Asta e Instagramul JAXYYYTV și Instagram.com/Mihai29. Trebuie să dați follow și lui Mihai. Bine? Dați follow și lui Mihai.
Yeah, it just comes to those situations, right? You just lose them, and if you lose them, then you can't, obviously you're not going to get back into the game really easily. On Overpass, I guess I didn't have a good game, but I didn't feel like I was out of the game at the same time. $150 merge? Merge, nu? Un cuțit de $150. But I think they played a good game. They moved. Acor was playing great. Merge, da? So, yeah, just that's how it is. Yeah. And looking ahead, just to kind of focus on something maybe more positive, what will your team be looking to implement from this? Trebuie să fiți abonați și repet, să-mi dați mie follow pe Instagram și lui Mihai. Mihai are Mihai29. Mihai 29 are Mihai și mie JAXYYYTV, bine? Acum am pus și un story, mă scuzați un pic, bine? Bă, ca idee, îl ajută să-i dați follow pe Instagram, adică cât ai fanbase mai mare ca jucător, cu atât îți poți negocia mai bine salariul și poți obține oferte mai bune sau ceva, adică mă rog, contează ce primul rând bine. Honorable in defeat, but a difficult one, no doubt. Oricum, de acum e do or die în fiecare moment, să știți, adică fiecare meci e do or die în punctul ăsta. Dar ne-au dat pe... Dacă nu găsiți Insta, nu sunteți eligibil pentru giveaway, Costin, bă, important e să-l urmăreți și pe Mihai. Și pe Mihai și să-mi dați și follow. Instagram este JAXYYYTV, bă, nu prea vă spamesc cu story-uri ca idee, adică dacă îmi dați follow pe Instagram, nu prea vă spamesc cu story-uri, să știți. Bă, da, sunt 4.000 de persoane, bă, chat, deci sunteți 4.000 de persoane pe chat, să scrieți IMU pe chat, dacă vreți să intrați în giveaway-ul ăsta, este un cuțit de $150, care valorează $100 bani cash. Puteți să-l vindeți pe linkuri, găsiți și în descriere, sunt o grămadă de site-uri pe care puteți să vindeți. Idem ca idee. De ce nu vă scrieți? Sunteți 4.200 de oameni pe ăla, de ce nu vă scrieți la giveaway? Ia mă, ce zice Acor? Acor, mă, că ești gura lui. Thank you very much, but I think our plan going forward is like this game we played now shows how we can actually play CS, and if we continue to do this, I think we'll make it to Legend stage. And looking at your two maps right here, Mirage, Mouse's pick, sorry. Old habits die hard, right? Mirage, it took a few rounds to get rolling, but then the ball started, and then into Overpass you guys came and absolutely dominated. What went right in this map? I think both games. I mean, Mirage was close, kind of close, but I still think we had like the lead. Nu dau seama cine câștigă runde pe spate, că se țipă. Like everyone stepped up individually, and as a team, like we all like listen to each other and all on the same page. Thing about this, we like compared to the other days, I think this is what made us win the game today. And what's the key to victory for you guys? Because you told me it was the team effort, but sometimes I see a lot of stuff coming in from you in the pistol round in the second half of Overpass. I'm sure Sui is also calling very, very well. What is the key to victory for you guys? I think like we all so much hyped up, and I think this game was like what do you call it, like we had a lot of emotions going into this game. Me and Shuhi, of course, but. Oh my, doi la lichid cu fluxul ăia. Everyone on the same page and everyone like contributing and take initiative. Gnocchi e harta lui Fluxo. Inferno e Liquid. Inferno și pe Ancient. Ancient joacă bine Liquid. And there's a new day tomorrow for you guys. What are you going to do from now until your next match? Go home and make sure we are ready for the next match. All right. Ar fi frumos. Thank you so much. 10.000 pe majorul ăsta. Dacă se califică, eu zic că faci 10.000 de follower pe Instagram, Mihai. Acor humble in victory. But at the end of the day, I think he's dead on. They showed up and they played. Dacă se califică la major, eu zic că face Mihai 10.000 pe Instagram. Chat, deci repet, punem un cuțit la bătaie, hai să scoatem și cuțitul. Hai să scoatem și cuțitul. Made MOUZ look like chumps. It's true that there is odds that they can make it to legend stage if they continuously get better. It feels like the OG team is not going to. Aș da Shadow Dagger să sta blue steel, cred că se vede cel mai bine, sau să dăm un
Damas cu stil de... A, nu, uite, asta și-a dat răzbrai toată asta albastru, se văd mai frumei. Chat, astea-s cuțitele, mă rog, sunt două cuțite, da, cum se zice, singur cuțit. Deci trebuie doar să scrieți-mi pe chat. Bă, da, de ce v-ați înscris? Doar 1500 de oameni, sunteți 4000 de oameni pe live. Adică dacă nu vă jucați Counter sau n-aveți timp, găsiți voi un prieten să vă scoată skin-ul, ești de bun? Bă, dar iar n-am scos al doilea skin, mă, sau sunt eu prost? Nu cred că am mai scos al doilea skin, mă. A, nu e pe stock, era sigur. Damas cu stil, navaja ăsta e cel mai frumos dintre toate, cred. Da. Ăsta pleacă. Ăsta pleacă. Hai să deschidem un notepad aici. Cuțit, giveaway, victorie, IME versus MOUZ, Instagram. Namaja, knife, Damas cu stil. Hai să mutăm oricum pe stream-ul ăsta, să-l avem așa pe... Meciul ăsta aici, toată lumea se uită că e 0-3. Deci trebuie să scrieți IM pe chat, bine? Scrieți IM pe chat. Bă, fiți atenți, mă, ca să vă ajut pe mulți care nu puteți să vă înscrieți, că știu că nu puteți să abonați de mulți. Am încredere în voi, mă. Am încredere în voi, chat, fiți atenți. Te pup la Macomerț, de membru. Te pup. Fiți atenți. Personalizare. Uite, trebuie să fiți abonați de 1 minut. Hai, nu, pun 5 minute și vă mai las 5 minute să vă înscrieți, bine? Vă mai las 5 minute să vă înscrieți, bine? Ce se întâmplă, doamne? Îi bat fluxul anul, să faci 3-3 aici. Bine? Deci follow lui Mihai, Mihai29 pe Instagram. Hai că face 1000 de follower, Mihai. Follow și la mine pe Instagram. Și cum îi spune, să fiți abonați pe canal, bine? Deci acum, dacă sunteți abonați, o să puteți scrieți în 5 minute pe chat, bine? Sau dacă sunteți abonați de 5 minute, puteți scrieți pe chat. Și vă mai las 5 minute, adică vă las să vă abonați și acum. Ok? Okidoki. Hai, ne mai uităm 2 runde la meci și după ne uităm. Sau vă las să vă înscrieți până la pauză, mă, chat? Vă las să vă înscrieți până la pauză și după extragem la pauză aici? Cel mai bine că avem 3 minute la pauză disponibile. Prea mult, bine, vă mai las. Deci e și jumate, la și 40 extrag. La și 40 extrag, vă las să vă se aboneze și cei care sunt noi, care, na. Giveaway cuțitul $150 în derulare. Scrie IME pe chat, follow JAXYYTV, follow Mihai29 pe Instagram. Gata, v-am pus pe ecran. Statea asta 0-9. Forces Woody back and has to just be essentially in limbo in lobby. 19:40. Difficult round. Am pus timer pe ecran, da? Trece timerul ăsta extrage. Da, măi, SMT 10 gifte, te-ai dus să-ți încarci telefonul. Da, Bob! 10 gifte, cea, dacă scrieți e pe chat, să de fapt. Faceți absolut ce vă doriți. Bine, lăsăm 8 minute 27, da, aveți regulile la giveaway pe ecran. În 10 minute extragem giveaway-ul. Meciul ăsta e foarte important, fluxul cu lichid, pentru că dacă fluxul ne strică pick-ul cumva și elimină pe lichid, unul la mână pleacă lichid pe care îi avem că trec mai departe. Pleacă și fluxul la 0-3 și e groasă rău de tot că au plecat și MOUZ. Deci practic se pleacă 3 picuri
Și cu 1-4 deja suntem la limită rău de tot. Că a plecat Pain-ul, pleacă și fluxul la 0-3, pleacă și Liquid, pleacă și MOUZ, pleacă 4 picuri deodată, ceea ce e greu. Dar asta este. Ionuț, Cristian, Istea, Quest, Daniel, CosminD, Borus și Mihai au păcălit. Deci dacă vă abonați de acum, trebuie să fiți abonați de minim 5 minute ca să te scrie pe chat, bine? Scrieți IME. Likely denies that, but a really good plan. They're considering this one the full eco. The refuse will come in. The mop and bucket of OC will grab one more, and there you have it. So that's the 5, and now maybe, just maybe, we'll see an AWP come out to the hands of history here. Let's take a Gata, uite, am dat accept și la 100 de membri. A lack of either util or conversations with armor, but now they're going to keep it with Gata. AK-47 to plenty. E când nu era o speranță acestui joc, cum de a ajuns în NA. Ea a fost top 5 în 2020, e când stai că zic imediat. E când are un jucător foarte bun. 2 secunde că zic acum. În anul 2021 a fost locul 8 mondial, în anul 2022 a fost locul 15 mondial. Cum adică? E super bun Nicăldar, e top 20 în lume. From Nitro, doesn't commit, doesn't want to overcook it. Drops the util to make it clear. It does recede. Yakinda's got a lot on his plate on Yarn. Now that That's me hate says, let's go. Yeah. Oh, it's tested. Phelps Let's go. And now an advantage. They get away from Let's the go, boys. Let's go. down elsewhere. Încă 629, bine? Încă 629. Ca să te scrie pe chat trebuie să fiți abonați, bine? Because Liquid know that they've lost secret. Did they see the bomb on VSM? I think during that engagement, Phelps got him before. Now they know. Well, uite, v-am dat doar abonații de cel puțin 1 minut să scrie, bine? Take a look at what they can do with the rest of the time given to them. Lukowski has Nitro's push. This is the round in itself. Unless Naf's feeling heroic, you got a 1v3 right now. Should go A here. You can send the feelers out, right? Alex, Firidone, Nus, Flavian, Grasu și Frank. Uite, o grămadă de new sub. Mamă, a dat SMT gifted ăsta, n-a păcălit nimeni sau au păcălit numai membrii noi. And he's hearing it as well, knowing that he has to make a sound cue just to try and get hit, right? He'd have to drop off the railing if he wants to do it quickly, and that's not going to happen. So as the bomb gets punched on in, has a bit of that sinking feeling for poor Naf. He's just going to cool his beans down towards the B site. Here's that shot. Yeah, I love this camera angle, isn't it great? Yeah, I almost want to just, yeah, I know I can't, but I always want to watch that as all the time. Yeah, he's going to feel real frustrated about that poor OC, because it feels like he should have got one of the two there, and it could have been a different conversation. Nitro probably not feeling the need to push in towards lobby like that. It's a little bit unlucky for poor OC. Bă, dacă scriu singura dată e suficient, mă. Te pup jos, mersi de membru. Elsmin a donat niște șef, de-aia nu-mi dau seama ce șef. 5 minute ceea ce pleacă giveaway-ul, bine? 5 minute și pleacă giveaway-ul și... Hai să vă las ca dacă tot extrag în 5 minute, hai să pun și poll pe chat. De câte ori extrag? O să pun 3, 4, 5 sau 6, nu mai pun 1 sau 2, ca să nu știți că extrag o dată și de 2 ori și de alea și nu știu ce, da? Deci... Am pus acolo, votați voi de câte ori să extrag și... de atâtea ori extrag. Da, cumva e bat fluxul pe lichid, nebunesc. Dacă e bat fluxul pe lichid, e... Cum adică cel mai corect este să dau la primul? Nu există cel mai corect. O să extrag dacă stabilesc acum ca 100 persoană câștigă, pe extrag de 100 de ori și cine ajunge, dar n-are sens dată. Zic, na, că dacă extrag din prima și câștigă un membru, ziceți că, domne, că membrii au mai multe șanse. Așa extrag de mai multe ori. V-am pus să votați, voi votați. Eu doar apăs pe butonul ăla de withdraw atât. Doar pe voi vă ia un pic criza când vă uitați la meciul ăsta? Nu vă ia un pic criza când vă... Nu vă ia puțin criza când vă uitați la meciul ăsta? Ai de cap.
taking care of business against Liquid so far in a few of these gun rounds here. Yeah, see, you can see how surprised he was by it. But of course it had to be possible. Squiggy was smoked. Yeah, no, but I mean, consider it from Nitro's POV. He saw the leg cross. He actually saw the first-person cross and then saw VSM do the same. It's almost like in his mind he'd killed him. It's, yeah, a misjudgment, but it does cost them. And it's actually Dabs who calling the timeout to get the boys' heads screwed on tightly. I think really talked about 5 being good, 6 being great. Well, for Liquid, they do need to kind of close out this half strong. And they do have another option on a gun round here. Yeah, stai că ne uităm acum pe in the ăsta. hands of OC once more. Rifles are plenty. The utils. Dacă bat Fluxo... Nu, GAMERLEGION joacă cu Monte dacă bat Fluxo și dacă bat Liquid joacă cu OG. Nu e mare diferență, sincer, adică lasă să bată Liquid. Să bată Liquid. Straightforward for them. It hasn't had to be too tricky, all things considered, as we see them line up some top U2 here, even getting some extra flashes down. Bă, mi-e greu să cred că o să schimbe pe Torzi. Mi-e greu să cred că o să schimbe pe Torzi cu Regali, sincer. Adică Torzi chiar e jucător bun la MOUZ. Din câte știu, am mai spus, mi se pare respectat. Te pup, Motano Carlos, te pup. Mi-e greu să cred. Nu e imposibil, dar mi-e greu să cred. They haven't committed through that. Fake? Do they want to go ramp? I don't know whether it was a fake or a cancel. But you can't double pump this. No. You don't have the mollies to do so, so it might just have to be that squeaky walkout with maybe a main smoke? When you can. I mean, squeaky optimal to get the main body of your assault out. There's the smoke. Dive, potentially here. Mi-e greu să cred. Da, mă rog, nu știu, după Major nu o să aflăm echipalul Regali, după Major, până la Major, până la Major nu o să știm și probabil nici după Major doar nu o să știe a doua zi, dar în funcție de cum ies echipele mă gândesc că o să se întâmplă niște swap-uri de-astea nebune. Perhaps it should have been. Nitro has got a pretty quick flank on decoy. Alol, băiatul ăla care a donat șefii aia un șef de la €1. Cred că e franc elvețian, mă. Doamne, ce cultură generală. N-am. History can flank him right here and he is. Ultimele 47 secunde, chat. Quick trade, no! Nitro does secure it all on his own. Massive work from the game leader. Massive round from him, yeah, for sure. Naf combined, they could lock that round down. Woody didn't have a gun. We've seen a bit of that going on here. Woody only had a pull the block right there. Nu uitați, voi să aveți link în descriere dacă doriți să intrați în clan și să participați la o tombolă. Dacă vă jucați un singur meci în clan, un singur meci într-o lobby full, dacă vă jucați acolo, intrați pe tombolă cu 5 cuțite și pe lângă asta primele 50 de locuri au premii. Locurile 1, 3 bani cash, locurile 4, 17 skincode-uri, locurile 2, mă rog, de la 21 până la 50 faceit points, 100.000 de faceit points. Per total sunt $1.000 premii plus 100.000 de faceit points. Și luna asta tombolă și cu 5 cuțite dacă vă jucați măcar un meci. Will break that streak of 2, so Liquid back into the winning ways and ready and raring. Elision on the heart will take the first and, well, just wards away the rest with an incendiary. Yeah, he's handled that very well. Strong angle for that kind of engagement. Phelps, however, does take down Yakinda. Aggressive up secret. Wasn't expecting so much presence. OC called upon, but he's already missed his window. I say that as Naf does lose his life through the window. 1 HP. He's screaming it and does get it closed out by OC's USP. Elision be dead here. He's going to get swarmed. Ooh, actually, that's a smart move. Yeah, that's naughty. Gata, s-a dus timerul bun. Nitro though, hasn't it? Yo. Hai, stai să termine runda asta, să dăm runda asta 3-3 și după gata. Extract de 3 ori, da? 4x3. Oh my god, that is awkward. Lol. Okay, VSM tries to make a round all the same. They're out. Heaven the threat. OC, not a comfortable fight for the AWPer here. Especially not now. With the Molotov down, he throws out the one way. Who's taking first contact? It was Elige. Oh, and mismanaged 2v2 here, and yeah, OC gets nothing done, a recovery, and a huge one for the boys of Fluxo. Las live un pic mai încet, e groasă rău de tot. Bun, deci extract de 3 ori, da? Mi-a ieșit biletul. Te popa de felicitări. Extract de 3 ori, da? Primul câștigător a fost Shudo. Numărul 2, Adrian Suto. Stai să pornesc aici, 1 minute timer. Iar câștigătorul este, deci repet regulile, da? Follow la mine și la Mihai pe Instagram. Daniel Ionuț Popescu, ai 1 minut la dispoziție să-mi dai Instagram-ul. A plecat minut. Ai 1 minut la dispoziție să-mi dai Instagram-ul. 48, 47. Nu e pe live? Oh, n-am, extragem următorul. Câștigă următorul dacă nu e pe live.
Hai să oprim sondajul ăsta, că deja ați votat. Deci 2500 de oameni au votat. Hai că nu e pe live dacă e. Mă urmărește pe mine, pe Mihai, da? Eu mă e legit, a putut să scrie pe live. Felicitări, te-am trecut aici, îmi dai mesaj peste 8 zile, da? Să-ți trimit... Îmi dai mesaj peste 8 zile să-ți trimit. Felicitări. At the top of the screen for everybody wanting to take a bit of a look. You can see what maps are coming up next. Let's go. Inferno, Liquid's pick, and Ancient as the third Decider if we do need to get there. And this is a 0-2 matchup. Maybe you're new to the Swiss format. I've seen some posts, I've seen some comments, people asking how everything needs to unfold. Well, win 3 and you're through, lose 3 and you're out. It's as simple as that. We can, you know, we talk about it, all the best of ones, the best of threes, but regardless, win 3 series and you're going to make your way through to that legend stage. And it's always a best of 3 for qualification or exits. Yeah, that's the bar we've set, which is quite nice, right? You're sifting through and then you raise that skill level, which, look, it is very clear that the better teams are better in the best of 3. So that's just the way it is, right? The best of ones, it gives more opportunity to some of these underdog teams. Trebuie să prinzi la prima fază de canta în 2 la 3-0 și că merge 5 din 9, 5 din 9. Dacă pierd Fluxo, te pup, Lucian, te pup. Te pup, o să mă uit pe canal la pauză, bine? Mersi frumos de donație. Aș fi apreciat dacă îți citește scrierea sau ceva, dar au îndere care 10 ani. Și când se face o bucurie, nu? Am făcut care valorează și 4 euro să le dau să mai cresc. Nu știu, o să mai scadă, o să mai crească. O să iau și shadow daggers de da. And a timeout called here, the first. You can see Zeus getting on the mic, animated about this, a lot to say, delivering orders. And this guy right here, maybe you're not familiar with him. You haven't Le-am trimis și pe astea, să vedem când vin. Legendary coach from the Brazilian scene. Mai așteptăm un pic și ne mai uităm la ele, trebuie să vedem când vin și cuțitele. Yeah, I mean, when Brazil was on top of the Counter-Strike world, Zeus was right there with them. He goes in the conversation as one of the best Counter-Strike coaches. And most accomplished. You know, in terms of the amount of major finals he's coached his team through. Sunt popăiți care dau un follow, nu e problemă. Cine vrea să dea un follow, să dea un follow. Nu e regulă să rămâi abonat. Nu poți să verifici cine rămâne abonat și cine rămâne abonat. Chill, e ok. Liquid standing in their way for survival. And it's their map pick. 6 is great. Can they build any more out of this first half? Pana mea, token e 3. Și că ei luat acum sau că ei luat altă dată, nu e nicio diferență, adică... Uite ce-ați de cântar ăsta, 16 chiar e cântar. E harta lui Fluxo asta, mă joacă bine. Se pare că Nuke chiar e executat cum trebuie până acum. Dar dacă fac 96 lichid și o pistoale, poate să bată și pe asta. Pe harta lor. But with 2 members of your 4-man unit, does leave OC rather vulnerable. Can't do it dry. VSM does have a flash. It's even hard for them to go B if they wanted to finish towards lower site, right? You'd love to have at least one smoke for that single door, but the mollies, maybe that'll work. Molly off over towards the window side, but look at this forward position from Elige. Kowzi versus Elige. Dacă nu câștigă lichid, e groasă pick-ul ăsta dacă nu câștigă lichid. Bă, în punctul ăsta, mie mi se pare că există o șansă și dacă pierd, și dacă bat Fluxo ăștia, există o șansă și așa, dar în același timp, pana mea, dacă stai să te gândești la 0-3, pe cine să nimerești? Pe MOUZ și pe lichid la 0-3? Adică, nu știu, în punctul ăsta... Trying to force him out wide into the angle on ramp, but yeah, it just leads to the demise of OC in the end of a round. We're looking at 7, folks. This is a very competitive haul. Fluxo boasting 7 without the pistol on T-side nuke. This is their pick for a reason. And 8 still up for debate given the finances you've been talking about. Mi se pare greu dacă pierd lichid. Nu e imposibil, dar e greu rău. Maybe that death right there means, hey guys, oh, nice shot there from VSM, tidy stuff. Because you could have at least held on to that AWP and a rifle. Look at this hodgepodge buy. Păi și meciul ăsta, mă, la cât trebuia să înceapă meciul ăsta? De fapt, nu, mă, ăsta trebuia să înceapă la 19:30 și a început un pic mai repede ăsta. A răspuns zi-mi la vocal? Da, mi-a răspuns Lego, i-am zis să uite și la follower, mi-a mulțumit pentru promovare.
Not as investigative. Could go horribly wrong very quickly. VSM holding on by a thread down the vent, though. OC onto Lakauzi. And yeah, the bomb's not with VSM. He's going to try and get the rotate forced. Naf on ramp can't... Oh, yeah, will drop off. A nice catch from history. Catching OC in transition. Okay. This is a fruity one, Chad. It does get interesting, this flank. Right. It's one of the biggest keys here. And Yukinda has a great weapon for the job. Are you serious? What a G! All right. Well, now we have a 3-on-3. VSM low, sure. He's at least drawn one player down lower to investigate this, and that's Elige. It's a difficult position to clear for Elige as well, and they might just push into the nu se mai țin niciodată, nici măcar. Just say, maybe we'll get a fight, and this time they did again. Oh, I think they wanted to reroute and go back yard and cross because Yukinda was dead, but now that's changed. They know where Elige is, so Elige lower, Woody going yard. This could be a secret fight. I wonder if Woody's even considering Elige's investigations. He is. De ce îi trece de la 144 de hertz la 2K 144? Dacă ești jucător, vrei să fii jucător mai mult social, treci la 240 de hertz. Sfatul meu ar fi să treci la 360, ești de bun, că găsești 360 și 74 milioane. Adică se simte diferența de la 140 la 240, dar un upgrade mai bun ar fi direct 360 bine asta, dacă ești PC. La 2K 144, doar dacă ești editor. Doar dacă ești editor. But the final round comes through, and Elige will, Liquid will at least leave with an 8th. My God, that was right up for debate right until the final moment. E groasă rău de tot atâta, vă zic. S-au băgat băieții la clan să joace meciuri. E groasă rău de tot atâta, vă zic. Dacă pierd lichid aici, e dezastru rău de tot. E dezastru rău de tot dacă pierd lichid. Se duc toate pichemurile, e ceva rău de tot. Stai să vedem dacă ne-au trimis cuțitul ăla. Bă, da, cuțitul ăla e mare țeapă, nu mai vine niciodată, hă? Dar n-a venit cuțitul ăla nici data trecută, acum, uite, incoming trade offers, n-a fost niciodată. Gen, cuțitul ăla n-a venit niciodată. Trebuie să-l scoatem. Ăsta n-a venit niciodată cuțitul ăsta, acum văd. Shadow Daggers-ul ăsta. Mai dăm o dată send, poate vine data asta aia. Hai că trimitem, luăm good knife ăsta, Damascus Steel Field Tested. Hai să și modificăm care era Urban Mask ăsta? Ăsta era, nu Urban Mask. Put knife field tested. Ce cuțit era? Tot Damascus. Damascus Steel. Ăsta cred că vine. Asta cu pichemurile, stăm bine cu pichemurile. Nu vreau să ne uităm la sprat pentru că e cu delay. E cu delay de 1 minut și jumate și pe lângă asta începe la 8 meciuri și nu o să pot să mă uit la tot meciul. Dacă vreți să puteți să uitați pe hârtăvă, că o să fie streamer 100%. Dar o să mai mă uit aici până la 9 jumătate, adică sper să fie 2-0 lichid, că după vreau să mă uit și la Real cu City. Și o să se facă vreo 6 ore de stream și azi. Mâine și Mihai cred că joacă cel mai probabil la 12 jumate, sincer. Mâine cred că cel mai probabil Mihai joacă la 12 jumate. Nu sunt 100% convins, dar există o șansă prin care Mihai joacă și la 16:30 mâine. Dar cred că cel mai probabil joacă la 12:30. Alea sunt meciuri de eliminare la 12:30. Deci cel mai probabil mâine ne vedem de la 12 și 20, cam așa, că dacă mă duc la sala la 11, pe la 12 și 20 sunt acasă. Data trecută am ajuns la 12:23, dar au mers ce băieți în trafic. Hai să facem promovare la copilul ăla de 10 ani, da. Uitați-mi, știam că trebuie să fac ceva, dar am uitat. Opa. Depo Matei Cristian, bine ai venit cu membru. Ai trecut pe la romani de live cu mașina? Da. Dar eram în trafic, nu cred că mai văzut, era full. Am băi, că e gogoșar, uitați-vă cum arată, dați și voi, hai să facem un raid puternic. Merita mai mult ZOX 2540 și 6K 240 Z sau orice monitor de 360 Z. Bro, 360 de la Zoe e foarte scump și din punctul meu de vedere nu știu dacă merită pentru un jucător care n-are peste 3000 elo. Hai la voia asta un pic, să vedem cum reacționează repede aici, bine? Până începe meciul. No way I'm about to die, right? Cheamă Eduard. Dar n-are chat, mă, sau nu mi se încarcă mie chat-ul? We're back in business and we're waiting to see if Liquid are too. They are on the ropes, folks. Yes, indeed. North American favorites.
What? Jaxy? Dacă mă știe, sincer. Nu pare dacă se joacă Fortnite. Ce s-a întâmplat, mă? S-a blocat ăsta aici? N-are chat, știe și daneză? Ah, ba, acum se vede. Salut! Bă, mie mi se blochează YouTube, ești nebun. A, uite, acum merge. No, sunt român, pot vorbi daneză și engleză. Dacă vreți chat să-i dați un raid acolo, v-am lăsat link-ul pe chat. Dacă doriți, e un gogoșar mic. E un gogoșar mic. Da, mă, Liquid, nu da de pistoale, hai, hai, 11-7, hai că se poate. Mamă, dacă nu-i bat Liquid de zile, vreau să nu am știut să prindem în prima bandă, știe pistol pe până victoriei. That is going to be the 2 from 2. Let's see how many more they can stack stack on on top here. City's out of Fox, well, we're going to be seeing a force, or are they going to concede? That's the biggest question, as I see Kevlar and Deagle. So that means one option, but this was some good shooting from History, right? Obviously, they're not looking his way, but you still got to connect the dots. Sau ba da, dar nu veneam să fac live, mă duceam la probă la costum. No two ways to put it. And OC trying to get the team fired up. This is the thing, when you look at Liquid, it's a quiet team. Nitro, Știe mai multe limbi decât 96 de români. Ce vrei, mă, dacă ești român și ești în altă țară, automat știi limba de acolo și limba română, nu mai faci spuri. Plus că engleza e cam standard, o știi dacă ești new gen, că o ai peste tot, o înveți ușor. He's just going to turn tail immediately, tries to delay with util, and it's successful. It has caused Liquid to second guess their full descent. They've got 4. Dacă vreți să-i dați vandalin cum mai sus, dacă vreți să dați un subscribe acolo la Cușcați Fortnite, un gogoșar mic, super simpatic. And you definitely don't want to get channeled into one choke point, so the patience. Vezi că am văzut un tocaz, dar întrebat om pe stradă ce limbi știu și m-a ajutat și cel puțin 3. Da, nu știu dacă le-au pus neapărat pe alea. Nu știu dacă le-au pus neapărat pe alea. He is really in jeopardy here. I mean, admittedly, Deagle at this range, better than that Mac 10, but there is a scout, there is a Galil. Decision making, shots, hits, great wall from VSM, a double D, gorgeous play. He did it with the AK before, but this is even more gorgeous. And how many spots were even possible for him to be on the site? So the dark molly, the smokes everywhere, right? There was not too many positions he could be and still gets 2. I mean, maybe they could get something more out of this. The CZ against Yakinda is not an easy duel. The nade might soften him up further. Gets away from that one. No kit present. Gotta go now, or save would be a better option here. Seems like they're going that way. Oh, well, Se întâmplă, doamne, pierd la eco. Woody down, and yeah, that's surely going to make that decision for them. I understand they're looking for damage here, but trying to hold on to this would be nice. Dacă nu ne salvează Liquid Pico aici, e groasă rău de tot atâta, vă zic. Now, oh, this is where we talk about this an awful lot, and on the CT side. Bă, nu e chiar așa, nu e chiar așa. Erau mai mulți la giveaway asta, clar, dar nu toată lumea e interesată să se uite la alte meciuri, adică sunt oricum mai mulți decât, de exemplu, când ne-am uitat la G2 cu Apex ca idee. Oricum mai multe persoane. Dacă nu bat lichitandule, nu că ne îngroapă, e groasă, ești nebun. E groasă rău de tot. Pleacă 4 picuri, gen suntem la limită după. Pleacă direct 4 picuri, suntem la limită după. Dacă ne... Bine, sincer, mâine există șansă mare să bată NIP și cu... Există șansă mare să bată NIP cu FaZe și după mai stăm în monte, ești nebun, care montea 1-2. E greu. Ce vrei să zici? Am văzut TikTok-ul ăla și m-am știut să vorbească 3 limbi, dar vreau să zic că n-au pus fazele în care probabil nu știau ea să vorbească limbi. Au pus numai fazele în care au răspuns ăia de știau 3 limbi și chiar știau limbile alea, adică, na. Aia zic că la filmări mai sunt și momentele alea cringe în care dau de oameni care știi că vorbesc doar română sau așa și pare nu le-au pus probabil. La asta mă refer. Excelent. Damage this time makes more sense going in the first gun round. So try and take as many Liquid members down here as you can. Have an economy. Like if you're a Lacauzi. Yeah, hang around. You don't need this pistol. So do damage. The only one who needs to be saving here is History. Everyone else fights. Take what you can, remove as many guns. Bă, sfatul meu ar fi, uite, eu am fost super mulțumit de ele în de 36 de Hz. Mi s-a părut peste 25-46K.
Eu l-aș lua pe ăla, e și IPS, te ajută mult mai mult la culori, mi se pare worth, sincer. Dar dacă ești 3 elo de ăsta și ești intul de vrei să te fii prost așa, clar, mai bun. Ca și performanță mai bun Zoe, doar că ești și dublu la preț aproape, adică, înțelegi? Eu mi-am să-ți recomand Zoe ăsta, dar e și dublu la preț, atunci, na. 10 for Phelps, who was having a field day over towards Yard in certain rounds on that T side. Woody on 7 and Localzi on 5. If Woody, the in-game leader, and Localzi can start to get a bit more traction here, and everybody locks things down for Fluxo. This first half bag that they were able to accrue, it's pretty handy. Yeah. They have a game here. That we do. Certainly a stark contrast in terms of tenure and history. Pronostic să realizezi un subiectiv 2-1 City. Sper. Sper. Bă, mi se pare, nu știu, bun rău City. Real într-adevăr joacă altfel și în Champions League, dar fana mea, e greu rău de tot. Bine, nu joacă KDB, asta e bine. Contează mult, dar e frică rău de Haaland ăla, e prea balaur. Menite spre vrănesul mai mare, sunt monitoarele de gaming în general au niște comenzi speciale. Tocmai se numesc Black Equalizer sau ceva de genul și dacă îl dai mai mare, gen monitor nu mărești practic brightness-ul, ci mărești el anumite tonuri să se vadă la întuneric. Sunt foarte multe profile de gaming care... foarte multe monitoare de gaming care au profile de-astea. Iar Black Equalizer e ceva de comun. Phelps can eventually end up secret from that warehouse position. Nitro's got the bombs. Beautiful. Okay, Lucalzi, he's got him locked. And he's looking for more. Yakinda aggressive to regain control. And Naf's not going to be clear in that one. Antistrate, ești nebun. Phelps has got a problem. Antistrate, ești nebun. Should be falling apart for them. Despite Nafly getting away, I mean, that would have ended the round. Instead, there's a little bit more of a debate to be had. 30 seconds, it's să mai moare și măcar unul dintre ăștia doi. Da, unde că eu moare Felpao. Eu moare Felpao, ești nebun. E bine, e bine, e bine. Vezi că e... E bun save ăsta. Unde văd că nu joacă KDB, știu că doar militau. Ziceau băieții că există șanse să nu joace KDB, acum nu știu sigur dacă nu joacă. Am zis și așa. Că erau șanse, văzute niște știri, niște alea, dar joacă e nasol. Bă, nu știu, îi spar bun City, repet, îi spar bune. Păi e bine aici, că au salvat, pana mea. Pertigos a jucat până acum, da. Stayed alive right there, because that could have been a huge punishment. And you remember how the early game has gone on with so much damage being done on those anti-eco or force buy rounds from Fluxo. So, real problematic. Iubire, mi-a rușit și mie o lasagne la cuptor. Yeah, the lost bonus is not juicy whatsoever, but an 8th accrued. That's the first defensive round we've seen out of Fluxo. Liquid already kicking up a fuss everywhere at the same time, simultaneously. Got a Legion, Yakinda working Yard. History holding on for Squeak and actually going for a very aggressive clear. Are they going in? Localzi and History take control of this, and it's Naf's responsibility to keep hold of it. Not ready. Caught out, and a massive opening frag through main in response, and Localzi, he builds a whole round out of it. Elige gone. Triple kill for the Brazilians. Not ready for this. He was looking for the rifler. Bă, iar lasagna am băgat și aseară 9 lei Kaufland. Unde mă te-ai luat tu la 9 lei să moară Șana? E mai scumpă aici, nebun de 9 lei. Grabs one, and this would be a 1-on-5 as History will deny that. So 9 now, just a 2-round gap, and the financial woes will come home to roost here for Liquid. Bă, crede-mă, nu prea am respirat. Titlul ăsta e așa. And look at this, a minute 30 on the clock. They've silently pushed into the squeaky door, and he turns around and even catches them as they're going for this top split. So yeah, you can see, you can tell from the tone of Naf's voice there. Lol, I think time of radar from Akuma has gone. M-a plecat Buliu să moară Jana. A plecat Buliu, lol. Cum a luat băiatul la lasagna la 9 lei, de-aia și mie zice bucăi și-ți dau banii pe ele să moară Jana. Și Vanachi zice că e 20+, la benzinărie e 20+. Eu am prins cu 19 lei la pâinea asta cu câteva luni, cine știe sau... Found bloodshed, the first down, and doesn't have to be too aggressive with it. He's got Phelps in support, and so Liquid, these Tech 9s get them nowhere. Absolutely nowhere. All 5 staying alive is fantastic now. Decât sincer ce mai bine să ai pentru gaming. Mamă, n-a sunat bine întrebarea la început, dar
24 de inci e standardul. La toate concursurile de shootere se joacă pe 24 de inci. Poate la reducere de spre 2 zile. Nu sau neapărat că e stricată. Dacă n-a fost decongelată și recongelată de 100 de euro, cred că are nimic. E din provincie cu prețul ăla. Da, într-adevăr, în provincie e un pic mai... De fapt, nu neapărat, în afara orașelor mari ești bun. E prețuri mai bune, într-adevăr, dar prea bine așa aici, oricum. E prea pomană. Scoate și fluxul la 0.3, așa pare, ești nebun. Ha, bă, lichid! Ce m-am folosit ăștia? Mai multe modele. Mai multe modele. Mihai și cu acord folosit Super Light, din ce am văzut. Simple are și Super Light, pana mea. Mai sunt câțiva care au MOUZ și de aia chinezești, nu știu, niște firme de-astea mai așa, mai necunoscute. Nu știu. History's AWP has just transitioned over towards ramp, so this could be to free up VSM's rotation. You can see the yard smokes now. Yeah, VSM has definitely been freed up here for a rotation as Phelps. Îți răspund Adelem, îți răspund după live, bine? And the tail of this somewhat disconnected. Okay, well that's the first step in the flowchart for Liquid successes here. Three round run from Fluxo, looking for their fourth here on the CT side. Now a bit of a question, nobody's rotated down towards. Am fost la fotbal și n-am ăsta câștiga GAMERLEGION 2-0, o spar pe MOUZ, ești nebun. O spar pe MOUZ. O spar cu bătaia pe MOUZ. Bă, mie îmi place Super Light-ul și fără picior și de front, dar am mai auzit pe cineva care zicea că și-a pus, nu mai știu pe cine am avut o discuție de curând. Și mi-a zis că și-a pus, chiar nu mai știu în ce context am avut o discuție de asta și mi-a zis că bă, mie nu-mi place că mi s-au dus repede piciorul și le-mi-am pus de front să mișcă rapid, dar na. Forces the upper off with a flash. Still goes down. They have to plant. Liquid ripped apart piece by piece. It's VSM in history with a round that they can boast exclusively due to their handiwork. Mamă, dar n-are chef deloc, el e 7 cu 14. OG jucam în eu. Deci nu știu la sprat că trebuie să bag delay de 2 minute și nu vreau să bag delay de 2 minute. Plus că oricum nu pot să mă uit la tot meciul. M-am uitat la sprat cred că la toate meciurile. O să ne uităm în continuare dacă îi bat pe ăștia, că își rămân în competiție. Dacă e major, ne uităm la major. And yeah, it makes sense that Team Liquid are taking a timeout now. You can all hear that music. Vamos, caralho. Ne strică pe chemul. A plecat pe chemul. It's not even deep watch, it's boiling at this point. I mean, just given the fact that like it has to be, I would argue that it has to be Nuke Fluxo's pick. I even spoke to their community or whatever you'd call it. Pentru Real City, eu zic 2-1 City, dar sunt Real. E greu, mă, e greu, dă Haaland la minimum, bă, ce ai. Acum e alegerea Nuke a lor, a lui Fluxo. Băi, arta lui Fluxo nu e așa, gen, dar pana mea e groasă rău că depindem de picul ăsta. Țineți minte că erau niște băieți care întrebau să joace 2-0 lichid? E greu, ești nebun. If we get there. E greu. Stays struggling here a little bit individually. E greu. Continue to have a rough time. I don't just put it on a leash, but this team I feel they have to win as a team. I don't think that's just a hard carry on Liquid who can get them across the line. Yeah, and it is. E pierdută harta asta, dar pana mea, nu prea pare că au așa prea multe șuste pe tero aici. Whoa, Nitro, first scalp, perhaps of many. Omoară history asta, face istorie. Now forced off by the flame and they will descend. I love he didn't overcommit, he didn't repeak, he took that first fight and he dropped on back, sets up his teammates here for success. Dacă pierde Liquid cu cine joacă GAMERLEGION, nu cred că contează neapărat. Ba nu, dacă bat Fluxul joacă cu Monte, parcă, nu? Dacă bat Fluxul joacă cu Monte, dacă bat Liquid joacă cu OG. Nu cred că sincerii interesează neapărat. And he's got now the round. Oh dear, they are heating up. Fluxo first to 12, and this is quite the run now. 5 rounds in consecutive fashion. Liquid scratching their head. This is what you like. Sunt un lobby cu un băiat care are mai multe conturi pe report, bro. Acum ar fi să nu te joci. Joacă bine istoria ăla. Invers nu, mă, dacă bat Liquid, adică dacă pierd Fluxo, știu că joacă cu OG. Dacă bat Fluxo, adică dacă pierd Liquid, joacă cu Monte, așa știu că e. Eu aș prefera cu OG pentru că cu OG au jucat deja. Da, uite, Monte au jucat prost cu Forza, au pierdut destul de rău.
we missed one, lads. We missed one here indeed. Da, am admis și moderator probabil, plătesc, se ocupă de hub. Absolutely, Elige. Icarus tapped out of the sky. And now 3 remain for Liquid. They are getting absolute gag ordered here. Yakinda, thank God he's hold on to that one. Had it been an AK, that's a dead Yakinda. Look how he loses out with just a scrap of health. 10 HP in it, not clearing their corners. VSM farming. He's playing Stardew Valley right now. Ce mai cocușează fluxul? Just another double, just like that, comfortable. And Yakinda's not supposed to be alive anyway. What's he supposed to do with 10 HP? Ne uităm imediat și vedem. De așa știu că e. This time it was earlier. You know, the time wasn't an issue for Liquid, but just s-au calificat nici pe Phase G2 și for 0. Nu s-au calificat, s-au calificat doar ENS și cu G2 care au 3-0. Phase are 2-1, nu s-au calificat. Nipa au 2-1, nu s-au calificat. Forze au 2-1, nu s-au calificat. Au zis ăștia de la Liquid că da, am văzut interviul că au zis că au un stil diferit de joc, dar pare că au stilul de Airport. Mă uit oricum doar la următoarea hartă, chat. Mă duc la meci. I really do think save the loss bonus is maxed out, sure, but without a plant means that they probably have to take a partial buy into the next, so this AK will likely be the only thing that they have to work with. And Nuka's just been troublesome for Liquid ever since they tried to start bringing it into their map pool. A lot of questions about it. I think people were curious about the 7-map pool conversation. Turned out that was a bit of a meme, but regardless, Nuka's just not been their friend. Yeah. No, not at all. E bat fluxul pe Liquid, nu mai zic nimic, ești bun. Sincer. Adică fluxul a pierdut la 2 runde cu toți. Care e singurul dezavantaj aici față de orice altă echipă, că fluxul ăștia sunt în NA și probabil s-au mai jucat în 3 sau nu știu. We know Phelps is aggressive, mate. Remember the Phelps days with the two of them holding B on Inferno, where they would both just run down B, and then I think Fallen hit them over the nose with a newspaper, and then the next game on Inferno, they both just held in B. Neither option good. Bă, dar nu-mi vin ofertele, bă. But Yakinda, as he was a topic of discussion, still, in spite of a bit of a slow one here in the second half, he's actually uite, nu vin ofertele la cuțit, nu pot să scot cuțitul ăsta, na. A single time as the third timeout comes out from Liquid. Deci de meci oțelul din Dinamo stadionul full, abia am făcut rost de bilete. O să-i bat oțelul pe Dinamo. O formă proastă și oricum nu au șanse la baraj din punct de vedere. A pierdut 16 de versus Spain, da, i-au bătut pe ei rău de tot și au mai bătut pe ei destul de rău. Bine, și dacă pierd asta pe harta asta, adică nu e o tragedie, dar... Adică... Multiple members, and it's making it a little bit peskier for Liquid to be able to piece it together. Lucasi goes down and run to the side. Dacă se ajunge la Ancient, fluxul ăștia au 17% din 6 hărți, au câștigat o hartă din 6. Inferno nu-s răi, dar... A pierdut 16 cu Monte și 16-2, deci... Trebuie să bată Liquid, chiar au jucat bine. Dar au presiune și Liquid acum, oricum. It appears to be called off. You can see some glances. He's taking a gander at his teammate's screen. Uite, seara că e mai extras odată. De ce mai extras, mă? N-am fi răspuns. He comes forward. OC lowered, unconfirmed damage, but Phelps gets aggro. Drops that AK once more. Alrighty then, this one just feels like a very slow death, just bleeding out, you know? Like you can kind of feel the slow clutches. I wonder if this will give them any confidence for Inferno. Nu e OG versus GAMERLEGION, dacă bat fluxul e cu Monte. And that's not to be condescending. It is not at all. Straight up. And you come into this, right? You take a look at the conversation being had about this team not beating, any opponents outside of South America in some time. I think it was last year they were talking about, right? So to take a map off of Liquid, even if it doesn't mean the series win, that's great. That's good guns. This is more the Fluxo that we expect. Taking a map off of the Americas is something they've been doing an awful lot of. It's just heading north for this one. Oh, hello, Nitro, goodbye. And hello to round 14. Mie mi-arată că e cu OG, bă, frate. Nu mă refresh aici la asta, da? S-au pus rezultatele. Dacă Liquid bat, OG joacă cu GAMERLEGION. Dacă Flux o bat, joacă cu Monte. Ce? Că restul de rezultate sunt toate deja puse pe site. De ce te tot contrazice atâta? Uite, vezi? Dacă dai click pe Liquid, adică se face Liquid cu verde, adică bat Liquid, joacă cu OG. Dacă dai click să se facă Flux o verde, adică câștigă Flux o bestul 3, ăsta joacă cu Monte. Ce ți apare ție invers? Ai pus altceva? Dă-i refresh la site și mai pune o dată meciurile. An AK for Yakinda and a little bit of YouTube, but that's because he saved, right? So was always going to be a little bit lighter on. Aggressive all play. Dacă bate Liquid pică cu OG, nu v-am arătat. This is aggressive. Bă, am dat refresh și am pus rezultatul. Trolați? Oh no, the flash. It lost him out.
Caught him out. Yakinda does build upon it, but maybe they don't check Phelps. Yeah, no, not on Yakinda's watch. He's far too aware of who's supposed to be there, and it wasn't history. But look at this. Remember the bodies I'm talking about? They're dropping down towards B. Localzi here and aggressive. They just took 2 players aggro yard. Why is there now a guy pushing up secret? Good question, Chadney. Good question. And yet it has actually been profitable. Uite ce bani au ăștia, 10.000, 12.000 response when you lose yard is to start going to the lobby and find that lurker and isolating, which would be enough in this situation. Ba da, m-a întrebat un băiat, dar m-a întrebat rol. Camera îți dau report la un băiat de pe Discord. Ai acolo zona de etichete, faci etichete la clan. Ai în pin coment acolo pe Discord. Faci etichete. AK on the CT side, it's in the right hands, it seems. And that 2-man advantage already gone. We still have. Oricum, dacă cumva pentru mine se califică Liquid mai departe, bă, nici aș vrea să se califice neapărat mai departe, doar să iasă fluxul ăștia la 0-3. Că dacă iese ăștia la 0-3, bat mâine face și cu nip și gata, stăm pe spate, după nu mai contează. Și dacă bat Liquid, oricum după mai avem și Monte și Liquid în joc, adică de bine de rău, suntem ok, dar altfel e groasă. Altfel trebuie să ținem cu Monte după să iasă pick-up. Și nu prea aș vrea asta. And it's perfect. Oh, it was! Oh dear. He didn't go for the full clear. OC now both aware, barrel spotted, Lukowski's coming, and yeah, not an easy fight for the AWPer with 13 seconds. What is going on? Time, their worst enemy. Lukowski takes down Nitro. This round's gone. 15 is locked in, folks. This is Fluxo looking to take the first map of their visit to Paris. Wow, I just think you can't believe what's happening. Yeah, I would be frustrated if I'm Yakinda as well. You get 2 opening picks, then you just completely disjointed across the rest of the round. You're just walking around as 3 headless chooks. Wow, Liquid. You get peeled apart. There's no trade potential. Alish had a couple of chances there, and VSN just absolutely a massive shot, a round-defining shot there. He can't catch a break. Bro, he was the same death of the... Yeah. But that same death of, you know, Elijah's jump main, same again, that headshot immediate onto him. Ramp rush. Okay, that's cheeky. I mean, you've got 4 opportunities, right? Let's try something pacey. What? Sorry? The double up. Kayota? The SM? He's ended it right here. Liquid to fall. Yeah. And Fluxo's pick is theirs. Just one frag in Yakinda. He's ever so stubborn as Yakinda. Mulțumesc. Hoping he can make a 1v5 reality and VSM gone. It's Lukowski to close and Fluxo. A map to the good. They find their first at the Blast TV Major. That is going to sting Liquid. They need Inferno. A battle for survival imminent. I'll go for a young player again. I'll try for an American guy again. Let's go for Breeze. Guess the Mr. CS player again. Hunter. Come on, Leash. You got this one, bro. Am văzut clipul ăsta. Mamă, ce ai mă, ești nebun dacă... Hai de cap, ne-a venit mă trade-ul? Măcar a venit cuțitul ăsta, bun. Cred că deschid niște anobisuri de-astea de nervi, chat, sincer. Deschid niște anobisuri de-astea de nervi. Stefane, mă că e 0-1, nu s-a terminat meciul. E best of 3, E best of 3, chill. Poate să-i bată pe Inferno și pe astea. La Inferno e harta pe care a ales-o Liquid. Au 40 de asta în 5 Hz, dar... Mamă, i-au bătut Reratoms. I-au bătut Reratoms pe Liquid pe harta asta. Avem încredere în ei, mă, că bat pe Inferno? Deschid nici nu-i zice cutii, cred că deschid niște Anubis Collection de-astea. Și asta scutele de vi-l-am dat vouă giveaway. Cred că deschid niște Anubis Collection de-astea, sincer. Că mai avem câteva de-astea. Ce nu? A, n-aveți încredere? N-aveți încredere? Mai bine o spuneai? Ce, nu zici că schimbă cu ceva aici, nebun, ce mai contează? Dar i-au bătut pe Nouns ăștia de 2 ori. Și pe Furia. Dar gen, pana mea, uite, cu GD au pierdut la 11 runde pe Inferno. Fluxo, bă, Fluxo, Doamne ferește. Dar n-aveai, mă, ce să nimerești, adică dacă pierd Fluxo aici, n-aveai ce să nimerești la pick-em-ul ăsta. Ce să nimerești, mâncați și gura ta. Ce să pui la 0-3? Când fac MOUZ și Liquid, echipe de top 15 fac 0-3. Și după Ancient-ul, Liquid n-au câștigat nicio hartă pe care au jucat-o. I-au bătut Nouns, Apex și Pain. Nu, că am încredere full în Liquid în picurile astea. Am încredere full în ei, ești nebun. Am încredere full. Adică sunt 100% convins că, gen, sunt hărțile pe care Liquid o să le câștige aici.
Am încredere full în astea. Oamenii n-au jucat. Oamenii au ales o hartă pe care au 0% win rate. Mă rog, au lăsat decider. Cine a ales harta asta? Fluxul, de fapt, au banat overpass. Fluxul a banat overpass. Overpass pe care... Dar n-ai, mă, uite, ăștia au jucat numai... Mă rog, uite, i-a bătut pe Vitality aici. Pe overpass. Hai de capul meu, nici Fluxul nu joacă nimic pe Ancient. Într-adevăr, și asta este total corect. Ăștia au 17%, i-au bătut Ints, Sharks, Imperial de 2 ori, 0-0 Nation, care asta nici s-au calificat la Major. Într-adevăr, și ăștia sunt morți pe overpass, i-au bătut singura dată pe 0-0 Nation, 16-14, restul au cam pierdut și vreo 3 meciuri au fost stomp. Eu zic că asta pe ce? Pe Ancient. Ia pe Inferno. I-au bătut pe 9Z, au pierdut cu 9Z. I-au bătut pe Imperial Derby. I-au bătut pe Arctic. I-au bătut pe Furious Star, rău de tot. I-au bătut Oplano, i-au bătut pe Inți, i-au bătut 0-0 și Red Haniz. I-au bătut ăștia, mă, care-s locul 100 mondial. Hai, mă, chat. And Prof was wrong, and this Maniac was wrong, and then we chatted to the casters and Sponge was wrong, and Machine was wrong. This was not a 2-0, lol. And no disrespect to Flexo, I don't want to take... I mean, it might be a 2-0. So Flex, can you imagine if that the world is on fire? That is what is happening. I mean, I don't want to take anything away from Flexo. I'm glad that they were able to get that map win. I'm sure they're very happy, but the truth of the matter is, what the hell is going on with Liquid? It was fun to watch. It was fun to watch from a very sadistic point of view because we all expect this Liquid to be a great team. Din joc, mă. Mamă, mâncați-și gura ta. Bă, chat. Mamă, nici nu știu, pun un vot aici, dar... Hai să pun un vot aici cu lacrimi în ochi, ești nebun. Ne aruncă în aer pe toți, dar pierd. Sunt ratați rău. Nu, sunt morți, hai să nu jignim așa rău de tot. Dar pierd, sunt morți. Întorc 2-1 și o să fim happy. Fac fake, comeback, îi sparg Fluxo pe... They decided to play aggressive. No matter if they were behind in the scoreline, no matter how complicated things would be, if there was one way they would come back into this game, it was going to be the Fluxo way. Crossing smokes, having plays history with the AWP into door, into hut, pressing always the envelope. That's how they got acolo, there. chat, eu știu, aoleu, doamne, dacă nu por Liquid 2-1 a plecat pe mă, ești nebun. Bine, mai este șansă să se califice Monte, dar e greu rău de tot cu Monte. Așa să ai și Monte și... Așa, dacă bat Fluxo ăștia e tank, ești nebun, e talent. Dacă bate forțe pe Facebook, GAMERLEGION, ei... T side, 7 rounds is a great result, right? And they only had 3 opening kills. Bine, nu știu ce să zic. Things were just rolling into their hands and they were overrunning them. They had to work with it, work for this and oricum e, tot pick-ul ăsta depinde de Flux în punctul ăsta. Dacă Flux o pierd, e sal. Asta zic, dacă Flux o pierd acum e sal rău de tot. You can see this, like this awareness from history here to expect the flank in the like 40 seconds is crazy. Just an insane first half to set it up for the second that was even better. It feels like somehow Fluxo managed to force Liquid to play the Counter-Strike they wanted, which is kind of a crazy concept to think about. You always go from the assumption that, hey, the best team, the favorite, is going to be the one dictating the pace. It's going to be a messy Counter-Strike, or is it going to be a slow-paced, methodical, and Fluxo wanted to fight. They wanted chaos. They wanted strange situations where communications get out of hand. Ca susținere. Bine, dacă rămâne picurile deschise, știi ce zic? Și pierd primul meci. Or by giving themselves only 15-20 seconds to play with, and then of course it's going to be chaotic, and that's what happened. They are our map winners, so I think we need to give them a little bit of focus, and the Mahone zone is going to break down why Flexo was able to get the better of. Da, mă, logic, ești nebun, îți pe echipa preferată la 3-0, nu? Indiferent că are șanse sau că nu are șanse la 3-0. Era greu, era imposibil să facă 3-0, dar... And it's really because they're able to put Liquid in unfamiliar situations, and they were able to capitalize on it perfectly. So first thing we're going to see here, round 9. So it starts off with the Liege. He's pushing towards lobby. He gets this initial kill. He gets traded by Woody. But what happens here is that at the same time, towards outside, they have the wall smokes outside. Phelps right here. He's going to move in towards this outside position, and he's able to find Yakinder trying to peek the edge of the smoke.
Now, once he gets this kill, notice that he doesn't push down towards secret immediately. And the reason why is because they're actually going to get a bunch of information. There's going to be key pieces of information they're going to get that make this move possible. So first, you'll see that Nitro, he takes down Woody, but at the same time, as they're crossing, they actually get information that OC was spamming this outside area. So they have information on 2 people. Once they have information on these 2 people where they know that one player is heaven, one player is upper, they can also assume that Naf, there's a good chance that because he's the red player and because they had the wall of smoke, he's going to be down towards that lower position. Understanding where all the players' locations are and just the fact that they have so much space, despite it being a 3v3 situation, Fluxo have clear map advantage. They have all the map control. So what do they do instead? They're actually going to freeze. They're going to freeze and wait for Liquid to make the next move. You'll see that Lucalzi, he simply goes on top of the lobby. He takes this long-range angle from up top, where if anyone tries to push up, he's going to be able to catch him for sure. At the same time, these 2 people here, they float back towards outside because by coming outside, there might be a chance that they catch somebody who's looking for information, looking for a way back into the round. And that is what happens. Oricum un picul de 3-0 nu e picul pe care te bazezi, adică... In this 3v3, he runs into both of these players. Phelps is able to catch him. It's a double peek. Și ghinion a avut aici OC. Ia se mare pe amândoi. And this forces Nitro now pot da impro la moment că se surf. Because he's also looking for information. Dacă bate Fluxo gălos, zice că Monte au 1-2 mă, nu stă așa foc. I-au bătut for 0 de tot. And just off of those Eu zic că poate să bată pe Monte. They know that Naf, he's probably down towards this lower position. That allows him to then crunch in towards the upper site and eventually convert the round. Bună rundă, balone. Also, they were able to put Liquid in uncomfortable positions and they were able to capitalize on it perfectly. My home zone. They were able to capitalize on it, and of course everyone, and I say everyone, but we were all proven wrong. I know a lot of people at home as well never saw this coming, but I wonder, is this a matter of just underestimating Fluxo? Watching them through the major, they've looked quite timid. They haven't really performed. Maybe Liquid's thinking, you know what, this, exactly like all of us were thinking, this will be an easy 2-0 to get us back into the swing of the major. And then coming in and just not expecting Fluxo to be this hungry. Look, we can only react to what we have seen here in Paris. Prior to this game, Fluxo had won 10 rounds. But so what was to stand here and say this? No, actually there's been so many great things going on for them. No, it wasn't the case. It looked to be like a complete chaos. They haven't had these kinds of rounds. Like this is not what we've seen from them so far. Începe meciul bag lasagna, dar momentan în pauză. Go fast. If it works, it works. If not, it's the end of the round. But this round, I'm just. This is amazing. This is amazing Counter-Strike. And it's not supposed to happen. It's not supposed to happen. If you go down to a 3v3 where you freeze, this is where the most experienced team is supposed to win. This is what Liquid wants to. They want to be in a 3v3 slowdown. Because we can have another example, or rather a counter example, where Liquid are not comfortable playing this mid-round, so what they do, they play the slowest game of Counter-Strike. Și dacă o să fie, oricum nu o să apar pe stream-ul din România. Ca idee, adică, na. Explain to me what the game plan is. No, I won't. I won't. Can you try? No. It's impossible. There's like 8 seconds they're entering the site. The bomb's entering the site. On 7 seconds, no smoke on the site. There's like 2 utilities, but like not enough time, not enough time to trade anything. The issue is if you want to play that style, there are so many more things on your kind of to-do list that you have had to check prior to do that, and they haven't. They hadn't. Yakindar said they're changing their style. Mai avem și asta dacă am pus la 0-3, da, au pierdut. Bă, nu s-a terminat meciul ăsta, e best of 3. Ați înțeles? Deci un meci, dacă câștigă Liquid următoarea de o hărți, suntem ok. Da, era bine să fi câștigat prima hartă. Stătea mai pe spate. Liquid mi-a pierdut pe cum și anul trecut. N-aveai cum să pui Liquid la 0-3, mă, nu mai suferiți, că n-aveați cum să puneți Liquid la 0-3, era greu. Pana mea, asta e. I-am pus domnul Gols la 0-3, nu mai zic nimic, ești nebun. You both picked up that bone and threw it right on out of the studio. But is the next map that bone? Is this the opportunity for Liquid to maybe push back? I mean, I'm going to say no, but Prof, you can answer. I mean, you'd hope so, right? They picked Inferno. But then you look at their record. Oricum mai mă uit doar la harta asta, să știți, adică e ultima hartă la care mă uit, că vreau să mă duc la meci, nu pot să mă uit la meci. Are against nouns.
who are nouns. Și ne vedem mâine, cred că cel mai probabil la 12:30. Mamă, dar mâine trebuie să mă duc să fac toate nebuniile. I'm not really so sure, especially with all of these position changes. E derby mâine. I don't know else what happened on Inferno. I'm expecting that something happened on Inferno if this is their record, right? There are probably some position changes here as well. Hai mă, pe Inferno, mă, hai pe Inferno. The way they lost it, there is no confidence in Liquid right now. They have to build it up. Eu certe-mă tu un pic. Asta cadre de afară, traseu are? Super fancy boot camp where they changed everything. They came up with a whole new way of doing this map and it's going to surprise all of us. Well, I guess if you are 20 milligrams of hopium weekly, that's probably what you would be, you know, getting. As all Liquid fans are permanently. There is very clear signs to be worried right now for Liquid. Right, this was supposed to be a quick 2-0 that is going to refill them with a little bit. Server de Deatchmatch, ai în descriere server de Deatchmatch. Dacă n-ai mai fi spamat o oră și verificat descrierea acolo, că nu țineam serverul ascuns de tine, e serverul meu, puteai să cauți. Bă, uneori când întrebați ceva și nu primiți răspuns, ar trebui să verificați descrierea. Nu mai zic nimic, ești nebun. Adevărat de nu Greyhound, ăștia sunt Greyhound, jur. A, dar nu se vede. Adevărat ești de bun Greyhound ăștia, s-au dus la Major, le strică oamenilor 0-3-ul, pe care primești 16-0, ești nebun. Gen, îi bat pe forze aia să strice pick-em-ul, că dacă nu-i băteau pe forze aia, nu-i scoteam nicio pe forze. Nu-i băgam pe monte și era mai lejer acum. Că în forze aia, la 2-1, aveam pic asigurat la face cu forze, dar am scos eu pe forze aia să moară jana. Să vedeți voi că este primul pick-em ăla pe care l-am pus, ca să fie învățătură de minte, să nu mai schimb pick-em-ul. Să vedeți voi că ieșea primul pick-em ăla de l-am pus cu paint și cu forze. Să vedeți voi că ăla este, mă jur. Ai unde kill pentru 10.000 de euro? El nu. 1, da. Într-o lună am freză înapoi aici de bun, 10.000 de euro, 10.000 I mean, that is, you've summed it up really well, and normally our job is to jump from both sides, but I don't think that there is another side. I don't think that there is another space, or maybe it's somewhere far off in the multiverse, where Liquid comes out of this and comes out of it, full stop, never mind moving forward. boss un pic ăla. Let's take the other side of the equation, the other side of the coin, right? We had a great interview with Zeus about Fluxo. Nu, în primul pic nu i-am pus pe Pain la 30, am pus pe Pain că trec mai departe, sau? Nu mă, nu, pe Pain i-am pus... Nu mă, picul ăla nu e, picul ăla era GAMERLEGION la 3-0 și Pain că trec mai departe. Bă, în primul pic pe care l-am pus, în primul pic pe care l-am pus, adică ăsta, în primul pic pe care l-am pus, adică ăsta, I'm sure he had some stories to tell the guys, like, don't worry, we just need to get a few rounds here and there, and then he probably looked at Elise at the bottom of the scoreboard and said, like, yeah, that's a check mark. I'm sure they're păi ăsta e primul pe care l-am pus. It's a map. They need ăla din prima zi editat de tine. It is an elimination match here at the Blast TV. Nici pe ăla, că pe GAMERLEGION am scos în timpul meciului, mă, ce ai. Nu lipsesem pe Pain aici să treacă mai departe. Forze, eu așa mă aduc aminte, uite, și pe Pain, vezi? Sunt bine, mă, m-am luat eu să schimb eu să dale. Mai bine le blocau din prima aici, nebun. Prost de roșu. Hai că începe meciul. Hai că începe meciul, că mi-e foame, vreau să mănânc asta. Prost rău tot ești, nebun. Prost rău. Hai de capul. Liquid is the favorites. There you go. There's a positive. Should we be the contrast? Well, there's been plenty of that. Oricum încă sunt favoriți Liquid. 1.53, ar trebui să-i bată pe astea două, dar hai să vedem. Bouncing back on Inferno, their map choice. Wow. There you go, you like that? I do, and actually it is very much probably in the realms of reality. I will admit that GAMERLEGION în funcție de meciul ăsta joacă cu Monte sau cu OG. În funcție de cine bate meciul ăsta. Undeniably on his like antagonist arc, like he's about to become an anime villain if he's not careful.
And on the other side of things, it feels like they couldn't be happier. Like, you know, if anything, just reminding them, like, hey boys, breathe it in. You just won a map at a major. You're here in Le Paris. Am începe meciul că am auzit melodia aia care începe, care bagă live-ul la meci. Which is, I would say, for Counter-Strike players, probably better than Disneyland. So they're really happy to be here. Of course it is, especially because Blast TV, you can do your Valve pick'ems, there's live stats, you can even see the highlights. You can go back and look at all the highlights. Well, it should be the lowlights for Liquid if they lose the series to it. But there's a 50% chance they win this map. They either do or they don't. Yeah, I heard about that. That's how odds work, right? I heard about that, yeah. So you have to actually win this map, otherwise you're eliminated from the major. Yeah, and to all the North Americans who are watching this one right here, I think they'd be quite devastated because Complexity as well have been having a little bit of a rough go of things. Sper să nu, sper să bată Liquid dacă... Looks like we are ready to get this one underway. Fluxo on the CT side, Team Liquid on the attack of their map choice. And as mentioned, well, backs against the wall. I didn't know Matthew had things in his pockets. Haide, boys. Doamne ajută. That's Liquid's backs are indeed against the ropes. More of a boxing one here as it's Fluxo throw the knockout blow. And round starts in the purple corner. Fluxo in the yellow corner. It's Liquid. Survival integral for the North American hopeful. And look, Housy's coming a hunting, coming a looking. Fires off a couple of warning shots, but that'll be it. Looks like it is pretty set on an A play here, but Phelps is the man you have to keep your eyes on. Look at this, just quick, coming down banana. It's silent, but deadly. We know all about that, don't we? Hang out with Anders. Oh, Yakinda beheads Phelps now. His next duel and successful onto history. Makes mincemeat of him. Likauzi trying to play the graveyard position, trying to catch a timing. The sound cues do draw him out into the fight. They're coming up short as well. He's running out of help. He needs VSM and only the one. Looks clean for Liquid to get this started with a bang, but of course, didn't they win both pistols on that nuke? So this will be their third. Wonder if Woody just wants to save this kit. Obviously, he'd prefer it to be Kevlar, but as the in-game leader, you take these sacrifices for the team and really giving it a go here. That is surprising. Just having a little look-see. Yeah, but he has absolutely no chance in winning this round. Like, put a percentage on it. I'll go Jason, Moses, O'Toole, 0% chance Woody will win this round. What have you done? All right, Liquid's monitors are all off. Let's go, Woody, defuse. And there it is. Liquid will take themselves one step closer to taking it to 3. 15 more of those, 15 more of those, mate, and we got ourselves an Ancient. And then we just do it all again. Yeah. So this was very important kill from Yakinda because Phelps could have had a couple of backs turn there, and at that point in the round, it becomes a completely different conversation. VSM does his best from the side, but this crossfire just gets dismantled, and a good execution from Liquid on the pistol. 4 MAC-10s and an AK up against the 4-spy here. Actually quite incendiary heavy from Fluxo. They've brought out 3 with a boatload of smokes as well, so delay name of the game. And actually, yeah, going to be leaving a little extra cachet for VSM. I think it's pronounced cache. Excuse me. We've got to cater to our Australian viewers. The smokes are out. Looking to at least apply a bit of pressure through Apsy. Now, you can understand a decision like this with the MAC-10s to like springbok out and try and take some of those fights, but they have so much U2. I think it would be very ill-advised to do something poppy. You'd be better off taking map control and then having a second wave. No, this is a good smoke. You can see it's going to be landing in pit. And running, running them down with the MAC-10. Suddenly, chaos. Oh God, Locality and History have made it a little bit more disruptive than they expected, and Yakinda's gone. Real awkward now for Liquid. Elige needs to save him. OC, the highest flyer of that first map. He's got Elige side by side, didn't clear his corners, and OC's gone. Phelps down a one-on-one, but VSM, he has been an absolute threat throughout that first map. Can he really bring home the second round? He can! Over the top of the smoke! And Liquid's celebrations cut short. Oh, that short-lived pistol victory. That's the first time in, I think, 9 rounds that they have felt what it's like to win one, right? That just truckload that Fluxo patted on to close it down and up and over. Look how much vision he has. Easy as you like for VSM, and they're happy with that. My goodness, my goodness. Bora indeed. Fluxo looking to disrupt, and Liquid, they've put all their chips to the center of the table. They say, all in, they're all dead. And no, they're all gone. Just like that, deleted. A full investment back, and they've only got 2 players left in the opening 10 seconds. Make it 1 as Elige catches lead from Phelps. Aggressive in the bedroom. Some people like that, and there's Woody.
to finish it all off, 2-1. And now it's the full eco from Liquid. So let's call it 3-1, shall we? Liquid wanted to bounce back and force buy, but the fight came their way. And this is one of the keys, right? You saw there some of the things the desk were talking about, some of the things they were highlighting, the mid-round, the map control. Liquid are just getting blown out across the server here. I think individually as well, I think Fluxo have been looking better as the game gone on Nuke. Just thinking about all the North Americans watching right now through their fingers. Like, I mean, are they even watching anymore? Well, judging by the Twitter sphere, there's a lot of North Americans who, you know, I mean, when they can't play, you know, you tweet. That's how the saying goes. It's true. And right now, it's not going swimmingly. Phelps, he has given him up an MP9 and a kill. That should be the end of this. I say as Woody's pushing the issue. Oh, God. He's making sausages out of Liquid. Just absolute minced. 4 out of that MP9 spray. 8K already. Yep. So this early game has gone gangbusters for Fluxo here. Bloody hell. How lucky is he here? That flash so blind. No problem. And a finish as well. Like it feels extra special when you get away with the weapon you started with after a 4K. Okay. 3-1. Liquid won the pistol, folks, and now it's time to see if they can win themselves a first gunny. Ooh, okay. Kinder to work on this banana control. Look, how's he again? I think this aggression is going to be a constant theme. Because you want to trigger him. You want to get under their skin. It's Elise as well. He was spamming the mid-smoke. Optimal. Disruptive. Like, it's kind of... It's turned on its head. You know, we talk about battling for respect. Fluxo have said, okay, maybe we give him nothing. We give him nothing. We're winning every angel. We're winning every angel right now. He should be dead. And nice work in the war of attrition. Naf finds him. Kinder warded away from the spray. VSM forces him back. Again with the aggression. Look, this is a conversation. They've gone outside. They've said, listen, boys, we've taken their map. This is their map choice. This is a free swing right here, right now in a map. We're not comfortable. Do whatever the hell you want. Be as prickly as possible. And Phelps in the window grabs another. God. How has he gotten away with this? You're right, Chad. This is exactly what the memo was reading. Zeus has spoken to the soldiers, whoever it was. Could have been Woody, could have been anyone. V-am zis, mă, chat, că e cel mai greu pick-em din istorie. I heard that from the horse's mouth. Well, never look a good gift horse in the mouth. They have got themselves a fantastic second round force by win, and now you just want to run with it. Quite literally. If they can grab this as well, Woody's still running the MP9. There's a Galil for history. Like, look at all the residual cash they have. If they grab this one as well, Liquid have to take another partial. Number disadvantage, time, a problem. We've seen this on Nuke. They're going to walk straight into this. Watch this. VSM's going to hit. His aim is banger. Premium tapo. Oof, just like that. I swear his headshot percentage. Deagle, AK, doesn't matter. He deletes another. Anaf trying to claw them back into the round, but it's short-lived. History's got him. OC would love a little bit more than one. And he's gotten a nice opportunity for a plant. No one can touch him. VSM's going to try. Bombs down just in time. OC coming up for the clutch, but VSM stubborn. And now Fluxo ascend to 4. A more competitive round, sure, but Liquid, they are going to be... There is a ringing right now. But look at the confidence from VSM. His teammate, Woody, was still coming up middle. He's coming. And he had an MP9. So VSM was the only one with a real gun to take that fight, and they're just so confident backing themselves. You saw 3 different moments over towards A. They didn't play, you know, short, they didn't play long. They're just jarring in your face, taking the fight. And look at the frustrations continuing to build. We saw them outside having a meltdown. And we know Liquid are a team that tilt. It's their worst enemy. But most of the days, you see it as their best friend. They take it everywhere. It's the cloud that follows them. Yeah, this is where Daps... I mean, it's no longer about strats. I love what Prof brought up about Zeus. Yes. Being behind Legion, cool. Nitro in the past and knowing how to deal with some of those personalities. It's something that nobody else has been able to master with Liquid. Right? It's something here that's... well, look, sure, they had a Dren. And they were able to get that Intel Grand Slam, but this is when they were hot. That was the power of friendship, Chad. Exactly. Earth, fire, wind, water, and heart. As they were Captain Planet. Yeah, well, looks like Liquid's planet feeling very small, dark, and gloomy right now. The first best of ones. You can perhaps dismiss it. Alex, this is 4 going B. Are they going to push, or are they just dropping nades? If they were to just go crazy here and just launch down banana. This is a crash. This is crazy. They're coming. It's going to be a straight drag race. Here. Head-to-head collision. Come on in. Yeah, they welcome them with open arms, and it's already a lead. Taking down a teammate. Yakinda burnt to a Chris, burnt to a Cinder. And Lukowski and Phelps working on the rest. You will not believe it. 4 players B to start the round, as we've done a half by B rush. Into our demise. I'm not even playing, and I'm tilted. There's 4 B, they say. Do whatever you want right now, Fluxo.
Because this is great, going with the flow indeed. Am plecat 4 B ăștia la început runde. Mamă, îi citesc ca pe o carte Flux aici, nebunii. Cea mai mare minune dacă îmi lichid meciul ăsta, jur. Acum arată meciul ăsta, e cea mai mare minune. Trebuie să se întâmple vreo rundă de asta norocoasă, ceva să-i bage în meci. Dar nu una, să fie vreo 2 runde norocoase să-i bage în meci la ce se întâmplă acum. Am plecat 4 B de la începutul rundei, antistratul, ești nebun. E bine că au avut ei bootcamp-ul ăsta, Linkuri, și au schimbat tot, ești nebun, și bat Fluxul. But yeah, if you compare it, I think you said it best. 10 rounds in their first 2 games. Yeah. You know, 2 best of ones. They got 10 rounds to boast total against Pain and Monty. No one's happy about that. Bă, având în vedere că ceilalți 0-3 au fost MOUZ, nici măcar nu sunt supărat, adică asta este. Problema e că dacă bat Fluxul ăștia, ies și Liquid, ies și Fluxul, ok, să zicem că ne iese Nip și așa, dar după mai rămânem doar Monte. Și Monte joacă cu Mihai mâine și nu putem să ținem cu ei, deci... We've all played Counter-Strike games as well where you don't like your teammates, so you know lots of things could be played into this. You got the last poll vote on Blast.tv. Can Liquid redeem themselves? Have your say. Well, so far, not so good. Okay, Yakinda, we know and we discussed his opening attempts. It's about 35% on the T side. He's finding a way in, or at least the Pe aici Nip cred că bat mâine, mă, sincer. Mă rog, nu e 100%, dar cred că bat. He's got a lot to be dealing with though. There's a lot of parties on banana. Don't need a brave this here, Fluxo. They've jousted. They didn't get the control that they were looking for, but also they saw that it was so risky to go for that push. Incredibil, mă, așa ceva. This is the first standard round we've seen them play so far. So history with that AWP. See if he can do his best Monacy cosplay right now. Dar cum nu verifică o la site-ul atunci la 2 la 2 să bagă cu spatele la boost? Lead off. Anti-flash. Ready to go. They didn't get mid control. They didn't get mid control. They threw mid control nades. They have no mid control. Yeah. They're not even going through the basic protocols of the follow through. You don't throw that and they haven't cleared anything. They don't know what resides, but they're coming back. Yeah, and it's Nafly's responsibility from Boiler. It's held by the Orb right now. You'd need a good flash, a good molly. He's calling mid clear. This might make Phelps rotate. Yeah, potentially. He has. Okay, so now Kalakauzi in history. And already successful on the first. How do they hold him at bay? More Liquid coming in history. Making it as he's knocking down Liquid one shot at a time. Elysian OC combined for an open A site. And Phelps forced away, now finds himself on long and just going to play for the retake. VSM and Woody are scampering over to have a look. It's important that Phelps is brave this smoke, which has just faded over towards that long corner because he's quickly going to be behind them. Și runda asta mare bolan că mai arătat la o dată, s-a bătut ăsta ca Bo acolo, că dacă îi țineau un setup acolo, spărgeau, nu mai avea nimic de cărat. Do they kick up a fuss first and then balcony hits? Doesn't he? I'm questioning now if they're even going to go for it. They have doar e omoară acum să le spargă economia. But now the Util's coming in, so that's enough from VSM to have attention drawn. Need that Woody flash. Are they going for this? They're not. Where's the time? Yeah, they have to just be opting. They're just. E omoară după plan, fii atent. E omoară după plan și le iau runda următoare să termină meciul. Take the orb. He's coming in off the flash, and this is going to be death, destruction, demise. All 3 for Phelps. They lose it all. And that does put a smile on their face. Not only do we see an uninterested attempt, Liquid were given a second round, but is it a gift? Is it successful when you take a look at what it's done to their nebun, Phelps și VSM s-au mai jucat meciuri de-astea. Dar nu am that means that it's likely Galil's or maybe even Mac 10's for them to purchase on in with here. So really good financial damage, but if Fluxo can't back that up with a follow-up round, then maybe, just maybe, it wasn't worth its weight in gold. Now, they've prioritized A-Case here. OC's actually finding himself in a deagle. Nitro into a Mac 10. Do we come back to the aggression? Apparently so. This is an alternative version. It's risky, and they're alive. They get away. Fortunate. I was surprised there wasn't the follow-through on the spam there, especially when bullets came back. This is about to be a biff. There's 5 in banana. Get the name. Aoleu, doamne. O să e greu de tot meciul ăsta, vă zic. Chunked. Working with half health. Woody make a step. They'll be looking for him, hiding in the smoke. They know, but still manages to mow down 1. It could have been 2. Relige, though, delivers in a double. And on the double into B. Oh, wow. Finished the job nicely. It's Phelps with the bowling. That's just changed the whole conversation here. A number disadvantaged situation for a retake for Fluxo. No, no, no. Especially in towards B on a map like Inferno. But now,
Now with the util, now it's a 3-on-3. There's a real chance for this. Liquid have a bunch of smokes they can redeploy. 3 in total. You see those get limped out over time. They're hanging on by a thread here, Chad. Liquid need this round. Don't forget, Fluxo. They took everything away in the previous. This is Liquid to stabilize. They can't be patient behind the util, right? And as they hear these smokes deploy, I think they've called it off. You can see them lining it up, but you're going to be gray screen no matter what. One more smoke towards CT, surely. That's it. Oh, they do it again? I mean, yeah. Look at how guys. Molly back emo, Molly new box. You can't win this round. They're not going. They're going to try and keep hold and once again take weapons away. And there it is. Nafly goes down. Another would be nice. Good shooting out of Elish. He seems to have awoken from his slumber. Finally taken down. Locauzi down with him. And so Liquid will find themselves at third. Yeah, a must-win round. I understand why they opted not to go for that because of the redeploys of those smokes. It just would have been almost impossible here to get back in. You could have tried to go for boost. I think the incendiaries were nice. Yeah. Like there's obviously different ways you could have tried to solve that puzzle here. And this was the nade that made me think it could have been possible. Yikinda going down. Incredibil, mă, așa ceva, mă. Uite, și-au pierdut o rundă, dau full buy în continuu, că salvează și omoară pe ăștia după plant. Ia uite, câștigă rundă și joacă cu 2 galile și cu Mac. Whoa, he's peeking through the flames. History, yeah, flashed off and gets away with it. Yikinda did have a pot shot. Have to respect the smoke. Trebuie să știe că sunt 3 acolo, dacă intră repede. Yeah, makes sense, right? Because they saw the orb, so accelerating on A. Bun, dacă intră 3 acum e bine rău de tot. Yeah, you got to get through Locauzi and Phelps though. Both gamers. Out of position. Yeah, not ready. Saw the barrel, saw the barrel. And here they come. Nitro does have an opportunity trying to get into Locauzi. Elish both. Phelps trying to delay. Smoke's not bad, but the better shot from Elish. He is starting to put his name in the feed religiously. Bun, aici a făcut tot ce trebuia să facă când are acolo la Belea, care a molotov, i-a ținut de vorbă, a făcut pași cabinerul de tot. Exactly what Liquid needed. I mean, I don't know how you have to speak to Elish, but that's kind of messaging you have to say at this point. I don't think anyone knows how to speak to Elish. But when you're on the ropes, just saying, hey mate, you know, like the desire will conversation. We need you to perform. It has to be now. Un stil nou de a pierde. Vă dați seama dacă noi trolăm așa pe ceea ce e pe stream-urile oficiale, ce e pe HLTV acolo în comentarii și pe chat-urile oficiale, nu vreau să mă gândesc. Maybe Phelps grabs a kill. It's a really handy double there from Elish, and that is going to be Liquid drawing this to a 1-round game. Now, if this does go to map number 3, we basically clean the sheet. It's a best of 1. The pressure is going to be on both teams, but I think the pressure still will be with Liquid a little bit more so in terms of the expectation of them winning. But Fluxo probably going to feel that they're in a good position to get something done, and that's when their nerves will start to mount, and maybe we see them return to form, which came earlier in the tournament. Right? That conversation is still to come. The timeout has been called. You can see the referee. Important e rău de tot, nu că rău de tot. Rău de tot, adică fără utilități n-ai ce să faci. Hai mai câștigi niște runde fără utilități, mai faci niște alea, dar gen... What is the change up? Because it was working not that long ago. 5 on the trot, forced by win, aggressive counter strike, constantly poking, prodding, making Liquid squirm, and managed to get 3 back on the trot. And they haven't been easy rounds. They've been rounds where Liquid have been losing a lot of casualties here, but now they do have a very solid looking buy without any emissions. Yeah, just super interesting to see how quick. Ne-am uitat noi la un moment dat la cum îi zice, ne-am uitat la un moment dat pe Inferno, eram sus în casă, vedeți CT-ul cum ar veni, de sus din casă de aici, da, deasupra lapid de aici, o să dai smoke peste harta, așa, bam, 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 să pici la intrare, bă, realizați ce meta o să existe, ești nebun de acum încolo, dai flash în casă, ai făcut pic KCT în casă, bam, n-ai văzut nimic, ai dat direct smoke la B, și ea la B, și teroriștii nu-ți fraier, bam, păstrează un head, dau un hand smoke și au intrat direct. No vision, no problem. You'll take that one every day of the week, and the bomb would have been spotted there in second. It doesn't mean an awful lot this early in the round, but that's a nice one for history to find there. You could see his intention as well. So casual about it. And they even considered it. Like the flash was perfect. He's just hit it. Nitro watching from the sidelines. Disadvantage Liquid. Can Yikinda tip the scales back in their favor? Ooh, warded off. Good one back. OC delivers. But now you know it's Woody. You'd want to pressure B here against Woody. One of the issues with him over there on the MIBR roster was it wasn't questions about the way that he would lead the team, but he definitely wasn't offering up too much in the fragging department here. So if you want to try and bully that B bomb site, maybe that could be one of the endings for round number 10. Yeah, so Phelps donates his smoke. Hai că o să stea, o să pierdă runda asta, că o să stea 3 pași și fel să stea dat utilitățile lui Woody și o să stea 3 acolo. Dar de ce nu s-au băgat acum când știau că doar nu stăteau 3 din prima site cu arme, ești nebun?
Au văzut că nu e sniper la B, de ce nu s-au băgat acum la B când mai era la singur? Pofriș, Prismoc și Sal. Îl omorau pe ăla și erau bine. 30 seconds, we can't see the clock become their greatest enemy again. They've still got smokes to throw out. You can see this, they're tucking in because 25 seconds, Liquid has to hit A. Taking their sweet time, 22, someone make the call, someone make the move. 18. And now, the spray, it's good. Lukowski's given him a leg up. He's still alive in pit. This has to be a history shot. The bomb's down, and Liquid, they're out of the round just like that. The clock comes back to haunt them. Somewhat reminiscent to how things went down on that ferește, mă. Ce-au făcut, mă? Ce-au campat până la 20 de secunde, au intrat la 18 secunde. It felt like once that was removed from the playbook, they didn't really have anything to follow through with. So Liquid scratching their head in this one. This is the history opener. Flash comes in, bang, and still able to connect onto Nitro. That one happened real quick. Give it to you again. That's just how nice it was. Oh, dacă e posibil așa ceva, bă. Fantastic way to seal the deal. Good economy of utility from Fluxo here, holding on to smokes late. And happy with that is VSM. What a character. What a character. Dude's got graffiti and stickers. He's got all up and it's, yeah. Well, you can tell what he likes playing. Eddie. Guess we're going to have to get the CS2 one on there soon. Yeah, we'll make another addition to that sleeve. Liquid with some banana control here. Boost up. Leaving a bit of util behind. We heard all of this, so you can see his restraint. When does he go with that incendiary? You don't want to shoot it out too early. Yeah, they got what they were looking for, trying to bait some nades here, so that pressure applied. Au făcut, oare, adevărat, mă, au făcut bootcamp pe Valorant, oare, sau ce se întâmplă? Looking for the map territory, congregating with all five over towards the mid corridor. You've got Naf in the boiler room. Mereu un late round, mai puțin utilități decât ăștia, mi se pare incredibil. Very audible deliberately, I imagine. Naf trying to keep attention on apps as they slip long. Yeah, Phelps has no vision on this. The flash. Oh, Yakinda still hits him straight through. E bine că au omorât rotația din arcada, ar trebui să știe. History and Locowski, they're dead. Cooked. One by one, picked apart. History nearly had the collapse that could have maybe given us something to talk about, but it is a nicely executed round with plenty of time on the clock as they walk into that A site. A pus Liquid Paul dacă joacă full level 1, nu mai zi nimic, Chepa. Vezi ce trolează băieții ăștia. Yeah, big shout out to Chev right there. He handled all those little details right. Bună. Rotation that was forced across there from Phelps. It really provided the gap. And such a deep library smoke that for Phelps to try and come through, he was always going to be at a disadvantage in that type of scenario. Only way would have been that history double or maybe even triple that looked like it could have been possible for a second there as they rounded the Moto corner. But drawing back, one round lead for Fluxo, 6-5 as this bomb will detonate here. But imagine if the two teams to be eliminated in the Blast TV Challenger stage were MOUZ and Liquid. A, bă, nu mai vorbi, știu, Spanji, că încă nu s-au eliminat ambele echipe, nu mai vorbi prostii. Nu mai vorbi prostii. Mongols, Fluxo were one of them as well. I think, you know, that there's maybe a couple... The three you just mentioned must be covering at least 70, if not 80% of the pick 'em through 0-3s. Which is understandable. Nu mai vorbi prostii, bro. Would be expecting Liquid to come in here and be looking this rough around the edges, especially against a... Nu mai vorbi prostii, că încă nu sunt eliminați, hai să nu fim... South America was last year. Right, this isn't a team that has too many bouts against international competition. Hai să nu vorbim prostii, că încă nu sunt eliminați și ai. Actually still more than what they're used to. But this is interesting, another time out here from Zeus before they completely run out of cash just to try and see if they can hold this one Zeus ăsta, că în perioada în care cred că era Nitro ăsta la echipă și cu Elish, era și era coachul lor, parcă, nu? N-a fost la un moment dat Zeus ăsta cât a fost Nitro Eagle sau a fost după? Nu mai țin minte exact. GAMERLEGION au bătut. GAMERLEGION au bătut. Yakinda's only got 2 kills here, right? So if he can activate a little bit more on this, because at the moment Inferno, as we know, a T-sided map, and he has such a key piece of... Wow. Oh, wow. He got a lot of launch off that and tries to use it to his advantage. Does lose half of his health for the gamble. Mamă, se dă 4B direct când ți-a fost să băga peste. Nobody in second mid. Yeah, I mean, he's got nothing to report. But this, where the rotation of Phelps is actually quite handy here. Is it just a util donation service, or is he going to be hanging around? Mamă, e grea runda asta, că el are full info. He had 4.7. Has he done this again intentionally?
What's going on? And VSM having to oblige, get the USP out of there. At least there's a smoke accessible. They're committing to this, understandably. The B-Anchor's dead. Ooh, Nitro's lucky to be alive at just 12. And he's caught off now. Phelps will take him down. Do they really not go? They're going. Off the flash. Should be the double. The Cowsy gets right under Liquid's skin. And this round, it has fallen apart, dilapidated. As Fluxo keep that aggression in the mix. Phelps VSM, sure, but Locul finishes the round. Mamă, ce nade le-a dat. Bă, incredibil așa ceva. He's been aggressive apps the entire time. Finds himself all the way down. Bottom of apartments here with this AWP, which basically locks off anyway. Mihai a bătut azi, a bătut Mihai. Au bătut 2-0, dacă vedeți ce bine a jucat GAMERLEGION, i-au spart cu bătaia pe MOUZ. But yeah, that Woody on nuke as well had around. We were only at a Glock. Da, aparent. So he had plenty of money to buy. What's happening? We've seen that a few times here. What is happening here in Paris? A little bit saucy. Yeah. And I can't believe not only that, but I mean, it's actually going to work out super in their favor, right? Yeah. Because he's got kind of silly. 4750, only death on the USP. He did 181 damage in the round, and he only had you two. It's so sick. It's actually like he's 5D backgammoned his way into a 7th round. Okay, well, there you go, Woody. There's that nade. It hit every single member. Look at the Wolfpack. Just copped that one. Shell-shocked and then rocked. It looked like they had done enough with this flash setup. Lukowski coming through off the back of it. And it was perfect because the only one that could get through ahead of the Molly was Nitro. He died to the Phelps spam and they just clean him up in the pool. He's through. Through. Yeah, well, they're pushing mid. He's gonna keep it up. Here they come. Here we go. Four charging down middle. They're battered and bruised. They want to bully Liquid. Hai că suferiți deja, mai dați-vă spanac. Liquid prevail against this abuse of power. Hai, mai dați-vă spanac că deja suferiți, ești nebun. Double tech 9 tap. What do you do with these two? Păi da, dacă ei luau runda asta, îi băgau un eco, se făcea 9-5 băteau. E ultimul meci de azi, da. După meciul ăsta e salt. Nu se mai joacă nimic. Localzi's HP definitely plays into that and then hope that they come to your site, right? But with the two-man number advantage here, Liquid should at least send one player forward, find out which site is empty. Ideea e că ăștia oricum o să stea amândoi într-un site și salvează și să aibă bani și la următoare. Vezi că au gestionat bine economia Fluxului ăștia, nici că au făcut o rundă de eco, ești nebun. Și mi se pare de site harta, adică o să fie greu pentru Liquid să țină, dar pana mea e harta lor, ar trebui să... Liquid, and it's worked more often than not. This is one of the few times where their aggression actually hasn't netted them success. So slightly unfortunate with how this one has unfolded, but again, we draw back to that one round difference. So Liquid aren't down and out just yet, and they've actually got the better of the last string of rounds. 3-1 back for Fluxo, then they were back into winning ways for the North Americans. Fluxo grab another, and now Liquid will win again. Da, că merită să piardă Liquid la cum joacă. Da, bine, în același timp, mai ales să știi că dacă pe echilibrează situația și fac un 8-7 aici, iau pistoalele pe counter și bat, după pe Ancient poți să bată Liquid. Look at this from Nav. Look at the POV. Like this is that's a shot, isn't it? This is not a fight, you see. And you can see it from the POV here. Phelps trying to be a part of that aggression, but a perfectly placed molly does burn him to a cinder. And yeah, OC trying to keep the camp alive. Imagine if we saw that from someone else on the team. Not the newest. Everyone. Not the newest member. Yeah, you want them all. You want every single member of the team to be, feel like you've got the Joacă same de goal, bine la shared City, objectives. nasol, da. It's not like you're fighting for your tournament life here or anything. At the last CSGO major before we transitioned to Counter-Strike 2, and the next major's not until next year. That's true. There's a lot at stake. But this is it, right? This is the thing. Like with the narrative around the last major, we know that Counter-Strike is going to continue. But for these players, Prof made a good point. Alicia's one of the best players that have existed that haven't won a major. He's one of those names. You put him in like the conversations with the Nikos and the ZywYYs, right? There's a bunch of them. There's definitely a bunch of them. It could be a long laundry list. But Alicia's one from that North American side of things that is in that conversation in a big way. And for him to get blown out here and go in last place, that is one that's going to stick with them. And we don't know what the future holds. And you get that vibe from the players. These are the guys in the server every day, grinding, living, breathing this game. And then for the future to be ambiguous. Nu stai cu pichemul, dacă pierd Fluxul acum prost. Dacă bat Fluxul prost. Oh, running it down mid, and yeah, it's down Banana this time. Nitro shuts down Woody. And that should be enough to have Liquid's advantage held on to here. Phelps alone on B.
And a very diligent investigation of the apartments. I just saw NAF clearing T-apps just in case. Oh, if Liquid win this round, they should end up winning the half 8-7 here. Fluxo 1900 loss bonus going into round 15. Do you think that hyper-aggressive push second mid will come back to haunt them? You know, an 8 to 9? No, because I think they're just going to live by that mindset of, hey, this is a free crack, and we may as well play outside of the box and just do these aggressive Ancient's maneuvers. still there if we need it. Let's not try and play Inferno as they do, because it's their map choice, and they're going to be better at playing it by the book, right? Color by numbers, Counter-Strike, map control, rotations. Let's just fight, let's just stand, let's just bang. Yeah. And I mean, when you're Mamă, și intră B unde sunt doi, ești nebun, și se bagă și stă la omoară pe Eli și pleacă meci. Nu, că stai și campează Eli. History has cleared out top mid. Now, his biggest issue is Elige tucked in towards the bench position. And he's ready for that. So the door open. That's History coming to the... Boy, surely this is a fake on B, right? Don't need to commit into the stag. Yeah, the call's been made. Elige's saying that. I think I just killed the solo A player, and he's going to go get answers as well. So, good work there. Bun. And Local's felt should save, right, for that final round with that rubbish loss bonus coming through. So there's the 7. You can see in the hesitance as well. Just a little concerned there could be a disruptive force hiding within the site, but there's the bomb. Oh, dar e out of form și-a mă. Final round of that half. Punctul ăsta e out of form și-a We'll see this from Woody's POV. Da, am văzut joacă și KDB e nasol. Yeah, Woody very blind there, and also used an awful lot of ammo on that first kill. So even if he recovered, would need to be pixel point precise. But some signs of life here from Liquid. Calzi needs to be careful here. They are starting the hunt. Interesting angle and a lot of damage done. They will get the kill onto Nitro, but will that spur them forward for the chase? They can send maybe one more body their way. Still need to make sure they keep enough money for everybody to get the purchases through. Elige surging, fighting. Oh, OC's lost his orb. Maybe call this one off now. Okay, worth it. Definitely worth it. Definitely worth it. If they had not taken down both there, that could have been... up for debate. Yeah, but all good. Plenty of cash. We'll get the buy going. Yeah. I mean, fortunately, History even has 50 bucks to spare. A lot more cash than I thought they'd have. E improvizație, Camavinga a jucat tot sezonul așa, să arătăm tot la fotbal dacă zici că e improvizație, Camavinga funda stânga. A jucat și în finala campionatului mondial Camavinga funda stânga și a revenit Franța când a intrat. Sezonul ăsta acolo a jucat, nu știu dacă o să joace tot timpul acolo, dar e super bun jucător, joacă orice poziție. E cum e Valverde, joacă și la mijloc și joacă și right wing. Mi se pare că e improvizație, pur și simplu e un jucător foarte bun. AWP and by choice as well. I think he could have bought it. Oh, Elige, your beret betrays. You can see it sticking out there, just a tip. Kinder's found a gap here. Yeah, VSM's big gap. Poking his ankles out. Oh, maybe an intentional gap, because Yukinda coming across. VSM will land that nade down the back pocket. Spongy, te duci la bala moc acum. Dacă moare ăsta e bine rău de tot. But given the health, like oh, he knows there's one pull. He's going to be calling for backup now. Throws out a smoke fountain to go wide. I like that smoke. Oh, but it's going to be sprayed. What he has caught out. It's a 5v3 here. Yukinda, he could be vulnerable and susceptible to that Deagle spam. Nitro, the same. Spams his Deagle, loses his life. Yukinda puts his name in the feed for the first. No kit. 4 for the retake, a 10-second defuse ahead of them, but Woody catches Yukinda with the smoke in his hand. It has to be OC. Needs this one onto Localzi. Only Nitro down, and a 10-second defuse. Fluxo will win out the defensive half. They have pulled it out of the hat. This is a free attempt, a free stab as you've been putting it, Chad, here on Inferno. No, the question is this style, is this brazen Counter-Strike, the fight that they're taking to Liquid, going to be enough? Anul trecut eram 100% convins că e bat City, știi? Și n-am avut emoții. Anul ăsta iar sunt convins că e bat City, dar cumva având în vedere că au făcut comeback-ul ăla, am emoții, știi? Că poate. Nu știu, mi se pare slabă real, nu neapărat în ofensivă, că de dat goluri nu mi se pare atât de puternică defensiv, sincer. Mi se pare că au luat multe goluri sezonul ăsta. Și cred că pe mici așa, goluri care nu se iau, nu știu. Dar, având în vedere că sunt în sferturi și având în vedere că cu Liverpool și Chelsea n-au fost emoții decât 30 de minute cu Liverpool la început, hai ce să zici. Da, și eu zic că bați. Da, sfareal, dar eu zic că bați. Mamă, chat, hai, Doamne ajută. Chat, mă uit la harta asta, sper din suflet să bată Liquid și după o să mă uit pe telefon să verific a treia hartă dacă e, sper din suflet, dacă nu e groasă un pic.
Da, păi tocmai că City chiar joacă bine. Da, mă, lasă că nu mai trage la campionat, dar bine, la același timp și cu ăștia au câștigat acum cupa, n-a fost prea convingător, dar în acel a fost sâmbătă, având că meciul era mars, cu siguranță nu și-a dat viața neapărat full, dar era un trofeu în joc, nu știu. Au toate avantajele, mă, City, toate avantajele. Real a avut finală sâmbătă, au echipa full aptă, bine, la Real lipsește Mendy, care oricum nu cred că intra, că e capă de linie, și lipsește Militao, dar nu e problemă cu Alaba și Rudy. Așa ca idee. A pierdut prima bombă lichida și acum îi conduc ăștia 8-7. Dacă pierde groasă rău de tot. Mama, am rămas pe fără voce. Am țipat un pic azi. Care este mai la sfert? Dinamo sau Real? Dinamo, îți dai seama. Boys, nu uitați să citiți mesajul pe ecran. Aveți link în descriere dacă jucați un match minim la clan în full stack. Deci să fie full stack, da, full stack, full lobby, să fie lobby-ul plin acolo. Intrați într-o tombolă cu 5 cuțite. Nu voiam mult să jucați un match, poate să țineți 20 de minute și 30 de minute și 40 de minute, dar luna asta dacă apucați să jucați un match, intrați în tombolă de 5 cuțite, am mărit premiile de la $1.000, am mai adăugat și 100.000 de face points. Primesc reward oamenii care intră în top 50. Erau din aur, nu știu, erau... De fapt și acum cred că sunt multe lobby-uri care se joacă, nu? Uite, sunt 5 lobby-uri aici și încă 18 care sunt ongoing. 18 lobby-uri full care joacă, plus încă lobby-urile astea care se creează aici. Uite, băiatul ăsta caută de exemplu colegi la premium, că vrea să joace premium. Ăsta e not joinable, cred că e doar cu invite și a făcut un lobby privat, dar puteți să vă jucați aici, da? Iar aici la leaderboard, uite, v-am zis că o să iau Excel-ul, că uite, de exemplu, eu acum nu mă mai găsesc în leaderboard, că sunt pe locul 1000 și am depășit 1000 de oameni și atunci nu mă mai văd în... Nu mă mai văd în lobby. And at the top of the table by a large margin as well, 16 frags to 8. Not a bad haul. Yeah, I think the 100 ADR is pretty impressive to me, Rad, being able to contribute in every single round of play in that first half. 3 for 0 in opening exchanges. Mi-a rupt mult vocea pentru Dinamo și Răcel și așa nu mai e. Dacă mă voi o dată la meci la Dinamo, nu o să mă duc în plus, o să mă duc frumos, sper eu, în tribună la un meci pe un stadion nou, până atunci o să mai merg la meci. No way. Not at all, Chad, and it certainly could still end here. A T-side for Fluxo coming into an important pistol. We've yet to see. Da, îi bate oțelul pe Dinamo, da, clar. Nu-i bate Dinamo pe oțelul, nu, niciodată. Noi am avut pe unirea deci și bate pe oțelul, hai să fim serioși. Îi bate și CSA după. Sau mă rog, poate să-i bată acum pe CSA că joacă acasă, dar na, nu o să bată. Nu o să bată. Adică, și dacă îi bat, dacă nu se califică direct la baraj, n-au nicio șansă din punctul meu, nu știu. And it's a good enough distraction. Phelps caught out, cut down. OC needs to find a second here. Does track nicely. Naf's the one to be finding the lethality. And VSM only the one. Yakinda clean clicks. Excelent. Mamă, dar nu pot să cred că ea nu l-au... Deci au stat cu spatele la OC, mi se pare incredibil. De asta rândă 1 la 4. Doamne, dacă îi trăgea lui Elish din prima, l-o omora și pe ăsta era 1 la 2. Dacă cineva a câștigat 3-0 și am pus califică mai bale pe cu da. Da. Și ai pus acolo jos la că trece mai departe, nu contează cu ce scor trece mai departe. Poate să treacă cu orice scor mai departe, nu contează. Gen, te referi că ai pus probabil jos, ai pus probabil jos G2 și Ens. Da, ți-au ieșit picurile alea. Hai mă băieți, mă. Două nade-uri, ia să vezi antistrat aici, două nade-uri unde le dau la mașină directă. Slight respect from this Yakinda aggression. But a flash pop top mid, here it comes. Da, sunt bine ăștia aici, mid, e greu să cred că e oară. Păi nu, flash era pentru o altă poziție. Flash era pentru o altă poziție, bă, Spanji, nu era pentru mid. S-au gândit că o să stea din spate. Uite-l pe ăsta avea Zeus, nu pot să cred.
Hai că e bine. Burant e, dar o să fie bonus runda următoare. Pentru Liquid. O să se bage undeva peste, o să fie bonus runda. Iar Liquid? Aparent așa se întâmplă, da. But he's got himself a whole lot of cash. Vreau mersi de 700 already pre-buy, and he's already got an MP9 for the bonus. So nice $600 kills. Așa pare. Mamă, ce am făcut 4700 like-uri. Let's go! Bine rău pe like-uri, să rămână mult. Chiar aproape de 5.000, iar n-are să facem 5.000 și s-a uitat mult mai multă lume ca azi. Astăzi a fost calificarea aia și au plecat altfel like-urile. De câte am făcut. A, bă, nu, și l-am făcut, am făcut 5500, sunt prost rău, iertați-mă. N-am înțeles nimic ce s-a întâmplat aici. S-a băgat prin smoke full. For their teams. Well, your Phelps will get the better of Yakinda this time round, and Yakinda's been having a rough go of things this time round on Inferno. A good showing on Nuke, but not enough to help Liquid get the victory. Bă, matematic știu că e diferență de 6 puncte între Dinamo și Oțelul. Dacă îi bat, se rămână la 3 puncte. Și după dacă bat următoarele meciuri, cred că poate să se califice. Sau mai sunt doar 2 meciuri, nu știu. Dar oricum nu au șanse real ăsta Dinamo la promovare direct. You'll take that. Set himself up for a B execute here, and 3 coins nu primești dacă trec mai multe echipe aici. Trebuie să treacă echipele tale la toate 3 fazele. O să fac un short, promit. Uite, vineri când prind o zi mai liberă, o să fac un short în care să explic cum funcționează sistemul ăsta de pick-em, bine? Că toată lumea întreabă cu coin, cu de-alea, sunt multe întrebări. Bine, o să fac un ăsta și... Dar o să vă rog să dați și voi share la el, că altfel... OC trying to jump through the smoke. It's great timing. Disruption. Oh, and nearly bravo, bă, Elish, bravo. 20 secunde, bomba băgat. Puts it all onto history. This is a kill. He's got nitro. Free one. Oh! Bravo, bă, Elish, bă. Yeah, understandably so. Hai că-ți poți rău fluxul ăștia, parcă s-a dus tot hype-ul. Ah, băieții. 16-year-old with that MP9. Just W-ing. Bang in his face. Okay. Naf did a good job here delaying with that supportive utility, and, well, maybe a little bit too supportive there from Mr. Lucazi, but these things are going to happen. A leash, a double up. Great from him, and okay. Pivoted just in time. Mr. Nitro brings up his shield and protects Liquid to get them to 10. Another one of these partial investments here from Fluxo, so I assume more aggression, and again we'll return to the point, this is not a good map for Fluxo. Oh! Bloody hell. Yep, stop. Go back. Collaborate. No entry. Listen. Footsteps and nades as there's more barraging into the apps. Wow, they've tried a couple of gimmicks here and it's working wonders. Woody forced the smoke for survival. Te pop, Dani, mersi de membru. When there's some utility damage, I'm checking in with that. Oh, an awkward exchange. Yeah, Elijah's going to get run down. He has to give up mid, but look at their health. So low. Like, there's nothing here. Overrunning OC is one. If he misses a shot, the low HP, if he misses a shot. Right. Well, I mean, there's... Yakinda again. He's trying his luck, isn't he? He's loving a smoke push, isn't he? Shouldn't be anything more to be said about this. They've got that max loss bonus and therefore just trying to be competitive in this half They're coming through. They're chasing the AWP. Yeah, OC. He went forward! And now the AWP falls into enemy hands. OC, he's going to be face palming. To think over the comms, maybe loud comms, unlikely. Maybe. Awkward. You're just not expecting that type of maneuver. Smoke drops and they just beeline straight through your own smoke. I mean, it subverts the expectation, but it makes the round awkward now. Still bloody hard to win though for Fluxo, isn't it? If Elige somehow has poked his head out of there, look at this. That's a gap. That's ugly. There's no way Phelps is going to be, especially with a smoke up, you know, trying to exploit. Ce-a făcut mă OC ăsta, mă? Cum a murit mă acolo OC ăsta? A băgat peste ei, a? I like the change of weapon. Stai când dar s-a băgat. Dar e bine că-ți dă aici. E bine rău aici. E bine. 15 secunde, bomba picată, e bine. Bomba, ăștia sunt site, ce bot, s-au băgat în site și bomba e picată. Gata, e GG. Nu mai are șansă să pună bomba. He'd like one more, and he'll get it as well. Puts Elige on the floor. Maybe Nitro's his next victim. 3 seconds, wants to die, still can't die. Now has to survive as the round goes Liquid's way. E bine așa, au pierdut 4 arme la eco, da. Yeah, good damage, but right now it doesn't affect them immediately. Când ar those effects will come in later. Remember, this was just a partial buy. Da, dacă nu se uita Audi ăla atunci îl prindea bine. Inspired by Phelps, but this total in the pit, the setup that Liquid
had employed to deal with the lighter buy. It worked out perfectly. Some good stuff from Nitro and Elish. Da, ce bani au lichid de GG-meciul? Para mea și pe Tero avem mereu bani proști, nu prea contează, că sunt mult mai bun ca ei teoretic, dar se joacă cu presiune acum, i-au luat și ăștia un pic tare pe Inferno, i-au bătut la ei cu ea, leac și uite ce se întâmplă acum. N-ar avea voie niciodată Fluxul să-i bată ăștia pe lichid, niciodată, dar, na. Where's the inspiration going to come from? Here's that utility damage you were querying about earlier. No surprise to see Woody at the top of that chart. I think we had one nade that did 181 damage și-au dat cu utilitățile, a dat de la 273 damage doar cu utilitățile, ești nebun. Stai, că a dat nade-ul ăla în 3, cred, aia. A dat nade-ul ăla în 3 și cred că tot damage-ul e de la nade-ul la jur. Where are they looking to try and take this space? Pushed off top mid to push back any AWP, but it's the deep mid smoke from that of Liquid. Boiler control. Holes will follow once that incendiary starts to subside. Nitro with a flash at the ready here to help with, I was going to say a mid pick, but Elish, he's just on that long corner. It's banana control. Whoa, Yakinda's absolutely possessed right now. Nitro's gone. A's open, especially if Liege goes down. A good headshot back, takes down Lakauzi on the forward push. Trying to confirm any information he can for the rotate. They want to be informed on their rotate. They're going to be late to get the bomb down, though. Yeah, very much so. And Elise is actually pushing on this smoke. VSM's aware. Is so aware. Crosshair is bang on the money. Bang on the money. Elise is dead. And now the site is open for business. An awkward retake for Liquid. Now it needs to be the save. The flow and effects of that previous round will be felt now. Right. If you're going to go for this scenario right here as Liquid, we know how difficult these retakes are. And that's the right call. So they will relent, give Fluxo 9. Bun save aici. And this comes down to Lucauzi just finding this kill into Nitro. The crosshair Ce ofengă i-a verificat aici la Nitro, ești nebun. Dacă mura Nitro 1 acum, pica direct pe aia. He was setting up for the mid play, right? So that flash came through. Nitro was trying to assist Elish. A verificat bine rău VSM, n-ai ce să-i zici. Spike position n-ai ce să-i zici să reproșezi. He was in the open and loses his life. Ai zis-o, toată lumea joacă bine CS acum, nu mai e nicio surpriză din ce mai tare scena, da, ana mea, n-ai ce să faci. A crescut foarte mult nivelul și ideea e că așa o să fie și la CS2, pentru că toată lumea, sunt foarte mulți jucători care se joacă de la început. Nu mai e ca la CSGO să fie jucători care avem de la CS1 6, să crească, gen, practic, gaming-ul era super jos când a apărut CSGO, erau puțini jucători care se jucau. Erau, repet, 1 milion de jucători unici în 30 de zile, într-o lună. Acum au fost sâmbătă 1,8 milioane unici într-o singură zi, deci probabil sunt mult mai mulți per total. Și atunci e clar că o să crească mai mult și o să fie mult mai mulți jucători buni. Așa aia care au prins CS1 6 și au fost pro la 1 6 că s-au jucat mai mult și au mai băgat niște demo-uri și de-alea mai prins și la CSGO un pic câțiva. Dar acum nu vezi că apar mai jucători de ăștia new gen, new astea. Kinder's doing a little bit right now. Yeah, there it is. And ZeuSTEPPER will take any opportunity he can to keep the boys on the straight and narrow. But it makes sense because Kinder's one of the B defenders, right? And traditionally, if you're the more aggressive one, you become. Când are Blood face niște manevre, hartă nu dau seama aici de I know it's just banana, but it's not as simple as let's take banana. It's like let's isolate logs and broom. E un stil de ăsta smuls, da, poate și te revine care și scutări și pana mea. Different timings, different waves. Da, 30 de milioane lunar, da, mulți jucători. Stai să joacă mai multă lume. 3B yet again, so denying this banana control early against Fluxo. Schimbă titlul ăla, oricum mai contează. Ultimul meci. Lasă așa ca să știe lumea că s-a jucat Mihai, că oricum după harta asta închid live-ul. Și mă duc la City cu Real, nu mai la ultima hartă. Bine, sper să mai fie o hartă, să nu fie asta ultima. Nu uitați voi să ne exclamare clan, aveți mesaje acolo pe ecran, dacă vă jucați un meci la clan, tombolă de 5 cuțite. Sunt multe persoane care joacă acum, sunt vreo 20 de lobby-uri care se joacă, vă găsiți acolo jucători. We'll think better of it this time round, but it means they don't establish that banana control. And if you're arăta GameLegion cu ștergi și la un X în locul lui Cheo și Sac. Dacă ar fi să-l vândă Sprout pe șter, nu cred că l-ar vinde la GameLegion, nu, sincer. Real vorbind, sunt mai puternici Sprout ca organizație. Cred că nu este echipa mai bună în punctul ăsta, sunt mai puternici ca organizație Sprout. Dacă ar fi să vândă jucători, ar vinde la echipe mai bune, nu la echipe mai... la organizații care nu au la fel de mulți bani. Bine, nu știu exact care e limita la GameLegion ca bani, dar nu cred că au cum se compare cu Sprout, din ce știu. Sprout au potențial financiar foarte mare.
Yakinda's going to be slow on this rotate. Woody's going to burrow into CT to hold. Yakinde aware of the possibility. Loud is Woody. Good first. Better second. That was the bomb carrier. They thought they had a gap. It's quite the contrary. And quite the contrast. VSM not ready for Nitro this time. Hai că bine că fac și take-ul dacă e. This is no time to try and get back into it with the bomb down in CT spawn. 15 seconds left. Da, ce save că dacă salvează asta. Ce te mai bagi, mă, Nitro, mă, acum? 4 la 1, te bați fast strafe în clasă. La ce ești nebun? Lasă să salveze, ține arma, că n-aveți bani. To recap, the one round they've posted on their T side was through that Lukauzi catch. In terms of finding and replicating that, not going to be easy. No, especially with Phelps just solo contacting in towards B and getting all. E un site transformat la CS. Ime transformat, e cotat pe la 500 de vii? Da, e exagerat de tot. Nu o să dea nimeni pe el 500 de vii. But he's not taking time to clear for the kills. Adică știu ce hype avea la și gen, știu prețul pe care l-au dat ENS și nu se apropie de suma aia. Și coțile care zic de ce fac comparația asta. La U, la momentul respectiv când s-a făcut chestia asta, uite, să facă boost-ul ăsta, doamne. To be found upon the boost yet, I say that with bated breath. Oof, just dismounting as they do round the corner. Woody in history on, and Lukauzi. That's enough. He knows there's more players on the porch here. They can try and take space somewhere else. Apartment's coming fast. Oh, yeah, VSM's been spotted. Forces out more util. Lukauzi caught by the nade. OC gets him down 4-on-4 and charging. Oh, good flash. Nice catch. OC, another. Ooh, no denied. History catches just through the corner. A great headshot to keep us level. Say good flash, team flash. No Hold on. Hold on, Elijah's turned the first, trying to dance around the smoke in pit side. He'll throw out and replace it with VSM's own. Bomb's not coming though. Good gap, big frag. A is open, bomb's on its way, and Yakinda and Naf completely disconnected. Uite ce fac Liquid ăștia. I thought Liquid pieced it together. They understood the gap that was open and there was a flash. De ce n-au omorât ăsta OC-ului să fugă, mă, nu înțeleg. Omora un arcadă, fugea în site pe teacul lui. Yeah, I mean, we've already made it clear how Inferno's going, the flavor of this. The fact that it's this close. Monesi probabil a costat mult, ești nebun, nu știu, dar ideea e că Monesi era și foarte tânăr, l-au luat la 16 ani, ceva. Nu știu dacă avea 17 sau așa de genul. Fiecare fac abuz de limbaj la clan, păi dacă înregistrați meciurile și arătați că înjură și că sunt top sau ceva, primesc prima dată warning. La 3 warning-uri primesc bani pe clan și nu mai intră niciodată. Got my GCSE. And we know that Liquid have looked flat. Will grab another da, ideea e că pana mea contează și să fie jucătorul foarte tânăr, știi? At least contender names to be difficult in this part of the tournament, right? Mia joacă super bine, dar nu e gen Nico, cum ar veni. Că pe Nicola ăla mi se pare G2 pe la 23 spre 4 ani. Nu știu, eu estimez acum că dacă ar vrea șansele de la GAMERLEGION, cam 100.000 așa ar trebui să zică. Au în reche carry-ul lor, știi? Și nici super bătrân, dar para mea, n-am să știu, nu știu dacă există interes, nu știu. Zorti's an absolute beast. Shaofi's a monster too. Da, în același timp, nu cred că o să-l ia cineva acum, având în vedere că vine CS2, adică mi-aș dori pentru el, dar... And he might not be ready on that reload. Phelps is actually going to burrow through the smoke to try and catch him on the fade. Did he even hear the reload? Phelps isn't looking. Not acting like it. He wouldn't have heard of that. He'll have heard that one, yeah. Should, doesn't. Oi. No trade. Bravo, Bonapă. Doamne ajută, băi. And decides to concede. You can have the bomb. I've got 3 kills. But you can see just how important this round is for Liquid. Check out the purchases here. They've exhausted all their money to put these pistols around the saved guns. So this here, pe Lau s-a făcut o ofertă mai mare de 100.000, dar parna mea. The option of saving. And we have to watch this for a minute. So Naf's aggression down Banana ruined the round completely in the blink of an eye. Spune mult mai mare, dar erau momente diferite. Nu știu, habar n-am, nu știu ce să zic de transferurile astea așa prea wow acum. Au în urmează CS2-ul. Trebuie să se vadă mai întâi ce jucători sunt buni și alea. Eu cred că organizația o să cam păstreze echipele, sincer. So 4-0 for Nafly here and comfortable. Check this out, right? So in the last 3 months, this is going to be a big death conversation when we do get there, but we have a lull because of the lengthy save that we're seeing here. Yeah. So Liquid in the last 3 months on Ancient have played the map 3 times. Bă, nu te mai lua după băiatul ăla care a scris că e 13-10, mă, că nu are cum să vadă. Noi suntem live, ne uităm pe stream oficial. N-are cum să știe el că e 13-10. One of those results we referenced earlier, 16-12.
If you take a look as well over what the Fluxo camp has to offer, am rămas noi în urmă, mă, cu ăsta ea. 3 months. They've won it once. They've lost to 0-0 Nation, INTZ, Sharks. They lost to track 16-3, mind you. Imperial again. Am rămas noi un pic în spate, mă. And now we win 16-14. So 2 teams, not great at ancient. E ok, ești de bun, chill. Eram cu 7 secunde în spate, 8 secunde în spate. N-am delay, nu. Rămăsese live ăsta în spate, că se mai băguiește, na. Oricum suntem pe... Mamă, ce este? Counter-Strike's the better Counter-Strike. It's a bit more clutchy, it's grimy, it's multi-fraggy. It's been fruity, and I'm enjoying that one for sure. Let's go with the AK Galil and even the Heck Eram pe full HD aici, mă, și mi-am dat seama. Something has to shift. He looks good for some damage. Yeah, Naf will be taken down to half. I think they're just trying to push them out of this banana control and go A because the bomb's already in apartments. It's very early for the bomb to be here if you weren't thinking going A, unless you forgot to leave it behind. But continuing to march forward here. Yeah, they're on to some elite anti-flash. Iar vin ammo. It's up to deal with this. Yeah, it should be fine. OC is well watching middle. They have to get through York before that even calls upon Nitro from the apps. OC is going to find first. And it's VSM right now. Still gets the headshot. Elision have him. Doesn't Bravo, Elision. Mamă, cât în spate eram, ești nebun. Cât în spate eram incredibil. Bravo, bă, excelent, 13-10, bravo. So Localzi in history. Excellent. Walking into their demise. Yakinda makes quick work of him. In pursuit of 14. And that should essentially be the game at this point, right? I think here with the loss bonus of 2100 into the next, it's going to be in a half buy. That should be liquid up to 15 and then one final. Doamne, și trebuie să-i bată lichid acum, 16-10, ești nebun, să intre cu moral bun pe Ancient, știi cu bătaia pe Ancient. Again, a nice little double there from that of Elige. I think he's up to 6 multi-kills in total so far in this map, so he's really turned the performance around since that of where he was completely absent. N-are cum să dea, zi, n-are cum să dea spoiler că suntem pe stream oficial. A făcut predict ce cu 10 secunde înainte, adică nu e ca și cum avem delay 1 minut jumate și a zis el scorul. Acum n-ai văzut că n-a zis nimeni scorul în general, că se mai creează un delay de ăsta, că pe YouTube se mai creează un fel de buffer de asta, n-ai ce să faci. Pe Ancient sunt morți Fluxo, da, sunt morți, dar... Că și Ekindar și-a revenit, are 10 cu 13. Și-a revenit Ekindar. Nu, dar n-are sens să ne chinuim să ne uităm. Nu. Ideea e că pe ăsta am și, de exemplu, eu mă mai uit uneori la meciurile astea, mă uit pe anliste, vezi? Și pe Opera, pluginul ăsta nu-ți arată link-ul de la live, vezi? Îți arată direct /watch, știi? Și îmi convine să mă uit așa, că dacă mă uit pe YouTube la link-uri și așa, e mai ok să mă uit pe ele anliste. Ideea e că YouTube are politică să nu te uiți pe alte platforme sau ceva, dar deci nu are, știi? Eu mai știu să fie pe YouTube. Deci cea până acum, bă, având în vedere că revin lichid, suntem bine rodul tot, ești nebun. Suntem bine rodul tot dacă revin lichid aici. Bine rodul tot. Bine rodul tot. Doamne ajută, hai băieți. It was an A7 half. They really did just throw the kitchen sink at Liquid on their offensive defense. But here on the attack, it's not been sunshine, nor has it been rainbows. Now I'm curious from this timeout what the conversation is. Is it let the pistols make the space so the AK can try and find a mid-round and clutch something out? Or is it let the AK work and then have the pistols come through as that second wave? I mean, Localzi's just been on it, to be honest. He's 5-1 in opening duels. A bătut și Spruti. Maybe you let him have a stab. Make some space for the boys. Bă, așa auzim că nu joacă KDB sau că există șanse să nu joace, dar apare în joacă. Imagine nu s-au calificat, mai au de bătut mâine. Mai suferiți la Ekindar, na. Mai suferiți la Ekindar, na. A triple spray by design. Yakinda just tucking into that corner right on time. Clamped in here as well. Nitro push and, well, might not be needed. Naf from the top of the sandbags. We'll send VSM packing, and now it's just history, who's exactly that. OC with the final, and there is 15 on the board. Now, more than enough leg room right here for Liquid to get this done in regulation. And the smoke is perfect. You can see the flash there, doing the dance of Phelps, but he's also just in the cusp of that smoke corner. Perfect work from Yakinda there, and probably the biggest round he's had so far on Inferno. Ce zici, vedem iar NAF 0 frags pe Ancient? No, mare chef NAF, joacă bine. Aș juca doar harta aia prostă, în ăsta juca bine NAF. We play on. 5.000 de like-uri? Looks like we're about to wipe the slate clean. Get ourselves into a best of one ancient environment. Don't say best of one. Liquid don't want to hear that. Well, at least hai Liquid, hai repejor să prind și o meciul, că fac vreo 20 de minute până la Liviu. Phelps on the warpath. OC
Wide of the angle, hoping to catch them, but was very likely vulnerable to a flashbang if there is one. Woody has the opportunity. You surely don't go dry, Phelps. Oh, he does. Leaping up for info, gets a face full of AWP. Unde vezi meciul prietenii mei la creativ acasă. So not having the extra utility, and here it is again. Yeah, not much PSE over in Brazil. Yeah. Hai că nu prea mai au așa, două smoke-uri molotove alea. I-a dat în spate cu utilitățile, e bine rău de all the util to take the map control properly. That is one of the biggest benefits of Inferno T-side, is the fact that everybody with the util can be so good with it. But when you're lacking, da, au luat ăștia info mai, dar trebuie să mai întoarcă la B, trebuie să întoarce când ar înapoi. Back over, top mid was just called clear by OC. He'll be rotating in no time. This is it. Yeah, this is it. Ancient, 4 frags away. Naf wants to make it less, concedes an opening. But behind the smokes they stand and boosted over. Yakinda loses his life. Surely not the round. Only OC here. Yeah, tries a wallbang. Could be sprayed on down. Locality gets it done. Bombs in. Nu poți să crezi ce rundă, bă. Likely to follow. You can see Nitro and Elysia in no hurry. Deci n-ai pus tu fostul la 0-3, am pus fostul la 0-3, am schimbat. Nu poți să crezi, te pup frate, bine venit. Bine ai revenit, de fapt. The smoke there over towards B, so Liquid hoping just to delay enough time to allow the rotation as they all run through that grey screen, mop them up. Oh, they're the ones who've been put in the bucket here. Contează meciul ăsta pentru imed? Da, oarecum. Dacă bat Liquid joacă cu OG, dacă nu joacă cu Monte. They are evacuating. Oh, there you go. Thank you very much. Well, OC did open the round. We even had that. Nu știu dacă preferă neapărat pe cineva în punctul ăsta, adică real vorbind, nu-mi dau seama. N-am vorbit cu Mihai, dar nu știu dacă preferă Monte sau OG. De că pe OG am mai bătut toată și asta ar fi bine, știi, ar fi interesant pentru ei. Să joace cu OG ăștia, dar acum vedem. Uite, am apăsat asta la mișto și la numărul. Just snap to the head of Yakinda. Very good play from VSM. Ah, da, a greșit, n-a fost asta smoke-ul când l-a dat acum. Asta a fost problema. Since probably the end of map 1. Yeah. Or the second half of map 1. Maybe even the first map they played in the Challenger stage. Yep, no, yeah, fair play. Coming through. I'd like a flashbang this time. He gets one. He actually eats the flashbang. Maybe that's why we don't flash for Phelps. Bă, OC! Oh dear. Oh no. Oh dear. VSM on for Nitro. Yakinda, he's in a forward position. He's hearing steps in Banana. He's made his own. Well, I guess the best thing about this round for Liquid is the bomb still sees stairs. There's a good flash. Ce fac, bă, ăștia, bă, aruncă runda, bă, incredibil așa ceva. The round, I mean. How was it so discombobulated? What just happened with the OC situation there? Because we even heard those steps. It felt obviously too little too late by the time he'd heard them. He was already dead, but he was only laser focused on Boiler. I'm not quite sure what the situation was there, but at the end of the day, it doesn't matter. Fluxo are going to grab themselves their 12th. This is now just a 3-round game for overtime. Era plecat troll, da. Ce ai mă și pe aici să fie full troll? They're hunting, Alex. Okay. I mean, sure, let's really twist the knife. What's the finances like? They should still be able to buy with the 1900 loss bonus in the next round. Yeah, but it is 1900. Nice hold. Nav gets a bit of extra pocket change. If he can hold on to his M4, that is the name of the game. Smoke as well, like executing into the hunt. Fluxo, they really want to make this hurt. Nice catch from Yakinda, trying to survive. CT's present as well, tucked into Emo. I think they might have problems. Nice find onto Yakinda. Phelps will take it away from him. And so, yeah, 1900 into the bank, and well, 3. So here's the OC situation. So just looking for Boiler, we're at a minute 33. Yeah, oh, he's come straight through the smoke. Okay. From VSM's POV, because we were so laser focused on what was going on in Banana with getting that team flash. We didn't even catch it. Yeah, okay. Yeah, exactly. Because disrespecting his smoke like that. But this is the team that did that the entire first half. So adică au fost și handicapați aici, adică la ce a făcut VSM-ul ăla nu poți să-l cerți neapărat. You have to throw those expectations of them playing by the rules completely out of the window, out of your head. Cine joacă din amintiri, mă, Fnatic sunt la Legend Stage. Glumești? When we said 2 T rounds, it felt like that was all they were going to have. Now they boast 4. Fnatic sunt la următoarea fază, de ce știți că joacă din amintiri? Fnatic. Ei sunt la următoarea fază. We'll have to eco here if Fluxo win this round, which means
potential for a 15-14 scoreline before Liquid can buy again. Bloody hell. Okay, well, everything riding on this one. Liquid, will they take risks with so much at stake in this? You don't want to lose all the rifles, even if you do concede the round. Finances being stretched thin. They only need one more. Phelps will extinguish and continue. Oh, OC, he cannot concede an opening here. Most expensive gun in the entire round. He's been left alone as well. And he has been left on an island. He's actively trying to contest this. Molly will force his hand. He tries to stick around, spots one on the jump, so knows two banana. They have conceded top banana. I don't have any other map control here though, Fluxo. Nobody in boiler to deal with the rotations, or at least listen. They're going for... Ooh, yeah, that's more. What's VSM doing? What's what you got here, VSM? Way downtown. Wow. Good luck, Jay. It's going to be a big execute here. There you go. It's a moto smoke. Sussy keeps a couple of feet planted for longer. There's only Bravo, two no. here, but it doesn't matter if it's now fly. Gets the spray, gets away, using their own smoke against them. He spams it. Oh no! Nicalzi's happening. He's into the site and he's taken them both down. Oh! Quick from Elish. Iar e Elish, mă, salvator. Acum a trecut Elish ăsta a doua oară pe lângă unul prin smoke. Iar a trecut pe lângă Felix prin smoke sau pe lângă unul. S-a mai băgat toată prin bază din... Incredibil, mă, dar OC ăsta iar ce a făcut. Uite și pe Elish acum a stat în jocul cărții. Doamne, mă, ce faceți, Lichi, trolați? Only Nitro disconnected is the only rifle they'll celebrate. Fluxo have done it. And remember, Liquid have to save into this next round. So is the question going to be Nitro going for this, attempting a 1-on-2 to win the game right here? It looks like he's going to give it a crack. He has the kit, Chad, and he's got a fight. Damage onto VSM, knife out. Like a bloodhound, charging in, trying to isolate these two jewels. Can he end it for Liquid? Captain America in the seat, confirms Nubox. Likely coffins, but he's running out of ammo. 10 bullets to finish this 1v2. Smoke on the bomb. Might bait the shot. VSM does chip away at his health and finishes the job. More rounds in the bank from Fluxo. But all the Calzi again. They lost their opening pick coming into B. Up over. First Oranges. Double kill. The opener. The chance. The opportunity given by this man right here on your screen. Having an absolute banger. 23 kills to his name right now. Had a great first half. Dar nu știam că a trecut prin smoke pe lângă ăsta. Da, era acolo. They piece it together. And here's that eco we were talking about. Liquid into round 29, just down to a couple of pistols. Oh, Elish got caught out by that Phelps push. Was not what he was expecting. You can see the frustration. Well, they traded places in the smoke. Yeah, real cheeky stuff. I mean, this pretty hopeless round for Liquid, all things considered. They missed the window, Molly. So I think VSM had to extinguish himself. Ahead of that. Okay. Weird. Yeah, mildly troublesome. Because he hasn't been watching the halls push. He doesn't know who crossed window, and your Kinder can't connect it. Only the dink. It's not ideal. And A is essentially open. Not essentially, it is. My goodness. I mean, We're going the distance. We are going to see a full 30 rounds here on this map that in Fluxo's own admission was not their ball game. Everyone expecting Ancient to be a lock-in after seeing the way in which Liquid came into this. The 4 pistols over 2 maps. Ne rupe pe toți Fluxo. Adevărat. They were running away with it. Running and gunning. It was 8-2 on this second half. Now it sits at 8-6. Salveze măcar arumurile mici. Contează și alea runda următoare. Extra utilități. Oh dear. Liquid have had such a rough run, and you can definitely see that the mood in the camp is. Ce ud ăsta 7 lemn nu, dar ce e gălă bună. All-time low. It would be if they lose this map, but it's definitely towards the bottom of the barrel. In conversation with Liquid for some time, it's always been about that mental. Always been about trying to hold it together. Genul ăla de igălă, genul Huxi de igălă. The question is not about the individuals, genul Berry, what they can do, what they can provide. Igălă de ăștia de Handan, gen de ăștia de nu fac fraguri deloc. Experience as well. That's enough. You don't want to risk losing any AK-47s, would he? We'll rack up a couple more just for good measure. Okay, wow. On the cusp of this, aren't they? Ladies and gentlemen. They've used all their timeouts, though. Round of regulation. That's a good point, too. So Zeus can't chip in. He's going to sit here and hope that whatever call he's hearing come out of Woody's out right now. Crossing his arms as hard as he possibly can. Oh, that prey that he was kicking off this series with. He might need to do another one right now.
Okay. This is it. One defuse kit. It's on NAF. Keep track of that. Everybody else with armor, full belt to utility, the AWP for OC. All the goodies to close this now, Liquid, and take us to Ancient. Elige, no. Crosses does deliver, and it's on to Locul as well, taking down one of the hardest hitters from Fluxo to try and finish in regulation. Overtime would feel like a loss at this point. And so far, so good. An opening kill and the B defenders juggling util to delay. It feels like it's coming B. At least looking at that mini-map, Phelps is just going walkabout. Yukinda's going looking, a hard duel. Response from that fight. That's what you wanted to see. As Liquid fans surely sigh a huge sigh of relief that though it may have gone the distance, though it may have been awkward and uncomfortable, they can count on Nav, Mr. Consistent, to close it out with style. And with a safe pair of hands, we're off to Ancient. Boys, a hell of a comeback from Fluxo, a map they're supposed to be uncomfortable on, but a 9-6 half on that T side. Scuze, mă duc, începe City cu Real și trebuie să prim meciul. Vă mulțumesc frumos că ați stat alături de mine. Ne vedem mâine de la 12:30. Jucați-vă o hartă la clan ca să intrați în top-ul ăla pentru 5 cuțite, $1.000 plus 100.000 de face points. Doamne, să bată lichidul următoarea hartă. Vă pup și ne vedem mâine de la 12:20, că s-ar putea să joace Mihai sau oricum v-am spus story, dar ne vedem mâine de la 12. Bine să ne uităm.